În casa maimuțelor. Astfel, pe data de 13 ianuarie 1622, la Paris, domnul Jean-Baptiste Poquelin și soția sa Marie Poquelin, crez, și-au avut primul lor născut, un copil destul de firav. La 15 ianuarie, l-au botezat în biserica Saint-Eustache cu numele de Jean-Baptiste, în onoarea tatălui. Vecinii s-au grăbit să-l felicite pe Poquelin, iar în corporația tapițerilor s-a răspândit de îndată vestea că a apărut pe lume un nou tapițer, neguțător de mobilă. Orice arhitect, se știe, își are fanteziile lui. Pe frontoanele ascuțite ale agreabilei case cu 3 etaje, aflată la întretăierea străzilor Saint-Honoré și Vieux-Étuve, un arhitect din secolul al XV-lea plasase niște sculpturi în lemn înfățișând arbori și portocale. Pe ramurile simetric încolăcite se zbenguiau maimuțe care culegeau portocale. Se înțelege de la sine că parizienii, cu promptitudinea care îi caracterizează, porecliseră imobilul Casa Maimuțelor, iar comediantul Molière va plăti scump mai târziu maimuțele astea. Nu odată, binevoitorii au afirmat că nu-i nimic de mirare în cariera fiului mai mare al respectabilului domn Poquelin, un fiu care a devenit măscăriș de bâlci. Ce poți pretinde, în definitiv, de la cineva care a crescut în compania schimonoselelor maimuțelor? Cu toate acestea, comediantul nu s-a dezis ulterior de maimuțele copilăriei sale și deja afla pe panta a doua vieții, atunci când și-a proiectat blazonul, care nu se știe la ce o fi trebuit, a introdus în el pe amicele lui cu coadă ocrotitoarele casei părintești de odinioară. Casa aceasta era situată în cel mai zgomotos cartier negustoresc din centrul Parisului, în apropiere de Pont-Neuf. Era proprietatea, locuința și magazinul tapițerului regal Jean-Baptiste, tatăl. Cu trecerea anilor, tapițerul a mai obținut un titlu, cel de valet al maestății sale, regele Franței. Nu numai că a purtat cu cinste acest titlu, dar prin testament l-a trecut și fiului său mai mare, Jean-Baptiste. Mergea zvonul că Jean-Baptiste senior, în afară de negoțul de fotolii și tapete, se îndeletnicește și cu cămătăria. Personal, n-aș condamna pentru asta pe cineva a cărui profesie este comerțul. Dar limbile ascuțite afirmau că Poquelin, tatăl, pretindea procente cam pipărate pentru bani împrumutați și că dramaturgul Molière, atunci când l-a creat pe respingătorul Harpagon, ci că l-ar fi avut în vedere pe propriul său părinte. Harpagon este tocmai acel personaj care a încercat să bage pe gâtul unui client, căruia îi împrumutase bani, tot felul de vechituri și ciobee, inclusiv un crocodil burdușit cu paie. Momâia, după opinia avarului Harpagon, putea fi atârnată de plafon în chip de ornamentație interioară. Nu vreau să dau crezare balivernelor. Dramaturgul Molière nu a întinat memoria părintelor său, cu atât mai mult eu nu intenționez să o fac. Poquelin, tatăl, era un comerciant autentic, un reprezentant demn și cu vaza al onorabilei sale corporații. El negoța, așa că deasupra intrării în prăvălia maimuțelor flutura un steag onest care etala drept emblemă o maimuță. În prăvălia de la parterul, cam întunecos, plutea un miros de vopsele și de lână, în casa de bani sunau monezile, întreaga zi se perindau pe aici parizienii veniți să-și procure tapete și covoare. Poquelin, tatăl, era solicitat atât de burghezi cât și de aristocrați. Prin contrast, în atelierul cu ferestrele spre curte, praful se ridica în straturi groase, scaunele se îngrămădeau unul peste altul, peste tot se tăvăleau bucăți de furnir și piele, cupoane de stofă și mătase, iar prin haosul acesta se învârteau, băteau cu ciocanele, își zângăneau farfecele, calfele și uitenicii lui Poquelin. Încăperile de la primul etaj, mai sus de steagul cu maimuța, alcătuiau regatul mamei. Acolo răsuna tusea ei permanentă și foșnetul fustelor ei pe cercuri de fier. Marie Poquelin, născută Creze, era o femeie înstărită. În dulapurile ei se găseau rochii scumpe, cupoane de mătase florentină, ruforie din cele mai fine pânzeturi. În scrinuri
păstra coliere, brățări cu safire și raguri de perle, inele cu smaragd, ceasuri de aur și tacâmuri de argint. La rugăciune, degetele Mariei prefirau mătănii de sidef. Citea adesea Biblia și chiar, lucru pe care îl cred mai puțin plauzibil, operele lui Plutarh într-o traducere prescurtată. Era o femeie liniștită, binevoitoare și cultivată. Majoritatea strămoșilor Mariei fuseseră tapițeri, dar printre ei se mai strecuraseră și alte profesii, cum ar fi cea de muzician sau de avocat. Așadar, în încăperile de la etaj ale casei maimuțelor, hălăduia băiețelul Bălai cu buze groase. El era fiul cel mai mare al lui Jean-Baptiste. Cobora uneori în prăvălie sau în atelier, deranjând calfele și ucenicii de la lucru prin întrebările lui despre toate câte sunt pe lume. Lucrătorii făceau haz de bâlbâiala băiatului, dar îl îndrăgiseră. Alteori, rămâneau ore întregi la fereastră cu obrajii sprijiniți în pumn, cu ochii ațintiți în strada murdară și la forfota mulțimii pestrițe. Odată maică sa, trecând pe lângă el, l-a bătut ușurel pe umăr. Contemplatorule! Într-o bună zi, contemplatorul a fost înscris la o școală parohială. Acolo a învățat exact ce se putea învăța într-o astfel de școală, adică și-a însușit cele 4 operații de aritmetică, a început să citească binișor, să descifreze latina și a făcut cunoștință cu multe fapte demne de toată atenția rezumate în viețile sfinților. Așa se perindau anii, în tignă și bună de dispoziție. Poclăn, tatăl, se îmbogățea. În familia lui apăruseră deja 4 copii, când deodată în casa maimuțelor a intrat nenorocirea. În primăvara anului 1632, mama cea plăpândă s-a îmbolnăvit. Ochii ei au căpătat un licăr neliniștit și neliniștitor. Într-o singură lună a slăbit în așa hal, încât era greu de recunoscut, iar pe obrajii ei, întotdeauna palizi, se aprinseseră niște pete îngrijorătoare. Pe urmă, mama a început să scuipe sânge, iar în casa maimuțelor au început să sosească, călare pe asin, fel de medici cu tichii funeste. La 15 mai, contemplatorul cel bondoc hohotea de plâns, ștergându-și ochii cu pumnii murdari, și casa întreagă plângea împreună cu el. Marie Poclăn, din totdeauna potolită și tăcută, zăcea acum complet nemișcată, cu mâinile încrucișate la piept. După înmormântare, în toată casa s-a lăsat un fel de amurg permanent. Tatăl s-a cufundat în mâhnire și apatie, iar primul lui născut l-a surprins de câteva ori stând singur în întuneric și plângând amar. Contemplatorul se simțea cu totul copleșit și se învârtea fără niciun rost prin casa pustie. Pe urmă însă tatăl a pus capăt tristeții și a început să frecventeze asidu o oarecare familie Fleuret. Tot atunci, Jean-Baptiste, care împlinise deja 11 ani, a fost anunțat că va avea o mamă nouă. Nu mult după aceea, Catherine Fleuret, noua lui mamă, și-a făcut apariția în casa maimuțelor, care de altfel a fost curând părăsită, întrucât tatăl cumpărase un alt imobil pentru familia lui numeroasă. Capitolul 2. Povestea celor doi îndrăgostiți de teatru. Noul cămin al familiei Poclăn era situat chiar în Hale, locul de desfășurare al renumitului iarmaroc Saint-Germain. Și aici, întreprinzătorul tapițer regal și-a expus toate ispitele prăvăliei sale. În casa anterioară, gospodărea și năștea copii Marie Crezet. În cea nouă fusese înlocuită în toate funcțiile de Catherine Fleuret. Ce se poate spune despre femeia asta? După opinia mea, nimic. Nici de rău, nici de bine. Numai că, de vreme ce ea intrase în familie cu eticheta de mamă vitregă, mulți dintre cei care s-au interesat de viața eroului meu au afirmat că Jean-Baptiste Junior a avut parte de un trai greu pe timpul Caterinei, că aceasta era o mamă vitregă afurisită și că tocmai pe ea, sub numele de Belin, soția perfidă, a zugrăvit-o Molière în comedia Bolnavul închipuit. Eu cred că afirmațiile astea sunt false. Nu există niciun fel de dovezi după care să reiasă că Jean-Baptiste
ar fi fost obișnuit de Catherine și cu atât mai puțin nu există indicii precum că ea ar fi Belin. Catherine Fleuret a fost o soție de a doua cum se cade, care și-a îndeplinit cum se cuvine menirea pe pământ. I-a născut lui Poquelin la un an după nuntă o fetiță, Catherine, după alți doi pe Marguerite. Așadar, Jean-Baptiste a urmat cursurile școlii eparhiale și, la un moment dat, a terminat-o. Poquelin, tatăl, a decis că primul lui născut trebuie să-și lărgească orizontul și a poruncit să se inițieze în treburile prăvăliei. Astfel că Jean-Baptiste a început să măsoare stofele, să bată tapiseriile în cuișoare, să taie frunze la câini împreună cu ucenicii și calfele, iar în timpul liber să citească flenduroasa cărțulie a lui Plutarh, rămasă de la Marie Crezet. În acest moment, în lumina lumânărilor pe care le am în față, se deschide ușa și în cadrul ei apare un domn cu aspect burghez, în haine modeste, dar bine croite, cu perucă și cu bastonaj. Este un domn foarte vioi pentru vârsta lui, cu ochi scoditori și maniere alese. Prenumele lui este lui, numele de familie Crezet. Îl avem în față pe tatăl decedatei Marie, prin urmare lui Jean-Baptiste Junior îi vine bunic. Profesiunea domnului Crezet era tot cea de tapițer, ca și a ginerului său, cu deosebirea că, nefiind tapițer al curții regale, ci tapițer particular, își desfășura comerțul la iarmarocul din Saint-Germain. Locuia lângă Paris, la Saint-Quentin, unde avea o casă frumoasă prevăzută cu tot felul de acareturi. Duminicile, de regulă, familia Poquelin pleca la bunic, iar copiii Poquelin s-au ales cu amintiri foarte plăcute din aceste vizite. Tocmai acest bunic Crezet s-a împrietenit la cataramă cu tânărul Jean-Baptiste. Ce putea să-i lege atât de strâns pe bătrân și pe băiețandru? Vreun drăcușor? Da, tocmai asta îi lega. Pasiunea lor comună, rămasă un timp secretă pentru Poquelin tatăl și care i-a provocat curând o morocănoasă uimire. S-a dat în vileag faptul că bunicul și nepotul nu trăiesc o dragoste înfocată pentru teatru. În serile libere, când bunicul se afla la Paris, tapițerul bătrân și tapițerul adolescent, căzând la înțelegere printr-un enigmatic schimb de priviri, plecau împreună. Nu era nicio dificultate să le urmărești traseul. De obicei se îndreptau spre întretăierea străzilor Montconseil și Francais, unde în sala Hotel de Bourgogne dădeau reprezentații trupa regală. Onorabilul bunic Crezet avea relații solide printre membrii de vază ai unei societăți cu scopuri religioase, dar și comerciale. Societatea se intitula Frăția Patimilor Mântuitorului și poseda privilegiul de a reprezenta la Paris mistere. Ei îi se datora construcția hotelului Bourgogne, dar încă pe timpul adolescentului Jean-Baptiste nu se mai organizau spectacole misteriale. Hotel de Bourgogne era închiriat diferitelor trupe de comedianți. Așa sunt lucrurile, bunicul lui Crezet apela la mai mare frăției și respectatului tapițer, precum și nepotului său, li se acordau gratuit locuri în loje. În teatrul Hotel de Bourgogne, al cărui prim actor era pe atunci vestitul Bellerose, se jucau tragedii, tragicomedii, pastorale și farse. Cel mai remarcabil dramaturg al teatrului era socotit Jean de Rotrou, mare admirator al dramaturgiei spaniole. Bunicul lui Crezet îi furniza mari satisfacții interpretarea lui Bellerose, iar nepotul îl aplauda, desigur, alături de bunicul său. Infinit mai mult decât tragediile în care apărea Bellerose, nepotului îi plăceau însă farsele puse în scenă la Hotel de Bourgogne, farse grosolane și pline de haz. Împrumutate, în marea lor majoritate, de la italieni, ele își găsiseră la Paris interpreți admirabili care jonglau degajat cu textele comice pline de aluzii politice. Da, spre nefericirea lui Poquelin tatăl, bunicul Crezet i-a arătat lui Jean-Baptiste drumul spre Hotel de Bourgogne. Împreună cu bunicul, pe când mai era un copilandru, împreună cu diversi camarazi, mai târziu, Jean-Baptiste a izbutit să vadă pe scena hotelului Bourgogne o serie întreagă de spectacole remarcabile.
Faimosul Gros Guillaume, interpretând roluri de farsă, îl cucerise pe Jean-Baptiste cu bereta lui roșie, teșită pe cap, cu jacheta albă care abia îi cuprindea pântecele uriaș. O altă celebritate a timpului, Gaultier Gorghil, îmbrăcat într-un camizol negru, cu mâneci roșii, purtând niște ochelari uriași și un baston, făcea praf deopotrivă cu Gros Guillaume, publicul de la Hotel de Bourgogne. Îl sedusese pe Jean-Baptiste și Turlupin, inepuizabil în inventarea a tot felul de trucuri, precum și Ellison, interpretând roluri de babe ridicole. Sub ochii lui Jean-Baptiste, în decurs de câțiva ani, au evoluat în rotire de carusel, cu figurile mânjite cu făină și vopsele, ori acoperite de măști, doctori pedanți, bătrâni avari, capitani lăudăroși și fricoși nevoie mare. În cascadele de râs ale publicului, soțiile flusturatice își înșelau caragioșii de soți bătrâni și cicălitori, cu metrele pețitoare trâncăneau ca niște coțofene. Servitori vicleni, sprinteni ca puful păpădiei, îi duceau de nas pe moșnegii Gorgibus, boșorogii erau bătuți cu bastoanele și vârâți în saci, iar pereții hotelului Bourgogne se cutremurau de hohotele francezilor. După ce au văzut tot ce se putea vedea la Hotel de Bourgogne, cei doi tapițeri, obsedați de teatru, au migrat spre alt teatru mare, La Marais. Aici era împărăția tragediei, în care se impusese cunoscutul actor Mondor, precum și a comediei de înaltă ținută, ale cărei inegalabile modele fuseseră create de renumitul dramaturg al timpului Pierre Corneille. Nepotul lui Ludovic Creze fusese scufundat alternativ în două ape. Cea a teatrului Bourgogne era colorată ca un cocoș indian, iar în tragedii Beleroz era dulceac și gingaș. El își rostogolea ochii, pe urmă îi ațintea în depărtări necunoscute spectatorilor, își flutura grațios pălăria și își recita monologurile cu un glas modulat de gemete și tremolouri, așa încât nu se putea înțelege prea bine dacă vorbește sau cântă. Dincolo, pe scena mare, Mondori zguduia sala cu vocea lui magnifică și tunătoare și murea în horcăituri teribile. Băiețandrul se înapoia acasă cu o strălucire febrilă în ochi, iar noaptea îi apăreau în vis bufonii Alisson, Jacquemin Jadot, Philippin și Jodelin. Și asta nu era încă totul. Hotelul Bourgogne și Teatrul Mare nu epuizau nici pe departe apetitul spiritual al celor doi, bolnavi de nevindecabilă pasiune teatrală. Pe Pont-Neuf și în sectorul halelor, comerțul se desfășura cu frenezie. Parisul se îngrășa de pe urma lui, se dichisea, se răspândea în toate direcțiile. Împrăvăli și pe străzi, viața clocotea atât de năvalnic, încât îți țiuiau urechile și ți se împăienjeneau vederile. Iar atunci când iar Marocul Saint-Germain își ridica barăcile, Babilonia era desăvârșită. Țipete, gălăgie și glodul atotputernic. Mon Dieu, mon Dieu, a exclamat contemplând iar Marocul poetul Chung Scaron. Ce de glod răspândesc pretutindeni fundăturile acestea neobișnuite cu izmenele. Ziua întreagă se perindă, se îmbulzesc, se îmbrâncesc unii pe alții. Negustorii și frumoasele negustorese. În frizerii se tunde, se săpunește, se scot măsele. În furnicarul acesta, printre pietoni, circulă cai. Pe asin, trec cu aer important doctorii asemănători unor corbi de rău augur. Mușchetarii regelui, afișând pe dolmane săgețile de aur ale devizelor, galopează cu enfază. Capitala lumii înfulecă, bea, face negoț, se umflă, crește cât poate. Ei, voi funduri neobișnuite cu izmenele, veniți de grabă la Pont-Neuf. Priviți, se ridică iarăși pereții barăcilor cu măscărici, se împodobesc cu cuvoare. Cine țiuie ca un fluier? E crainicul. Nu întârziați, domnilor, reprezentația începe imediat. Nu pierdeți ocazia. Numai la noi, nicăieri altundeva, se pot vedea extraordinarele marionete ale domnului Brioche. Iată-le, se leagănă pe podium, alternate de sfori. Înăuntru,
veți mai putea admira geniala maimuță savantă a domnului Fagotin. În barăcile de pe Pont-Neuf se instalează doctorii fără cabinet, smulgătorii de măsele stricate, tăietorii de bătături și șpițerii șarlatani. Ei vând mulțimii panacee, leacuri pentru toate bolile și, în scopul de a atrage atenția asupra dughenei lor, cad la învoială cu actorii vagabonzi, iar uneori și cu actori angajați la un teatru stabil. Se dau spectacole întregi pentru ridicarea în slavă a miraculoaselor leacuri. Au loc procesiuni solemne, comedianții cu obrajii vopsiți, împopotonați, cu felurite bijuterii dubioase, procurate de pe la casele de amanet, răgnesc cât îi țin gura, făcând reclama produselor farmaceutice. Puștimea se ține în cârduri după ei, fluierând, țipând, chicotind, bătându-se printre picioarele cailor, întețind zarva și haosul. Lărmuiește Pont-Neuf. Urechea mea surprinde momentul când în hărmălaia ta se înfiripă, prinde viață, dintr-un tată șarlatan și o mamă actriță, comedia franceză. La naștere, ea scoate țipete stridente și chipul ei, vulgar deocamdată, e mânjit cu făină. Așa s-a făcut cunoscut în tot Parisul un oarecare Christophe Contoji. Misteriosul și formidabilul Christophe a angajat o trupă întreagă și a organizat spectacole cu polichinelli, asigurându-și astfel de minune vânzarea unui medicament a toate vindecător, botezat Orvietan. Toată Franța de vei colinda, leac mai bun nu vei afla. Orvietan, Orvietan, cumpărați pentru un an. Bufonii, complet răgușiți sub măștile lor țipători colorate, jură pe toți sfinții că nu există pe lume boală care să nu poată fi vindecată cu fabulosul Orvietan. Vindică de oftică, de ciumă și de râie. Pe lângă baraca măscăricilor trece călare un mușchetar. Armăsarul lui de rasă își rostogolește ochii însângerați, șuvițele de spumă se scurg de pe zăbală. Necunoscuții în izmene îi taie drumul, se agață de șaua împodobită cu pistoale. În baraca lui Christophe se pornesc urletele: prea stimate capitan, cumpărați Orvietan. Lua varciuma, în lături, strigă incorrigibilul mușchetar. Dați-mi, roguvă, o cutie cu Orvietan, se hotărăște un zganarel din mulțime, sedus de reclama surzitoare. Cât costă? Domnul meu, îi răspunde vicleanul Christophe, Orvietanul este un medicament de neprețuit. Mă simt pur și simplu jenat să vă cer bani. O, domnule, insistă zganarel, înțeleg prea bine că nu mi-ar ajunge tot aurul Parisului pentru a cumpăra o cutioară, dar, la rândul meu, mă jenez să primesc pe gratis lacul tămăduitor. Așa că luați, vă rog, 30 de sou și dați-mi restul cuvenit. Peste Paris coboară o seară albastră, se aprind luminile. În barăcile cu măscărici ard candele în formă de cruce, în ele se topesc lumânări de ceară, făcliile își împletesc fumegarea șerpuitoare. Zganarel se grăbește spre casă pe strada Saint-Denis. Este tras de veșminte, implorat, conjurat să cumpere contra otrava oricăror otrăvuri de pe lume. Lărmuiește Pont-Neuf. Iată, prin furnicarul de oameni își fac loc cu greutate două persoane. Onorabilul bunic și tânărul lui prieten care poartă un guler gofrat. Și nimeni nu bănuiește, nici măcar actorii de pe podiumul, cine anume este adus la reprezentația de bâlci. Lui Jodelet, de la Hotel de Bourgogne, nu-i poate trece prin minte că va veni o zi când va juca în trupa acestui adolescent. Pierre Corneille nu întrevede că, la o vârstă respectabilă, ajuns treptat la o stare materială precară, va fi fericit când acest băiețandru îi va accepta piesele și va plăti pentru ele bani grei. Nu mai aruncăm o privire și în baraca următoare? Întrebă rugător și politicos nepotul. Bunicul ezită, s-a făcut târziu. Totuși nu rezistă. Fie ce-o fi, să intrăm și aici. În următoarea baracă, un scamator demonstrează o îndemânare de invidiat. Învârte o pălărie, o pliază într-un mod curios, o mototolește, o prinde din zbor pe nevăzute. Pe Pont-Neuf sclipesc luminile, felinarele splutesc prin tot orașul în mâinile trecătorilor, iar peste toate
persistă strigătul Olvietan. Și e foarte posibil ca în seara aceasta, pe strada Saint-Denis, să se joace finalul uneia din viitoarele comedii molierești. În timpul cât acest Sganarelle sau Gorgibus era plecat să procure Olvietanul, prin care spera să o vindece pe fiica sa Lucind de iubirea lui Clitandre sau Cleont, bineînțeles că, numita Lucind, a șters putina cu Clitandre al ei, ba chiar s-a măritat cu el în toată legea. Gorgibus era furios. A fost tras pe sfoară. Împăiat ca o becațănă tângă. Zvârle în slujnică blestematul de Olvietan. Amestecă blestemă. Dar își fac apariția viors prin țare, valetul șampan întuiește zglobiu, lui Sganarelle nu-i mai rămâne decât să se împace cu faptele consumate. Iar Molière va scrie un final fericit de seară veselă cu felinare aprinse. Lărmuiește Pont-Neuf. Capitolul 3. Nu cumva bunicul are nevoie de Olvietan? Într-una din seri, Creze și nepotul lui s-au întors acasă plini de însuflețire și, ca de obicei, întrucâtva misterioși. Poquelin, tatăl, se odihnea într-un fotoliu după o zi de muncă. Se interesă unde a fost bunicul cu nepotul lui preferat. Desigur, la spectacolul de la Hôtel de Bourgogne. De ce îl duceți așa de des la teatru în ultima vreme? Sper că nu aveți intenția să faceți din el un comediant. Bunicul și-a pus pălăria pe comodă și a potrivit bastonul în colțul camerei, a mai tăcut o vreme, apoi a rostit: unde n-ar da domnul să devină un actor de talea lui Bellerose? Tapițerul regal a rămas cu gura căscată. Revenindu-și, a dorit să afle: bunicul vorbește serios? Întrucât Creze tăcea mâlc, Poquelin a început să dezvolte el însuși subiectul abordat pe tonul cel mai sarcastic posibil. Dacă, după opinia lui Ludovic Creze, e cu putință să năzuie spre cariera lui Bellerose, atunci de ce să nu duci treaba până la capăt? Poți să pășești pe urmele lui Alisson, care se scălămbăie pe scenă, întruchipând pentru desfătarea unor persoane onorabile tot felul de negustorese zaharisite și ridicole. Păi de ce, la o adică, nu ți-ai mânji fizionomia cu porcăria aceea și nu ți-ai lipit niște mustăți oribile, așa cum face Jodelet de pildă? În general, poți începe de îndată să faci pe nebunul, în loc să te ocupi de o îndeletnicire serioasă. Căci, în definitiv, cetățenii acestui oraș plătesc pentru schimonoselele astea câte 15 sou de căciulă. Ei da, iată o carieră strălucită pentru fiul cel mare al tapițerului regal, cunoscut, slavă Domnului, de întregul Paris. Nici vorbă, ar fi un prilej de bucurie nemaipomenită pentru toți vecinii și pentru cei din Breaslă dacă Baptiste Poquelin Junior, căruia i s-a transmis prin testament funcția de valet al maestății sale, s-ar urca pe podiumul de bâlci. Întreaga corporație a tapițerilor parizieni s-ar tăvăli de râs, s-ar ține cu mâinile de burtă. Dați-mi voie, a intervenit Creze calm, după dumneavoastră reiese că teatrul ar trebui să dispară. S-a clarificat însă că, din cuvintele lui Poquelin, nu reieșea o astfel de concluzie. Teatrul trebuie să-și continue existența. El este apreciat de maestatea sa, de domnul viață lungă și înfloritoare. Se știe că trupa de la Hôtel de Bourgogne a fost distinsă cu titlul înalt regal. Toate astea sunt admirabile. El însuși, Poquelin, se duce cu plăcere duminica la teatru. Numai că ar dori să fie bine înțeles. Teatrul este cel care există pentru Jean-Baptiste Poquelin și nici de cum invers. Mestecând pâine prăjită și sorbindu-și vinul, Poquelin continua să-și bată joc de bunicul Creze. Căci putem merge mai departe. Dacă nu-i posibil să fie angajat în trupa regală, deoarece la urma urmei nu oricine, domnii mei, poate deveni un Bellerose, costumele căruia, spun oamenii, s-ar ridica la prețul de 20.000 de livre, atunci de ce să nu încerci soluția cu scenele din Iarmaroc? Poți să debitezi de pe scândurile alea fel de anecdote scabroase, să faci tot felul de gesturi echivoce. De ce nu? De ce nu? Toată strada te va arăta mai apoi cu degetul. Scuzele mele, desigur, glumesc, o închise Poquelin.
că doar și dumneavoastră ați glumit, nu-i așa? Nu se poate spune cu siguranță dacă bunicul glumise, la fel cum nu se poate ști ce gândea în timpul monologurilor paterne tânărul Jean-Baptiste. Ciudată ființă mai sunt și creze ăștia, se frământa tapițerul în așternutul lui. Să spui în fața băiatului asemenea enormități este inadmisibil. Iar eu ar fi trebuit să-i declar bunicului în față că toate afirmațiile lui nu sunt decât niște prostii. Somnul nu vrea să vină. Tapițerul și valetul regal stă cu ochii ațintiți în bezna nopții. Toți cei din familia Creze au fost cam suciți. Răposata, prima lui soție, avea și ea felurite fantaxii și se dădea în vânt după teatru. Bine, da, diavolul ăsta bătrân are 60 de ani bătuți pe muche. Pe cuvânt de onoare, e un caragioslâc fără asemănare. Bunicul ar trebui să-și administreze Orvietan, alminteri foarte curând o să cadă în mintea copiilor. Griji, prăvălia, insomnie. Capitolul 4. Nu oricui îi place să fie tapițer. Vă mărturisesc, simt că mă cuprinde mila de bietul Poquelin. Ce năpastă pe capul lui, dacă stăm să ne gândim. În 1636 îi moare și a doua soție. Din nou Poquelin, tatăl, stă într-o izolare sepulcrală. Are acum 6 copii și prăvălia de condus și de pus pe picioare, toată hoarda. A rămas singur pentru totdeauna singur, că doar pentru a 3-a oară nu se mai căsătorește. Și cum o nenorocire nu vine niciodată singură, cam pe timpul decesului Catherine Fleuret, se petrecea ceva ciudat și cu primul născut al lui Poquelin. Băiatul acesta de 15 ani o luase razna de-a binelea. Da, continua să lucreze în prăvălie, că ar fi leneș nu te puteai plânge. Dar tot timpul se răsucea ca o giruietă, Doamne ferește, în direcția Pont-Neuf. Slăbise vizibil, rămânea ore întregi la fereastră, absorbit de spectacolul străzii, deși ce Dumnezeu putea el să vadă pe strada asta atât de nou și de interesant. Își pierduse complet apetitul și buna dispoziție. În sfârșit, o discuție serioasă n-a mai putut fi evitată. Spune-mi, băiete, ce se petrece cu tine?" I s-a adresat rugător Poquelin tatăl și a adăugat cu voce surdă. Nu cumva a dat o boală peste tine?" Jean-Baptiste și-a fixat privirile pe vârfurile boante ale pantofilor lui și n-a scos niciun cuvânt. Mare necaz am din partea voastră," a oftat sărmanul văduv. Ce să mă fac cu voi, copiii mei? Nu mă mai perpeli atâta. Mărturisește părintelui tău ce ai pe suflet." Atunci Baptiste și-a ridicat ochii la tatăl lui, pe urmă și-a îndreptat către fereastră și a glăsuit, "Nu vreau să fiu tapițer." S-a mai gândit puțin și, probabil hotărându-se să taie nodul dintr-o lovitură, a adăugat, "Simt o adâncă repulsie pentru meseria asta." Iarăși s-a gândit și a completat, "Urăsc prăvălia." Și, ca să-și doboare tatăl definitiv, a suplimentat, "din toată inima și din tot sufletul." După care a căzut din nou în muțenie. Expresia feței lui devenise tâmpă. Propriu-zis, nu știa la ce să se aștepte. Era posibil, bineînțeles, să se aleagă cu o scatoalcă zdravănă, dar nu s-a ales. A urmat o pauză foarte lungă. Ce poate fi de ajutor într-o asemenea situație problematică? Bătaia? Nu. Cu bătaia nu faci nimic într-un astfel de caz. Ce să-i spui fiului tău? Că e un imbecil? Da, stă în fața ta ca un dulap. Are un chip idiot în acest moment. Dar ochii nu par a fi ai unui prost și au în ei o sclipire ca ai Mariei Creze. Nu-i place deci prăvălia. Poate că e numai părelnic. E doar un băiețandru și la anii ăștia e cam hazardat să afirme așa de categoric ce-ți place și ce nu-ți place. Poate că, pur și simplu, e o stare de oboseală. Dar, Doamne, el însuși, tatăl, a obosit de-a binele și nu poate spera de nicăieri la vreun ajutor. A încărunțit de atâtea griji și frământări. Ce vrea să faci? L-a întrebat tatăl. Să învăț, a răspuns Baptiste. În momentul acela, în ușă, a auzit o bătaie ușoară de baston
și în amurgul camerei a intrat Louise Trezé. Poftim, a exclamat tatăl, arătând spre gulerașul plisat. Tânărul pe care l-aveți în fața ochilor, să-mi fie îngăduit să vă aduc la cunoștință, refuză să mă ajute la treburile prăvăliei și intenționează să învețe. Bunicul a început să vorbească. Prudent, insinuant, a spus că totul se va rezolva cum nu se poate mai bine. Dacă tânărul tânjește, trebuie luate unele măsuri. Tocmai, dar ce fel de măsuri? A ținut să precizeze tatăl. În fond, de ce nu i-ați permite să învețe? A întrebat înseninat bunicul. Dați-mi voie, a terminat doar școala parohială. Ce poate să însemne o școală parohială? A replicat bunicul. Băiatul nostru este extrem de dotat și... Jean-Baptiste, ieși din cameră, vreau să discut cu bunicul. Jean-Baptiste a ieșit, iar între Creze și Poquelin a avut loc o discuție foarte serioasă. N-am să mă apuc acum să vă redau. Mă limitez să exclam, luminoasă fie memoria lui Ludovic Creze. Capitolul 5. Într-o slava veșnică a celui de sus. Renumitul colegiu Clermont din Paris, ulterior devenit liceul Ludovic cel Mare, evident nu se putea compara cu modesta școală parohială. Colegiul era condus și îndrumat de puternicul ordin al lui Iisus, iar canonicii iezuiți puseseră la cale toate treburile, trebuie să o spunem, de-a dreptul excepțional. Într-o slavă veșnică a celui de sus, ca tot ce făceau ei pe pământ. În acest colegiu, condus de un rector, prelatul Iacobus Dine, erau instruiți circa 2000 de elevi din clasa nobililor și din cea burgheză. Vreo 300 de elevi erau interni, iar restul externi. Ordinul iezuiților educa floarea tineretului francez. Prelații profesori predau elevilor cursuri de istorie, literatură antică, științe juridice, chimie și fizică, religie și filozofie, limba greacă. Cât despre limba latină, nici nu mai e nevoie să insistăm. Liceiștii Clermontului nu numai că citeau și studiau neîntrerupt autorii latini, dar erau obligați ca și în timpul recreațiilor să converseze între ei în latinește. Deduceți și dumneavoastră singur că în aceste condiții poți ajunge să stăpânești la perfecție această limbă fundamentală pentru omenire. Programa prevedea și ore speciale pentru dans. În alte ore răsuna zângănii de săbii. Tinerii francezi învățau arta mânuirii armelor pentru ca pe câmpul de luptă, în formațiuni militare, să apere onoarea regelui Franței, iar în încăierările particulare, onoarea personală. În timpul festivităților, liceiștii, interniști, jucau piesele autorilor Romei antice cu precădere ale lui Publius Terentius și Seneca. Iată în ce institut de învățământ și-a dat nepotul Ludovic Creze. Poquelin, tatăl, nu avea niciun motiv să se plângă că fiul său, viitor valet regal, ar fi nimerit într-o societate necorespunzătoare. Catalogele Clermontului etalau o cantitate remarcabilă de nume răsunătoare, cele mai înalte familii nobiliare își educau copiii în acest liceu. În timpul cât Poquelin urma cursurile secției reale ca extern, la liceul Clermont învățau 3 prinți, dintre care unul era Armand de Bourbon, chiar prințul de Conti în persoană. Al doilea, fiind fratele bun al unui alt Bourbon, Ludovic de Condé, iar al treilea era ducele d'Enghien, supranumit mai târziu Mărețul. Cu alte cuvinte, Poquelin învăța împreună cu posesorii sângelui regal. Fie și numai din asta, se poate deduce că procesul de predare și instruire era bine pus la punct la colegiul Clermont. Se impune lămurirea privitoare la faptul că tinerii cu sânge albastru erau separați de fiii burghezilor bogați, printre care se număra și Jean-Baptiste. Prinții și marchizii erau internii liceului, își aveau servitorii personali, profesorii personali, ore speciale pentru studiu, precum și săli aparte de clasă. În afară de asta, trebuie să precizăm că prințul de Conti, cel care va juca ulterior un rol important în timpul hălăduielilor neliniștitului meu erou, avea 7 ani mai puțin decât acesta, intrase abia în prima clasă a liceului și, firește,
nu s-a întâlnit niciodată cu Poquelin. Așadar, Poquelin junior se cufundase în studiul lui Plot, Terențiu și Lucrețiu. Conform regulamentului, își lăsase plete până la umăr și își freca pantalonii de băncile clasei clermonteze, burdușindu-și capul cu latineasca. Prăvălia de tapete se învăluia în cețuri. O altă lume își deschisese porțile în fața eroului nostru. Se vede că așa e scris de sus, bombănea Poquelin tatăl înainte de a adormi. Ce să fac? Am să transmit negustoria celui de-al doilea fiu, întrucât primul meu născut e posibil să devină avocat, notar sau cine știe, poate că și altceva. E interesant de știut, murise oare pasiunea adolescentină pentru teatru și sufletul scolasticului baptist? Ei bine, nici de cum. Smulgându-se în orele libere din menghina latinească, ca și mai înainte, își îndrepta pașii spre Pont-Neuf și spre sălile de teatru, nemai întovărășindu-se cu bunicul, ci cu amici de colegiu, puțin la număr. Iar în anii de colegiu, Baptiste a studiat metodic atât repertoriul teatrului Marais, cât și pe cel de la Hôtel de Bourgogne. A văzut piesele lui Pierre Corneille, Văduva, Piața Regală, Galeria Palatului, precum și renumitul Cid, care îl fericise pe autor cu o glorie strălucitoare, dar și cu invidia confraților de pană. Și asta e încă puțin. Spre sfârșitul liceului, Jean-Baptiste învățase să pătrundă nu numai în parterul sau lojile teatrului, dar și în culise, și tocmai acolo i-a fost sortită una dintre cele mai importante cunoștințe din viața sa. Era vorba de o femeie. Se numea Madeleine Béjart, era actriță și fusese angajată o vreme la Teatrul Mare. Madeleine avea părul roșcat, un fel de a se purta încântător și, după recunoașterea unanimă, era dăruită cu un mare și autentic talent. Admiratoare înflăcărată a dramaturgului Rotrou, Madeleine era inteligentă, avea finețe și gust și, în afară de asta, ceea ce reprezenta, desigur, o adevărată raritate pe atunci, poseda o cultură literară aleasă și scria ea însăși versuri. De aceea, nu-i nimic de mirare în faptul că fermecătoarea actriță pariziană îl subjugase cu desăvârșire pe clermontezul, care avea cu 4 ani mai puțin decât ea. Demn de interes este faptul că Madeleine îl răsplătea pe Jean-Baptiste prin reciprocitate. Dar să revenim la cursurile Colegiului Clermont, care se desfășurau timp de 5 ani, încheindu-se cu studierea filozofiei, drept încununare, ca să spunem așa. Toți acești 5 ani, Jean-Baptiste a învățat conștiincios, rupându-și însă timp și pentru frecventarea teatrelor. A devenit eroul meu în acest colegiu un om cultivat? În ceea ce mă privește, presupun că în nicio instituție de învățământ nu poți deveni un om cultivat. Dar în orice instituție de învățământ bine organizată, poți deveni un om disciplinat, dobândind o deprindere care îți va fi de folos în viitor, când, în afara pereților instituției de învățământ, te ocupi de cultivarea propriului tău spirit. Da, Colegiul Clermont l-a disciplinat pe Jean-Baptiste, l-a învățat să respecte științele și i-a deschis ușa spre ele. Când a terminat colegiul, și l-a terminat precis în 1639, în capul lui nu se mai găsea tocătura parohială. Mintea era șnuruită, cum spune Mefistofeles, după modelul cizmelor spaniolești. În timpul studiilor, Poquelin se împrietenise și îl vizita adesea pe un oarecare Chapelle, fiul nelegitim al unui important funcționar din finanțe și totodată posesorul unei averi considerabile, Lullier. În anul când clermontezii noștri își terminau studiile, în casa lui Lullier apăruse și se instalase ca oaspete drag o persoană cu totul remarcabilă. Numele său era Pierre Gassendi. Profesorul Gassendi, un provençal, poseda o cultură solidă. Cunoștințele lui ar fi ajuns pentru 10 oameni. Era profesor de retorică, foarte bun istoric, filozof apreciat, fizician și matematician. Volumul informației lui, fie și numai în domeniul matematicii, era atât de impunător încât i s-a propus o catedră la Colegiul Regal. Dar, repetăm, nu numai matematica constituia bagajul intelectual al său. Mintea ascuțită,
pururi scoditoare, își începuse studiile prin abordarea celui mai vestit filozof al antichității, peripateticul Aristotel. După ce l-a studiat total, l-a detestat în aceeași măsură. Apoi, făcând cunoștință cu sublima erezie a polonezului Nicolaus Copernic, cel care dăduse în vileagă întregii lumi absurditatea celor vechi de a considera Pământul drept centrul imobil al Universului, Pierre Gassendi s-a îndrăgostit cu toată puterea inimii de Copernic. Era fermecat de marele gânditor Giordano Bruno, cel care în 1600 fusese ars pe rug pentru cutezanța de a susține că Universul este infinit și că în el există multe lumi. Gassendi era cucerat definitiv de genialul fizician Galileo Galilei, cel care fusese silit să se dezică cu mâna pe Evanghelie de convingerea sa profundă cu privire la faptul că Pământul se rotește. Toți cei care găseau în ei forța de a ataca învățătura lui Aristotel sau a filozofilor scolastici ulteriori, își aflau în Gassendi cel mai fidel complice. Gassendi studiase de minune pe francezul Pierre de la Ramée, unul dintre fervenți oponenți al lui Aristotel, care își aflase sfârșitul în timpul nopții vartolomeice. Îl înțelegea și admira pe spaniolul Juan-Louis Vivet, care pusese la cale o răfoială cu filozofia scolastică, și pe englezul Francis Bacon, baron de Verulam, a cărui operă, Marea Renaștere, contradicea pe Aristotel. Și câți alți gânditori pe care nu-i mai poți enumera erau tovarăși de idei ai lui Gassendi. Profesorul era prin natura sa un spirit inovator, adora claritatea și simplitatea de gândire, credea nemărginit în experiență și respecta experimentul. Toate acestea erau căptușite cu granitul propriului sistem filozofic, extras din aceeași antichitate de la filozoficul Epicur, care trăise cam cu vreo 300 de ani înaintea erei noastre. Dacă înțeleptului Epicurii s-ar fi pus întrebarea, care este formula învățăturii tale? Este de presupus ca răspunsul lui să fi sunat astfel. Spre ce năzuiește orice ființă vie? Orice ființă vie năzuiește spre obținerea satisfacției. De ce? Pentru că satisfacția constituie valoarea supremă. Trăiți, deci, cu înțelepciune, năzuiți tenatice spre satisfacție. Formula lui Epicuri a mers la inimă lui Pierre Gassendi și cu trecerea timpului a ajuns să elaboreze o soluție proprie. Singurul lucru adânc înrădăcinat în oameni, spunea profesorul elevilor lui, ciupindu-și bărbuța ascuțită de savant, este iubirea pentru propria persoană. Țelul vieții oricărui om este fericirea. Din ce elemente se alcătuiește fericirea? Chestiona filozoful și ochii lui scăpărau scântei. Numai din două, domnii mei, numai din două. Un suflet senin și un corp sănătos. Despre felul cum poate fi ocrotită și păstrată sănătatea, vă puteți informa la orice doctor bun. Iar despre modul cum se poate obține liniștea sufletească, am să vă spun eu. Nu comiteți crime, copiii mei. Atunci nu veți avea parte nici de căință, nici de mustrări de conștiință și regrete, căci numai acestea îi fac pe oameni nefericiți. Epicureanul Gassendi își începuse cariera științifică prin publicarea unui opus masiv în care demonstra inutilitatea totală a astronomiei și fizice aristotelice și apăra teoria aceluiași Copernic, despre care v-am vorbit mai sus. Numai că această operă extrem de interesantă a rămas neterminată. Dacă profesorul ar fi fost chestionat asupra cauzei acestei stări de fapt, am motive serioase să bănuiesc că răspunsul lui ar fi fost foarte asemănător cu cel dat de Crisal, eroul uneia din viitoarele comedii ale lui Molière, adresat Filamintei, o femeie din calea afară de savantă. Ba, trupul meu sunt eu însumi și îl îngrijesc cum pot. Din parte-mi, fie o zdreanță, dar are întâietate. Eu nu doresc să stau în temniță, domnii mei, din cauza lui Aristotel, ar fi precizat Gassendi. Și la drept vorbind, dacă această biată zdreanță, trupul dumneavoastră, ar fi azvârlit în temniță, întrebarea este ce s-ar mai alege din spiritul dumneavoastră filozofic.
Într-un cuvânt, Gassendi se oprise la timp, renunțând la terminarea studiului despre Aristotel și ocupându-se de alte cercetări științifice. Epicureanul iubea prea mult viața, iar decretul Parlamentului parizian din 1624 era încă foarte actual. Chestiunea consta în felul că, în toate facultățile și academiile acelui timp, Aristotel era, dacă ne putem exprima astfel, canonizat, iar în decretul parlamentar se vorbea într-un mod câtuși de puțin echivoc despre condamnarea la moarte a persoanelor care ar îndrăzni să defăimeze pe Aristotel ori pe continuatorii lui. Așadar, după ce ocolise marile neplăceri, după ce făcuse un voiaj prin Belgia și Olanda și scrisese o serie de lucrări importante, Gassendi se afla la Paris, în casa lui Lullier, un vechi prieten. Lullier era inteligent, așa că a adresat profesorului rugămintea de a se ocupa, în particular, de formația științifică a fiului său, Chapelle. Și cum Lullier era nu numai inteligent, ci și o natură generoasă, i-a permis lui Chapelle să alcătuiască o grupă întreagă de tineri cu care să audieze împreună cursurile lui Gassendi. În grup intraseră Chapelle, Jean-Baptiste al nostru, apoi un oarecare Bernier, un tânăr cu serioase înclinații spre științele naturii, care ulterior a devenit un renumit explorator al Orientului și a fost supranumit la Paris Marele Mogol, și, în sfârșit, un personaj absolut original în compania constituită. Mai vârstnic decât ceilalți, nu studia la Colegiul Clermont, ci era ofițer de gardă, de curând rănit pe câmpul de luptă, fiind totodată chefliu, duelist, ironisit, Don Juan și debutase deja notabil în dramaturgie. Încă din timpul când acesta învăța la clasa de retorică din orașul Beauvais, compusese o piesă interesantă, Pedantul păcălit, în care îl înfățișase pe directorul lui, Jean Gragier. Ofițerul de gardă se numea Cyrano de Bergerac. Așadar, întreaga companie instalată în luxoasa locuința a lui Lullier sorbea discursurile înflăcărate a lui Pierre Gassendi. Iată cine l-a șlefuit pe eroul meu. El, acest provensal cu fața brăzdată adânc de pasiuni. De la el a primit moștenire Jean-Baptiste, filozofia triumfătoare a lui Epicur și o multitudine de cunoștințe solide în domeniul științelor naturii. Gassendi, la lumina încântătoarelor lumânări de ceară, i-a cultivat iubirea pentru raționamente clare și exacte, ura față de scolastică, respectul pentru experiență, dispreț față de falsitate, afectare și prețiozitate. Veni și momentul când atât colegiul Clermont cât și lecțiile lui Gassendi au luat sfârșit. Eroul meu devenise matur. Fă efortul de a pleca la Orléans, l-a îndrumat Poquelin, tatăl, pe proaspătul absolvent al colegiului Clermont, și de a susține examenul la facultatea de juridică. Dobândește-ți un titlu științific. Dă-ți silința și nu mă supăra cu vreun eșec, întrucât am cheltuit cu tine o groază de parală. Așa că Jean-Baptiste a plecat la Orléans pentru a căpăta diploma de jurist. Nu cunosc prea bine cât timp anume a petrecut eroul meu acolo. După cât se pare, asta s-a întâmplat pe la începutul anului 1641. Unul dintre nenumărații detractori care l-au urât pe eroul meu a afirmat, după trecerea multor ani, că la Orléans orice măgar poate căpăta un titlu științific, cu condiția ca măgarul să aibă totuși bani. Totuși e un adevăr. Măgarului nu îi se acordă titluri științifice, iar eroul meu nu semăna câtuși de puțin cu acest patruped. Cei drept, niște tineri foarte exuberanți care s-au dus la Orléans să dea examene, povesteau că, cică ar fi sosit la universitate noaptea târziu, i-ar fi trezit din somn pe profesori și aceștia, căscând și întinzându-și mădularele, și-au pus peste soioasele scufii de noapte bonetele lor universitare și tot atunci i-au examinat pe pretendenți, acordându-le titluri științifice. E perfect posibil însă ca tinerii respectivi să fi spus minciuni gogonate. Oricum ar fi stat lucrurile la Orléans, se știe precis că titlul de licențiat în drept a fost obținut de Jean-Baptiste. Așadar,
nu mai există băiețandrul cu guleraș plisat și nici scolasticul cu plete până la urmă. În fața mea stă un bărbat tânăr. Poartă acum o perucă deschisă la culoare și savant cârlionțată. Mă uit cu ochii lacom la acest tânăr. Este de statură mijlocie, cu umeri aduși, cu pieptul îngust. Pe fața lui smeadă, cu pomeții proeminenți, ochii sunt depărtați unul de altul, bărbia ascuțită, iar nasul mare și lătăreț. Cu un cuvânt, este un chip cât se poate de neatrăgător, dar ochii lui sunt remarcabili. Citesc în ei ceva straniu și persistent și totodată un fel de veșnică uimire față de lumea înconjurătoare. În ochii aceștia există ceva senzual, feminin aproape, iar în străfundul privirii pâlpâie o durere ascunsă. Vreun vierme, credeți-mă, s-a furișat în acest tânăr de 20 de ani și deja îl roade în taină nemilos. Acest bărbat se bâlbâie, vorbirea îi este potignită de o respirație incorectă. O văd prea bine, e un impulsiv. Stările lui de spirit alternează foarte brusc. Acest tânăr trece ușor de la momentele de exuberanță la cele de meditație morocănoasă. Știe să vadă laturile comice ale oamenilor și își face plăcere din a le ironiza. Uneori vădește o sinceritate imprudentă. Alteori încearcă să fie ascuns și șiret. În unele momente este de o cutezanță nejudecată, pentru ca de îndată să cadă în nehotărâre și mici lașități. Credeți-mă ce vă spun, în aceste condiții tânărul va avea o viață foarte trudnică și își va dobândi mulți dușmani, dar să-și trăiască viața. Capitolul 6. O întâmplare puțin plauzibilă. Timpul descris de noi a fost o perioadă furtunoasă pentru Franța. Viața părea calmă numai la Colegiul Clermont sau în prăvălia părintească. Franța era zguduită de războaie externe și de răzmerițe interne, continuate ani îndelungați. Chiar la începutul anului 1642, Ludovic al XIII-lea și cârmuitorul în facto al Franței, cardinalul și ducele Armand Richelieu, s-au îndreptat spre sud pentru ca, în fruntea armatelor, să smulgă de la spaniol provincia Roussillon. Tapițerii regali, erau mai mulți, își prestau serviciul la curte pe rând, iar lui Poquelin, tatăl, i-au revenit lunile de primăvară, aprilie, mai și iunie. Având în vedere împrejurarea că pe Poquelin, tatăl, în 1642, îl rețineau la Paris treburi comerciale, acesta a hotărât să-l trimită în calitate de înlocuitor în slujba de valet și tapițer regal pe fiul său mai mare. Neîndoielnic, Poquelin mai rumega și un al doilea gând secret, acela de a-l introduce pe Jean-Baptiste în viața de la curte. Fiul a dat ascultare poruncii părintești și s-a îndreptat în acea primăvară timpurie spre sudul Franței. Acesta este momentul când un întuneric misterios l-a acoperit pe eroul meu și nimeni nu știe ce s-a petrecut exact cu el în sud. S-a răspândit totuși zvonul că Jean-Baptiste ar fi fost părtașul unei întâmplări neobișnuite. Cardinalul Richelieu, în mâinile căruia se găsea cu totul Ludovic al XIII-lea, rege lipsit de voință și de har, era urât de foarte mulți reprezentanți ai aristocrației franceze. În 1642 a fost organizat un complot împotriva cardinalului Richelieu, iar sufletul acestui complot a devenit tânărul marchiz Saint-Mars. Politician cu bogată experiență, Richelieu a aflat la timp despre acest complot. Neținând cont de faptul că Saint-Mars era protejat de rege, s-a luat hotărârea ca Saint-Mars să fie arestat sub învinuirea de trădare a intereselor statului în chestiunea spaniolă. Se spune că noaptea de 12 spre 13 iunie, într-unul din orășelele din sudul Franței, de Saint-Mars s-a apropiat un tânăr necunoscut și i-a înmânat o scrisoare. Îndepărtându-se de suită, marchizul a citit la lumina tremurătoare a unei făclii concisul mesaj și a dat fuga să se salveze. În scrisoare se spunea: viața dumneavoastră se află în primejdie.
nu era iscălită. Se mai spune că acest bilețel a fost scris și înmânat de tânărul valet de curte, Poquelin, care, dintr-o pornire generoasă, a vrut să-l salveze pe Saint-Mars de la o moarte sigură. Dar mesajul n-a făcut decât să amâne pieirea lui Saint-Mars. Marchizul a căutat zadarnic un adăpost. S-a ascuns inutil în patul iubitei sale, doamna de Suizac, de unde a fost ridicat chiar a doua zi și nu mult după aceea a fost executat. Iar după 184 de ani, memoria lui a fost eternizată într-un roman de scriitorul Alfred de Vigny, iar după alți 51 de ani, după al Vigny, într-o operă de către compozitorul Gounod, celebrul autor al lui Faust. Totuși, unii afirmă că niciun fel de întâmplare cu bilețele n-a existat, că Jean-Baptiste n-a avut niciun fel de legătură cu afacerea Saint-Mars și că, nebăgându-se în treburi care nu erau de nasul lui, și-a îndeplinit liniștit și ordonat datoria de valet regal. Dar atunci rămâne întrucâtva de neînțeles cine și de ce a inventat istoria asta cu bilețelul. La sfârșitul lunii iunie, regele se găsea la câteva leghe distanță de Nîmes, la Montfresne, și iată acolo s-a petrecut o a doua întâmplare, care, după cum se va convinge cititorul, va juca în viața eroului nostru un rol cu mult mai mare decât cea legată de nefericitul Saint-Mars. Căci tocmai la Montfresne, la izvoarele tămăduitoare, s-a reîntâlnit valetul regal, care tocmai își termina sau își terminase deja sorocul slujbei pe anul respectiv, cu Madeleine Beja. Actrita călătorea, jucând într-o trupă ambulantă. Nu se știe exact când s-a desprins de suita regală tânărul valet. Se poate spune totuși sigur un lucru. Nu imediat după terminarea serviciului, adică în iunie 1642. S-a înapoiat el la Paris și a călătorit o vreme prin sudul Franței și, după cum au comunicat persoane care s-au interesat de soarta lui, călătoriile valetului regal s-au desfășurat în condițiile unei suspecte apropieri de doamna Beja. Așa să fi fost sau nu, oricum, în toamna anului 1642, Poquelin s-a înapoiat în capitală și i-a raportat tatălui său că și-a isprăvit misiunea. Tatăl s-a interesat. Ce intenționează să facă mai departe moștenitorul său? Jean-Baptiste i-a răspuns că intenționează să se specializeze în jurisprudență. Atunci, după câte știu eu, Jean-Baptiste s-a instalat într-o locuință separată de cea a tatălui său și în oraș s-a răspândit vestea că fiul cel mare al lui Poquelin ori s-a făcut avocat, ori urmează să se facă. De mare uimire ar fi fost cuprins însă oricine căruia i-ar trece prin minte să cerceteze felul cum tânărul Poquelin se pregătea pentru avocatură. Nimeni n-a auzit vreodată ca să îi pregătească pe avocați șalatanii de pe Pont-Neuf. Părăsindu-și cărțile de juridică, în apartamentul lui, Jean-Baptiste, pe ascuns de tatăl său, a apărut într-o trupă de măscărici și a rugat să fie primit acolo cu orice post, măcar în calitate de crainic al spectacolelor, care strigă de pe podium și convinge mulțimea să intre în baracă. Iată deci în ce fel de studiu al jurisprudenței se cufundase Jean-Baptiste. Ulterior, vrăjmașii și detractorii lui Jean-Baptiste, și slavă Domnului a avut foarte mulți, își băteau joc răutăcios, spunând că eroul meu, ca farsor de stradă ordinar, se scărămbăia prin piețe și înghițea șerpi pentru desfătarea gloatei. De-o fi înghițit sau nu, n-aș putea să vă spun pentru că nu știu, dar știu în schimb că în acea perioadă el a început să studieze lacom tragedia și să joace câte puțin în spectacolele de amatori. Lecturile din Corneille, înfierbântând nopțile creierului eroului meu, trăirile de neuitat din timpul reprezentațiilor publice, mirosul măștii înăbușitoare, pe care cine a îmbrăcat-o odată nu mai scoate, au sfârșit prin a-l otrăvi definitiv pe nereușitul jurist și, într-o bună dimineață, stingând lumânarea deasupra sidului, a decis că a sosit timpul să uluiască lumea. Lucrurile s-au petrecut întocmai, au uluit într-adevăr lumea, iar prima jertfă a acestei uluiri a fost mult încercatul Poquelin senior. Capitolul 7. Ilustra trupă. În primele zile ale lui ianuarie 1643, an încărcat de evenimente,
Jean-Baptiste s-a înfățișat tatălui său și l-a anunțat că toate proiectele privitoare la înrolarea lui în corporația avocaților sunt pur și simplu o aiureală, că el nu se va face nici în ruptul capului notar, că om de știință nu intenționează să devină și că, mai mult ca orice pe lume, dorește să se izbăvească de negoțul cu tapete. Se va face ceea ce îi impune imperios chemarea resimțită încă din copilărie, adică actor. Pana mea refuză să descrie ce s-a petrecut însă. Când tatăl și-a venit câtuși de puțin în fire, a încercat totuși să-și înduplece fiul și i-a spus tot ce datoria sa de părinte îl obliga să-i spună. Că profesiunea de actor este disprețuită de toată lumea cu scaun la cap, că Sfânta Biserică îi alungă din sânul ei pe actori, că o astfel de îndeletnicire este acceptabilă, în cel mai bun caz, doar pentru cerșetori sau vagabonzi. Tatăl amenința, tatăl implora. Du-te, te rog din suflet, du-te și cugetă cum se cuvine și abia după aceea vom sta de vorbă. Dar fiul a refuzat ritos să cugete la orice lucru de pe pământ. Atunci, tatăl a alergat la duhovnic și l-a rugat cu lacrimi în ochi să-l aducă pe calea cea bună pe fiul său rătăcit. Sfântul Părinte a acționat conform doleanțelor mult stimatului său enoriaș și a încercat să-l convingă pe Jean-Baptiste să renunțe. Dar rezultatul povețelor lui a fost atât de surprinzător că nici nu-ți mai vine să-l consemnezi. Parizienii afirmă cu tărie că după o convorbire de 2 ore cu ieșitul din minți, Jean-Baptiste, slujitorul bisericii, și-a dezbrăcat sutana neagră și, împreună cu feciorul tapițerului regal, s-a angajat la aceeași trupă de saltimbanci. Vă declar deschis că toate acestea sunt prea puțin credibile. Niciun fel de slujitor al bisericii, după câte țin eu minte, nu s-a înrolat în vreo trupă de teatru. În schimb, un oarecare Georges Pinet a aranjat cu Poquelin tatăl o afacere foarte bizară. Susnumitul Georges Pinet se ocupase o vreme, la cererea lui Poquelin tatăl, de inițierea lui Jean-Baptiste în probleme de contabilitate comercială. În afară de asta, era legat de Poquelin prin treburi bănești care se reduceau la faptul că, din când în când, îi cerea acestuia bani cu împrumut. Cuprins de desperare, neștiind ce să mai facă, Poquelin s-a adresat și lui Pinet, rugându-l să încerce a-l restabili într-o rațiune și bun simț pe fostul său elev. Întreprinzătorul Pinet a discutat într-adevăr cu Jean-Baptiste și a apărut apoi să-i raporteze tatălui rezultatul convorbirii. A reieșit, după mărturisirea proprie a lui Pinet, că Jean-Baptiste îl convinsese definitiv, că el, Pinet, părăsește pentru totdeauna ocupațiile contabilicești și păsește împreună cu Jean-Baptiste pe scenă. De 3 ori fie blestemată haimanaua asta de Pinet, căruia pe deasupra i-a mai împrumutat și 40 de lire. A strigat nefericitul tată după plecarea acestuia și și-a chemat din nou fiul la o întrevedere. Era 6 ianuarie, zi memorabilă în existența tapițerului. Ei, tot te mai încăpățânezi între ale tale? L-a somat Poquelin. Da, hotărârea mea este nestrămutată, a răspuns fiul, prin vinele căruia nu mai putea fi nicio îndoială, curgea sângele Creze și nu Poquelin. Atunci, îți pun în vedere, i-a declarat tatăl, că vei fi dezmoștenit de titlul de valet regal pe care mi-l iau înapoi. Mă căiesc de a fi dat ascultarea unui bunic fără minte atunci când te-am împins la învățătură. Nebunul și îndărătnicul i-a răspuns că renunță cu plăcere la titlu și că nu are nimic împotrivă ca tatăl său să treacă acest titlu unui alt fiu, după cum va crede de cuvință. Tatăl a cerut o renunțare scrisă, iar Jean-Baptiste, fără pic de ezitare, i-a iscălit un act care, după cum s-a lămurit mai târziu, nu avea nicio valoare și n-a jucat niciun rol. Pe urmă s-a purces la împărțirea avutului. Lui Jean-Baptiste îi reveneau din moștenirea mamei sale în jur de 5.000 de livre. Tatăl s-a târguit ca la Iarmaroc. Nu putea admite ca aurul să curgă în pungile sparte ale comedianților vagabonzi. Și ce mare dreptate avea. Cu un cuvânt, i-a cedat fiului său până la urmă 613 livre și cu această sumă în buzunar, fiul a părăsit casa părintească. S-a îndreptat direct spre Place Royale, către o casă infinit de dragă inimii lui. Era casa familiei Béjart. Joseph Béjart
una și aceeași persoană cu actorul Belleville, acum mărunt funcționar la Direcția Administrării Apelor și Pădurilor, locuia la Paris împreună cu soția sa, născută Marie Hervé, și cu cei 4 copii ei săi. Familia Béjart era remarcabilă prin faptul că toți membrii ei, începând cu domnul Belleville, bineînțeles, era pasionată de teatru. Fiica sa, Madeleine, pe care o cunoaștem deja, era actriță de profesie și de autentic talent. Fiul cel mare, Joseph, și o altă fiică de 19 ani, ce venea ca vârstă imediat după Madeleine, era vorba de Geneviève, nu numai că jucau teatru de amatori, dar visau să creeze un teatru propriu. Firește că fiul cadet al familiei Béjart, lui, urmând exemplul celor mari, năzuia și el spre actorie și, dacă nu avusese încă prilejul să se manifeste în acest domeniu, asta se explica prin vârsta lui fragedă. Avea deocamdată numai 13 ani. Béjart, Belleville, încuraja întru totul îndeletnicirile copiilor săi, deoarece el însuși încercase să-și facă un rost în teatru, iar iubitoarea mamă nu avea nimic împotriva meseriei actoricești. Cu greu s-ar fi putut găsi o ambianță mai propice pentru Jean-Baptiste. Nu numai pasiunea pentru teatrul lega pe tânărul Poquelin de familia Béjart. Nu exista niciun dubiu asupra faptului că Madeleine și Poquelin se iubeau și erau deja în relații foarte intime. Aici vom face precizarea că familia Béjart fusese plecată în călătorie prin Franța pe la sfârșitul anului 1641 și că se înapoiase la Paris cam în același timp cu eroul nostru, adică la începutul anului 1643. Și astfel, în ianuarie 1643, Poquelin s-a evit cu banii testamentari în buzunar și de îndată o activitate neobișnuită a cuprins în forfota ei casa din Piața Regală. Familia Béjart a început să fie vizitată de tot felul de tineri îndoielnici, în sensul teatral al cuvântului, urmați mai apoi de actori profesioniști care frecaseră îndelung scândurile scenei. Bine, se simțea ca un pește în apă în mediul acesta boem și s-a desfășurat în toată splendoarea sa. Un rămășag că nimeni pe lumea asta n-ar fi reușit performanța sa. El s-a dus la Poquelin, tatăl, și a izbutit să-i smulgă încă 200 de livre pentru fiul său, despre care i-a povestit tapițerului regal tot felul de lucruri incredibile. Se spune că a procedat ca și Scapin cu Geronte din comedia lui Molière. Totul e posibil. Treburile puse la cale în casa Béjart s-au copt definitiv în vara anului 1643, iar la 30 ianuarie, în casa văduvei Marie Hervé, a fost contractat un acord solemn în prezența domnului Mareșal, avocatul Parlamentului parizian. Actul atesta faptul că o trupă alcătuită din 10 persoane a înființat un nou teatru. Iată deci unde fusese replasate cele 613 livre și următoarele 200. În afară de asta, bani pentru întemeierea teatrului a dat și Madeleine, care se distingea printr-un remarcabil simț practic și econom, reușind să adune o sumă frumușică în decursul activității sale teatrale anterioare. Neprecupețind nimic pentru copiii ei, Marie Hervé scotocise și ea niște economii, contribuind de asemenea la capitalul instituției. Ceilalți, după cum se poate lesne înțelege, erau săraci ca păsările cerului și puteau depune doar energia și talentul lor, iar Pinel, experiența și dibăcia sa. Fără să se încurce în modestie inutilă, trupa și-a botezat viitoarea instituție, Ilustrul Teatru, iar întemeitorii își spuneau copiii familiei, de unde se poate deduce că între noi slujitori ai muzei Tesfis domnea aceeași armonie, grație căreia, după opinia lui Aristotel, se menține întregul univers. În rândurile copiilor familiei se aflau 3 Béjart, Joseph, Madeleine și Geneviève, 2 tinere, Malingre și Desully, un oarecare Germain Clarin, tânărul condeier Bonifant, profesionistul și experimentatul Denis Bailly și, în sfârșit, cel care era conducătorul și animatorul întregii companii, tocmai Jean-Baptiste Poquelin al nostru.
De altfel, Jean-Baptiste Poquelin, din momentul întemeierii ilustrului teatru, și-a încetat existența, iar în locul lui a apărut pe lume Jean-Baptiste Molière. De unde se ivise acest nou nume? Nu se știe. Unii dau explicația că Poquelin s-ar fi folosit de un pseudonim care circula în cercurile vagabonde, teatrale și muzicale, alții că Jean-Baptiste s-a supranumit Molière după numele unei localități. Cineva a emis supoziția că și-ar fi luat numele de la un scriitor, mort în 1623. Într-un cuvânt, Jean-Baptiste a devenit Molière. Tatăl său, auzind despre isprava asta, a ridicat din umeri, iar Georges Pinel, ca să nu rămână mai prejos de înflăcăratul său amic, și-a spus Georges Couture. Întemeierea noii trupe teatrale a produs la Paris o impresie puternică, iar actorii de la Hotel de Bourgogne s-au grăbit să denumească compania copiilor familiei Bandă de Zdrențăroși. Banda a lăsat să-i treacă pe lângă urechi această neplăcută veste și, în modul cel mai energic, s-a apucat de treabă sub conducerea lui Molière și a lui Bailly, dar, din punct de vedere financiar, sub cea a Madeleine. Prima acțiune a fost aceea de a se adresa unui domn, Galois du Métayer, iar acesta a închiriat bandei o sală de jocuri cu mingea, proprietate părăginită cu totul, situată în apropiere de turnul Nesle. Au semnat un contract cu Galois, prin care acesta se obliga, împreună cu alți reprezentanți ai corporației tâmplarilor, să repare sala și să monteze în ea o scenă. Au găsit și 4 muzicanți, Godard, Tizet, Lefebvre și Gabouret, propunându-le fiecăruia 20 de sou pe zi, după care s-a trecut la repetiții. Pregătind câteva piese, copiii familiei n-au dorit să irosească zadarnic timpul prețios necesar reparațiilor sălii și, urcându-se în căruțe, s-au îndreptat spre Iarmarocul din Rouen ca să dea reprezentații cu tragedie. Din Rouen îi trimiteau depeșe lui Galois, grăbindu-l cu reparațiile. După ce au reportat un succes mediocru la Rouen, în fața îngăduitorului public de bălci, s-au înapoiat la Paris, unde au contractat o înțelegere cu o persoană fermecătoare din punct de vedere al caracterului și mare meșter în construirea pavelelor de lemn din punct de vedere al meseriei, Leonard Aubry, care s-a angajat să construiască un pod grozav în fața teatrului. Dumneavoastră înțelegeți doar, domnule Aubry, la teatru vor veni calești, spunea domnul Molière, precându-și neliniștit mâinile. El și-a transmis neliniștea și domnului Aubry, care nu s-a făcut de rușine. Podul a ieșit frumos și solid. Și în sfârșit, în seara de ajun de an nou 1644, teatrul și-a deschis porțile cu o tragedie. E pur și simplu teribil de povestit ce s-a petrecut mai departe. Nu mi-amintesc ca vreun alt teatru din lume să fi cunoscut o astfel de cădere. După primele spectacole, actorii din alte teatre relatau jubilând că, pe canal, lângă turnul Nesle, la ilustrul teatru, în afară de rudele actorilor care primesc contramărci, nu găsești în sală nici măcar un câine de pripas. O, Doamne, era foarte aproape de realitate. Toate eforturile fusese zadarnice. Nici măcar o singură caleașcă nu a trecut de impozantul său pod. Totul a început de la împrejurarea că în parohia vecină a bisericii, Saint-Sulpice, a apărut un predicator care, paralel cu spectacolele, pronunța filipice aprinse pe tema modului în care diavolul îi va înhăța în ghearele lui nu numai pe blestemații comedianți, ci și pe cei care se duc la spectacolele lor. Noaptea, mintea lui Jean-Baptiste era chinuită de dilema dacă n-ar fi fost mai bine să-l înjunghe pe profet. Am să intervin în apărarea predicatorului, observând că el nu avea nicio vină. Era oare vinovat de faptul că doctorul nu putuse să-l vindece de bâlbâială pe Joseph Béjart, care interpreta rolul de prim amorez? Era oare vinovat predicatorul de faptul că se bâlbâia însuși Molière, care interpreta rolul tragice? În sala umedă și întunecoasă, lumânările de seu ardeau cu fumegare necăcioasă în lustrele prăpădite de tablă, iar jalnicul piuit al celor 4 viori nu amintea deloc acordurile sonore ale unei orchestre.
Dramaturgii cu renume nu aruncau nicio privire spre canonul Nestle și chiar dacă ar fi aruncat vreuna, ne punem întrebarea în ce fel ar fi putut transcrie condeierul Bonhoeffer monologurile lor răsunătoare. Cu fiecare zi, treburile mergeau tot mai lamentabil. Publicul se manifesta într-un mod revoltător, își permitea ieșiri de prost gust, ca, de exemplu, să înjure cu voce tare în timpul reprezentației. Da, în trupă exista Madeleine, o admirabilă actriță, dar nu putea, în definitiv, ea singură să joace toată tragedia. O minunată prietenă a lui Jean-Baptiste Molière. Ea depunea toate eforturile pentru a salva ilustrul teatru. Atunci când la Paris, după tot felul de aventuri interesante și după surghiuni, a reapărut fostul ei iubit, contele de Modena, Madeleine i-a cerut ajutor și protecție. Acesta a obținut pentru frăția nefericiților de la Nesle dreptul de a se intitula trupa alteței sale, prințul Gaston d'Orléans. Și retul Jean Molière a descoperit în sine priceperi de adevărat director de teatru și, invitând neîntârziat dansatori, a pus în scenă o suită de balete pentru cavalerii prințului. Cavalerii au rămas însă apatici. Atunci, într-o seară, tenacele Jean-Baptiste a declarat Madeleine că toată chestiunea constă în repertoriu și a invitat pe Nicole Desfontaines, actor și dramaturg. Avem nevoie de un repertoriu strălucit, i-a spus Molière. Desfontaines a declarat la rândul său că l-a înțeles pe Molière și cu o repeziciune de invidiat și-a prezentat teatrului său piesele. Una din ele se intitula Persida sau Suita lui Bazet cel strălucit. Alta, Sfântul Alexandru sau Strălucitoarea Olimpia. Iar a treia, Strălucitul comedian sau Mucenicul Genet. Dar publicul parizian, vrăjit probabil de predicator, nu a dorit să vadă nici pe strălucita Olimpie, nici pe strălucitul Basset. O oarecare ușurare a adus tragedia scriitorului Tristan l'Hermite, Nenorocirile familiare, ale lui Constantin cel Mare, în care a făcut un rol remarcabil Madeleine. Dar asta n-a ținut mult. Când s-a isprăvit economia Madeleinei, copiii familiei au apărut la Marie Hervé și aceasta, izbucnind în plâns la vederea halului în care au ajuns odraslele ei, le-a dat ultimii bani. După aceea s-au adresat lui Jean-Baptiste Poquelin, tatăl. În prăvălie a avut loc o scenă dintre cele mai sumbre. Ca răspuns la cererea de bani, Poquelin la început n-a putut pronunța niciun cuvânt. Și, închipuiți-vă, le-a dat. Sunt convins că l-au trimis pe Epinay. Pe urmă a apărut Galois, doritor să afle dacă comedianții îi vor plăti sau nu arenda. A pretins un răspuns categoric. Un răspuns categoric n-a putut obține. I s-a dat unul evaziv, împodobit cu jurăminte și promisiuni. Atunci cărați-vă de aici, a zbierat Galois, împreună cu viorile și actrițele voastre roșcovane. Eu însumi mă pregăteam să părăsesc groapa asta mizerabilă, s-a înfuriat Molière la rândul său, iar frăția, fără să prindă de veste, cum a trecut acest an teribil, a alergat după căpetenia ei la porțile portului Saint-Paul, într-o sală asemănătoare cu cea a domnului Galois. Sala se numea Croix Noire. În cel mai scurt timp, denumirea de Crucea Neagră și-a dovedit pe deplin răul augur. După ce trupa ilustră a jucat piesa Artaxerxe a scriitorului Magnon, domnul de Molière, care era considerat la Paris cu toată îndreptățirea conducătorul teatrului, a fost băgat la închisoarea Châtelet, împreună cu cămătarul și lumânărarul Antoine Facé. Ale lui erau lumânările fumegătoare din sala ilustrului teatru. Epinay a alergat la Poquelin, tatăl. Cum? Dumneata? A spus gătuit de furie Jean-Baptiste Poquelin. Dumneata? Ai îndrăznit să apari din nou la mine? Ce mai înseamnă una ca asta? El este întemnițat, a băiguit Epinay. Nu voi mai adăuga nimic, domnule Poquelin. El este întemnițat. Poquelin, tatăl, a dat bani. Dar în acest moment din toate părțile s-au aruncat creditorii și Molière n-ar mai fi ieșit din închisoare până la sfârșitul zilelor, dacă același Leonard d'Aubry,
care construise impozantul și inutilul pod din fața intrării primului teatru al lui Molière, n-ar fi luat asupra sa datoriile ilustrului teatru. Nu știu cu ce licoare l-o fi vrăjit bine pe Leonard Aubry, dar fie ca numele acestuia să treacă în posteritate. Întreaga trupă a ilustrului teatru, după ce căpetenia ei a ieșit din închisoare, a promis solemn domnului Aubry că, în decursul timpului, îi va plăti datoriile pentru care acesta își pusese în joc bunul său renume. Odată cu întoarcerea lui Molière, spectacolele au fost reluate. Molière a reușit să-l îndupece pe Henri de Guise-Lotharing, să le acorde protecție și ducele le-a dăruit cu gest princiar întreaga sa garderobă. Frăția a îmbrăcat costume fastuoase, dar panglicile cusute cu fir de aur le-a depus la casele de amanet. Numai că panglicile s-au dovedit a fi neputincioase. Frăția s-a cutremurat. Au început să dea colț primele semne ale panice. A trebuit să fie părăsite porțile Saint-Paul și fatidica Croix-Noire și să se închirieze o altă sală. Aceasta purta o denumire luminoasă, Crucea Albă. Nefericire. Croix-Belle nu s-a dovedit cu nimic mai norocoasă decât Croix-Noire. Primii au dat bir cu fugiții, nemai suportând sărăcia, Pine, Bonefant, apoi Bei. S-a mai prelungit o vreme dureroasă agonie a ilustrului teatru, iar la începutul anului 1645, situația s-a clarificat pe deplin. Au vândut tot ce se mai putea vinde, costume, decoruri. În toamna anului 1645, ilustrul teatru și-a întrerupt pentru vecie existența. Seară de toamnă. Într-o locuință strâmtă de pe strada Jardin Saint-Paul, la lumina unei lumânări stă o femeie. În fața ei stă un bărbat. 3 ani trudnici, datoriile, cămătarii, temnița și umilințele îl marcaseră evident. În colțurile buzelor se imprimaseră brazdele perfide ale experienței, dar era de ajuns ca să-l privești atent pentru a-ți da seama că pe acest om nimic nu-l poate opri. Acest om nu putea fi nici avocat, nici notar, nici negustor de mobile. În fața roșcovanei Madeleine stătea un actor de profesie maturizat, care la cei 24 de ani ai săi venise în contact cu enorm de multe aspecte ale vieții. Pe umerii lui atârnau resturile unei veste de-a lui Guise, iar în buzunarele hainei, când se plimba prin cameră, zângăneau ultimele lui monede. Ajuns în ultima fază a exasperării, falimentarul conducător al ilustrului teatru s-a apropiat de fereastră și, în expresii pline de virtuozitate, a început să profere blesteme asupra Parisului cu toate suburbiile lui, cu crucea neagră și albă, cu canalul de lângă turnul Nesle. Pe urmă, a înjurat publicul parizian care nu pricepe o iotă în artă și, la toate acestea, a adăugat că, în Paris, există un singur om onorabil, iar acest om este constructorul regal de pavele, Leonard Aubry. A mai bombănit și s-a mai zbuciumat îndelung, fără să capete vreun răspuns și, în sfârșit, a întrebat cu desperare. Acum, desigur, și tu ai să mă părăsești. Păi da, poți conta oricând pe un angajament la Hotel de Bourgogne. Și a adăugat că toți cei din trupa Bourgogne sunt niște nemernici. Roșcata Madeleine a ascultat toată zminteala asta în tăcere. Pe urmă, cei doi iubiți au început să șușotească și au continuat așa până în zori. Dar ce-au pus la cale, numai ei știu. Capitolul 8. Comediantul nomad. Mai rău este că nu se știe deloc unde a dispărut după asta eroul meu. Parcă a intrat în pământ, părăsind Parisul. Un an întreg nu s-a auzit nimic de el, dar pe urmă niște martori oculari, destul de suspecți, au prins să răspândească zvonul că în vara lui 1647, un bărbat care semăna leit cu falimentarul director Molière a fost văzut în Italia pe străzile Romei. Ci că stătea sub soarele turbat și discuta plin de respect cu ambasadorul francez, domnul de Fontenay-Marais. În toamna aceluiași 1647, în Italia, la Neapole, au avut loc mari evenimente.
Un pescar curajos, pe nume Tommaso Aniello, a inițiat o răscoală populară contra guvernatorului de atunci al Neapolului, viceregele Spaniei, ducele de Arco. Pe străzile orașului au răsunat împușcături, caldarâmul s-a înroșit de sânge. Tommaso a fost prins, executat, capul a fost cocoțat într-o suliță, iar poporul napolitan l-a îngropat cu toate onorurile, punându-i în sicriu o sabie și bastonul de mareșal. După asta, în tulburările napolitane s-au amestecat francezii și ducele de Guise, Enric al II-lea de Lotharing, a intrat în oraș în fruntea unei armate. Și iată, în suita lui de Guise, ci că ar fi fost văzut fostul director al nefericitului teatru ilustru, domnul Molière. De ce o fi nimerit el în suita respectivă, ce făcea el la Neapole, nimeni nu a știut să explice cu rost. Au fost unii care au afirmat că niciodată în viața lui Jean-Baptiste n-a călcat nici străzile Romei, nici ale Neapolului, și că un alt bărbat tânăr cu spirit aventuros ar fi fost confundat cu el. Mai mult, există martori ale căror depoziții confirmă contrariul. În vara anului 1646, din Paris, prin suburbia Saint-Germain, a ieșit, îndreptându-se spre sudul Franței, un convoi sărăcăcios. Căruțele, încărcate cu boarfe, erau trase de boi slăbănogi. În căruța din fruntea coviltirului stătea, învelită într-o pelerină, care să o crotească de praf, o femeie cu părul roșcat, care nu era alta decât Madeleine Béjart. Dacă faptele sunt autentice, numele Madeleine trebuie săpat în memoria posterității. Fermecătoarea actriță nu și-a părăsit în momentele grele iubitul, care pierduse prima bătălie la Paris ca director de teatru. Ea n-a încercat să se angajeze la teatru La Marais sau la Hotel du Bourgogne. Ea n-a purces să croiască planuri viclene pentru a-l atrage în plasă și a-l determina pe primul ei iubit, contele de Modena, să o ia de nevastă. Era o femeie credincioasă și un caracter ferm, să o știe toată lumea. Alături de căruță, pășea șchiopătând un băiețandru de vreo 16 ani, iar puștimea din satele întâlnite în drum îl zădăra, îl fluiera și striga: "Diavol șchiop!" Și privindu-i chipul, adăugau: "Și șpanchiu, și șpanchiu." Exact, lui Béjart era șchiop și cu ochii încrucișați. Când norii de colț se împrăștiau, puteai observa și alte lucruri. Fetele persoanelor din căruțe erau cunoscute în cea mai mare parte. Iată-l pe amorezul tragic și bâlbâit José Béjart. Iată pe guraliva lui soră Geneviève. Caravana era condusă, cum nu e greu de ghicit, de Jean-Baptiste Molière în persoană. Pe scurt, când ilustrul teatru a pierit, Molière a smuls de sub ruinele lui rămășițele fidele ale gardei fraterne și le-a pus pe roate. Acest om nu putea să supraviețuiască fără teatru nicio secundă și a avut tărie suficientă ca, după 3 ani de muncă la Paris, să treacă în situația de comediant vagabond. Și asta încă nu-i totul. Cu vorbe încălzite de puterea convingerii, a atras după sine, după cum vedeți, și familia Béjart. Toți membrii ei, mulțumită lui Molière, s-au trezit în colbul drumurilor franceze. Iar împreună cu ei au pornit-o și noi companioni, printre care tragedianul profesionist Charles Dufresne, care era totodată decorator și regizor și într-o vreme își avusese propria trupă, precum și admirabilul, de asemenea comic profesionist, René Barthelot, una și aceeași persoană cu Dupart, care va primi curând, păstrând-o pentru tot restul vieții, porecla de Gros René, pentru că juca roluri de servitori umflați și caragioși. În căruța lui, legate în boccele, conducătorul caravanei ducea piesele lui Tristan, Magnon și Corneille. La început, nomazilor le-a mers cum nu se poate mai greu. Au fost siliți să doarmă în poduri cu fân și să joace prin sate în șurile oamenilor, atârnând în loc de cortină bucăți de cârpe. Uneori însă nimereau pe la castele bogate și, dacă nobilul castelan își exprima din plictiseală dorința de a-i vedea pe comedianți, actorii lui Molière, murdari și plini de sudoare, jucau în saloanele seniorilor. Sosind într-o urbe, actorii, înainte de toate, își scoteau pălăriile lor ponosite
și se înfățișau stăpânirii locale pentru a cere permisiunea să joace în fața norodului. Stăpânirea locală, așa cum se și cuvine unei stăpâniri, se comporta brutal, cu grosălonie și le punea comedianților interminabile bețe în roate. De pildă, actorii anunțau că vor să prezinte o tragedie în versuri a mult onoratului domn Corneille. Nu cred că autoritățile locale înțelegeau o iotă din versurile lui Corneille. Cu toate acestea, pretindeau aceste versuri pentru cenzură preventivă și, după ce le cenzurau, se întâmpla să interzică reprezentația. Motivarea interdicției era variată. Cel mai adesea suna cam așa: populația noastră este săracă, nu-i cazul să-și rosească banii pe reprezentațiile voastre. Existau și răspunsuri enigmatice. Ne e frică să nu se întâmple ceva din cauza reprezentațiilor voastre. Existau și altele favorabile. Tot felul de situații erau posibile în această viață vagabondă. Clericii întâmpinau peste tot pe acești oameni cu mai multe fețe, cu o invariabilă dușmănie. Atunci era necesar să apelezi la tot felul de șiretenii, cum ar fi aceea de a propune prima chetă în folosul mănăstirii sau pentru acte de binefacere. În acest mod se putea adesea salva spectacolul. Sosind în vreun orășel, căutau în primul rând o sală sau vreo șură pentru popice, joc foarte îndrăgit de francezi. Căzând la înțelegere cu proprietarul, îngrădeau scena, își îmbrăcau costumele sărmane și jucau. Înoptau pe la hanuri, uneori câte doi într-un pat. Așa au tot hălăduit, desenând bucle pe teritoriul Franței. Mergea zvonul că la începutul vieții nomade, comedianții lui Molière au fost văzuți la Le Mans. În 1647, comedianții au sosit în orașul Bordeaux, provincia Guyenne. Acolo, în patria renumitelor vinuri, soarele a zâmbit pentru prima oară costelivilor comedianți. Se considera că provincia este diriguită de Bernard de Nogaret, duce d'Esperon. Dar în realitate toți știau că de fapt guverna provincia o doamnă cu numele de Nenon de Latig și Guyenne resimțea din greu această diriguire. Tocmai atunci se întâmplase ca, epuizată de treburile diriguitoare, doamna de Latig să cadă în grea melancolie, iar ducele d'Espernon a hotărât să-și distreze amanta, organizând în cinstea ei o serie de sărbări și spectacole pe malul fluviului Garonne. Soarta îl adusese pe Molière în Guyenne într-un moment cum nu se poate mai potrivit. Ducele i-a primit pe comedianți cu brațele deschise și atunci în buzunarele lor a răsunat pentru prima oară zorzănitul plăcut al monedelor de aur. Molière și trupa sa au jucat pentru duce și iubita lui tragedia lui Magnon, Iosafat și alte piese. Există mărturii că, în afară de acestea, Molière a jucat la Bordeaux încă o operă dramatică ce trebuie neapărat amintită. Se spune că era o piesă compusă de Molière însuși în timpul hălăduierilor, tragedia Tived, și se mai spune că tragedia asta reprezenta o operă foarte stângaci construită. În primăvara lui 1648, comedianții noștri nomazi se aflau deja în altă parte și anume în orașul Nantes, unde au lăsat o urmă între hârtiile primăriei, din care reiese că un anume Molière a cerut aprobare pentru organizarea unor reprezentații teatrale, aprobare pe care n-a primit-o. Se știe de asemenea că la Nantes, Molière s-a ciocnit cu trupa de marionete ale venețianului Segali, venită și ea în turneu, și că trupa lui Molière a biruit marionetele. Segali a fost silit să-i cedeze orașul lui Molière. Vara și iarna anului 1648, trupa le-a petrecut în orășelele și satele din jurul Nantului, iar în primăvara lui 1649 a trecut în Limoges, unde au avut loc unele neplăceri. Domnul Molière, care juca unul din rolurile sale tragice, a fost fluierat nemilos de limogeni, care pe deasupra au mai aruncat în el și cu mere murate, într-atât le displăcuse interpretarea lui. Blestemând orașul Limoges, domnul de Molière și-a condus fărăția nomadă în alte locuri. S-a oprit la Angoulême, la Agen și la Toulouse, iar în 1650, în ianuarie, au sosit la Narbonne. În primăvara acestui an,
Molière a părăsit pentru o vreme trupa pentru a se reîntoarce incognito la Paris. Nu există dubii asupra faptului că în iarna lui 1650 Molière a trecut prin orașul Pézenes, unde a lăsat o amintire sub forma unei chitanțe de 5.000 de livre, pe care îi primise pentru comedianții săi din ordinul domnilor membri ai statelor, adunați la Pézenes, în scopul discutării unor importante probleme legate de impozite. Chitanța atestă neîndoielnic faptul că Molière a dat reprezentații pentru membrii statelor. În primăvara lui 1651, Molière a plecat din nou la Paris, luând cu împrumut de la tatăl său 1975 de livre, după ce în prealabil i-a demonstrat convingător că, dacă nu capătă acești bani, îl așteaptă spânzurătoarea pentru restul de datorii contractate pe vremea ilustrului teatru. Plătind cui trebuia la Paris, din nou Molière a plecat în vagabondaj cu trupa sa. Acum s-a limpezit o împrejurare importantă. S-a văzut că domnul Molière resimte o înclinație nu numai pentru interpretarea pieselor, ci și pentru scrierea lor. Neținând cont de truda diurnă de ocnaș, nopțile, Molière începuse să compună niște scrieri în formă dramatică. E oarecum straniu faptul că un om care s-a dedicat studiului tragediei și era considerat drept un actor tragic în operele lui, după nereușita Fived, nu s-a mai întors vreodată la tragedie, ci a început să scrie niște farse vesele și îndrăznețe într-un act, imitându-i pe italieni, mari maestri în acest gen de artă. Farsele acestea plăceau foarte mult compatrioților săi și atunci le-a introdus în repertoriu. Cel mai mare succes la public în aceste farse a început să aibă Molière însuși, jucând roluri comice cu precădere pe Sganarelle. Apare firesc întrebarea, de unde a învățat Molière să exprime atât de reușit comicul pe scenă? După toate aparențele, iată de unde. Pe timpul când se întemeia nenorocosul teatru ilustru, sau poate puțin mai înainte, la Paris sosise împreună cu alți actori italieni renumitul și talentatul interpret al nelipsitei măști italiene, Scaramuccio sau Scaramuș, Tiberius Fiorelli. Îmbrăcat în negru din cap până în picioare, cu excepția gulerașului alb gofrat, negru ca noaptea, după expresia lui Molière, Scaramuș uluise Parisul cu trucurile sale scenice de mare virtuos și cu o sclipitoare manieră de exprimare a spumosului și ilariantului text italian de farsă. Jean-Baptiste Poquelin, care își începea cariera de comedian, s-a prezentat la Scaramuș și l-a rugat să-i dea lecții de artă scenică. Iar Scaramuș s-a învoit. Neîndoielnic, de la Scaramuș a preluat Molière deprinderi comice și Scaramuș este cel care i-a trezit gustul pentru farsă. Și așa s-a făcut că mai marele trupei de actori vagabonzi juca în tragediile altora roluri tragice, iar în farsele proprii roluri comice. Tot atunci a mai ieșit la iveală o împrejurare care l-a tulburat profund pe eroul nostru. În rolurile tragice, el avea, în cazul cel mai fericit, un succes mediocru, iar în cel mai rău caz, pur și simplu înregistra o cădere totală, ceea ce, cu amărăciune trebuie să o spunem, i se întâmpla destul de frecvent. Căci, vedeți dumneavoastră, nu numai la Limoges s-a zvârlit cu mere în sărmanul tragedian, purtând pe cap laurii cine știe cărui sublim erou catartic. Dar de îndată ce după tragedie se redeschidea cortina farsei, iar Molière, schimbându-și costumul, se transforma în Cezar, în Sganarelle, situația se schimba fulgerător. Publicul începea să cocotească, publicul aplauda frenetic, publicul ovaționa, iar la spectacolele următoare orășenii se îmbulzeau, beneficiile crescând în mod substanțial. Demachindu-se după spectacol sau scoțându-și masca, Molière, bâlbâindu-se, medita cu voce tare în cabină. Ce popor, domnule, firar a furisit de 3 ori. Nu mai înțeleg nimic. Piesele lui Corneille sunt proaste? Nici de cum, i se răspundea nedumeritului director. Piesele lui Corneille sunt foarte bune. Că dacă ar fi vorba numai de oameni simpli, aș înțelege. Lor le trebuie farse, dar nobilimea. Doar printre ei sunt și oameni cultivați. Nu pricep cum se poate face haz de galimantia asta. Personal, nici n-aș fi zâmbit măcar o singură dată. Ehei, domnule Molière, îi spuneau companionii,
Oamenii sunt ahtiați de veselie, iar curteanul poate fi la fel de ușor făcut să râdă ca și omul de jos. Aha, le trebuie farse, începea să țipe fostul Poquelin. Foarte bine, îi vom îndopa cu farse. După care istoria se repeta. Fiasco în tragedie, succes în farsă. Și totuși, ce explicație se poate da? De ce tragedianul nu avea succes în tragedie și se alegea cu ovații în comedie? Explicația poate fi doar una și ea este foarte simplă. Nu lumea orbise, cum presupunea Molière, care pe sine se socotea văzător, ci lucrurile stăteau tocmai invers. Lumea vedea cât se poate de clar, orb era numai domnul Molière. Orbire care s-a menținut o perioadă de timp foarte lungă, oricât ar părea de straniu. El singur, dintre toți ceilalți, nu înțelegea că a picat cum nu se poate mai bine în mâinile lui Scaramouche, pentru că, prin natura sa, era un genial actor comic și nu putea fi un tragedian. Nici aluziile delicate ale Madelenei, nici spusele de pe departe ale colegilor nu au ajutat la nimic. Comandorul trupei se încăpățâna să joace roluri care nu erau ale lui. Iată deci unde trebuie căutată una din cauzele tragicei căderi a ilustrului teatru. Ea se pitea în Molière însuși, precum în predicile abatelui de la Saint-Sulpice. Și nu era vorba numai de bâlbâiala lui Molière pe care toți au subliniat-o. Cu ajutorul unor exerciții tenace, pensionatul comediant a reușit să-și corecteze aproape desăvârșit defectul de vorbire, ca și respirația incorectă. Chestiunea constă în lipsa datelor tragedianului. Dar să mergem mai departe după caravana molierească. În tot sudul Franței se răspândise, din sat în sat, din oraș în oraș, zvonul că a apărut un băiețandru pe nume Molière, care, împreună cu trupa sa, strașnic mai joacă comedii. În zvonul acesta era neadevărat numai faptul că Molière ar fi fost un băiețandru. Pe timpul acela împlinise 30 de ani. Și acest actor și dramaturg trecu printr-o amară experiență, suficient de călit, în forța căruia trupa începuse să creadă cu toată convingerea, se apropia de sfârșitul anului 1652 de orașul Lyon, ducând în căruța lui, în afară de câteva farse, o comedie de proporții mai mari care purta titlul Nechibzuitul sau Boroboanțele. Caravana înainta spre Lyon plină de curaj. Actorii se împăunaseră suficient. Purtau deja haine din stofe bune, căruțele se burdușiseră de recuzită teatrală și personală. Actorii nu mai tremurau la gândul necunoscutului. Cunoșteau precis puterea farselor molierești asupra publicului, iar nechibzuitul le plăcea enorm. Actorii nu s-au speriat atunci când imensul oraș s-a desfășurat la picioarele lor, învăluit în ceața hibernală. Într-una din căruțe, sub oblăduirea și observația permanentă a Madelenei, călătorea o nouă ființă, alipită caravanei undeva în apropierea orașului Nîmes. Ființa aceasta avea doar 10 ani și reprezenta o fetiță urâțică, dar plină de agilitate, inteligență și cochetă. Apariția neașteptată a fetiței a fost explicată de către Madeleine în felul următor. Este surioara cea mică, îngrijită o vreme de către o doamnă pe o moșie de lângă Nîmes, iar acum, vedeți, a venit timpul să treacă în grija Madelenei. Domnul Molière, de asemenea, o iubește, intenționează să se ocupe de educația ei, fetița va deveni actriță și va juca sub numele de domnișoara Menu. Mai mirându-se oarecum că admirabila lor camaradă, Madeleine, nu le vorbise niciodată de surioara asta, mai comentând în fel și chip împrejurarea datorită căreia surioara nu fusese crescută la Paris, ci undeva în provincie, actorii, în timpul cel mai scurt, s-au deprins cu fetița și Menu a intrat în familia comedianților. În legătură cu nechibzuitul, actorii n-au dat greș. Piesa a fost jucată în ianuarie 1653 și a reportat în fața lionezilor un succes deloc obișnuit și unul excepțional. Iată acum, cu adevărat, în fața sălii de jocuri din Lyon, ar fi fost necesar pavajul de lemn al încrezătorului Leonard d'Aubry. Domnul de Molière, din cauza tinereții lui, se grăbise din calea afară, pavând canalul Netul. După premieră, publicul s-a aruncat asupra casei de bilete. S-a înregistrat chiar cazul când doi nobili,
jignindu-se de moarte sau provocat la duel. Cu un cuvânt, năvala publicului a fost așa de mare încât trupa ambulantă a unui oarecare Mittal a înțeles că și-a cântat cântecul și că existența ei a luat sfârșit. Înjurându-l de mama focului pe Molière, Mittal și-a împrăștiat trupa, iar cei mai buni comedianți s-au rugat de Molière să-i angajeze. Valoros cadou a primit domnul Molière de la domnul Mittal, pe care îl sugrumase cu nechibzuitul. La Molière a apărut doamna Catherine Leclerc du Roz, iar după soț Debris, fiind angajată imediat pentru roluri de ingenuă. Imediat, deoarece se cunoștea faptul că doamna Debris e o actriță de excepție. Doamna și-a recomandat soțul, domnul Debris, care juca rolul de breteur cu precădere, iar acesta a fost primit în trupa lui Molière împreună cu soția sa, deși nu era un actor prea grozav. Dar pentru a o dobândi pe Catherine Debris, merita să-l accepți și pe soț. După ea a apărut foarte tânăra, dar deja cu succese răsunătoare oriunde apărea pe scenă, doamna de Gorla, care purta un nume dublu, Thérèse Marquise. Era fiica unui comedian de bâlci, ea însă jucând la bâlci de copil și se formase spre tinerețe ca o tragediană de primă clasă și ca o dansatoare inimitabilă. În trupa lui Molière, Tereza a produs o impresie foarte puternică. Frumusețea și dansurile ei au subjugat toți actorii. Succesul Terezei la bărbați era amețitor. Pentru Madeleine, apariția Caterinei de Brie și a Terezei de Gorla a însemnat un adevărat șoc. Până atunci nu avusese rivală în trupă. La Lyon apăruseră dintr-o dată două și ambele extrem de dotate. Madeleine a înțeles că trebuie să le cedeze rolurile prime. Așa s-a și întâmplat. Din momentul apariției stelelor lioneze, Madeleine a trecut pe roluri de subretă, ingenuele fiind acaparate de Catherine de Brie, iar rolurile feminine principale din tragedii revenindu-i Terezei Marquise. O altă rană a Madelenei nu era mai puțin adâncă. Jean-Baptiste a fost primul dintre cei căzuți la picioarele frumoasei Thérèse Marquise. Pasiunea l-a învăpăiat și a început să lupte pentru obținerea reciprocității. Și în fața ochilor Madelenei, cea care suportase toate poverile vieții nomade, a început să se joace romanul sentimental molieresc. Era un roman nereușit. Strălucitoarea dansatoare și actriță l-a respins pe Molière și, uimindu-i pe toți cu alegerea imprevizibilă, s-a măritat cu grasul Dupart. Dar Molière nu s-a mai întors la Madeleine. Imediat după romanul cu Thérèse a început un altul, cu doamna de Brie, un roman cu happy end de data aceasta. Delicata și sfioasa doamnă, contrastul deplin al fatalii și orgolioasei Thérèse Marquise, a fost îndelungă vreme prietena secretă a lui Jean-Baptiste Molière. Când pasiunile s-au molcomit, când s-a terminat amestecarea cărților de joc, când s-a înăbușit întrucâtva durerea primelor scene nocturne dintre ofensata Madeleine și Molière, trupa completată și împrospătată și-a desfășurat activitatea la Lyon și în împrejurimi. Nechibzuitul a fost jucat triumfal, iar dintre alte piese merită de amintit Andromede a lui Corneille, în care pentru prima dată a apărut pe scenă micuța Menu, căpătând anemicul rol al eterului, în care fetița s-a descurcat foarte bine cu cele câteva versuri ale textului. Capitolul 9. Pe scenă intră prințul de Conti. În timpul cât trupa noastră nomadă trecea pașnic din oraș în oraș, multe evenimente se întâmplau în Franța. Nu mai trăiau deja nici atotputernicul cardinal Richelieu, nici regele Ludovic al XIII-lea, asupra căruia cardinalul își exercitase autoritatea. Richelieu murise curând după pieirea cavalerului Saint-Mars, la sfârșitul anului 1642, iar în mai 1643 a părăsit viața pământească și regele Ludovic al XIII-lea, pronunțându-și ultima frază: povara sufletului meu a fost viața mea. În Franța domnea un rege nou, numai că acest monarh absolut avea deocamdată o vârstă foarte fragedă. Căci Ludovic al XIV-lea se născuse în octombrie 1638. Salvele de tun și focurile de artificii
anunțaseră lumii întregi apariția pe nume a noului Ludovic. Când tatăl său s-a petrecut dintre cei vii, la cârma țării s-a instalat mama micului moștenitor, regina Ana de Austria. Dar ea era socotită regentă numai pe hârtie, cârmuitorul real devenind, asemenea lui Richelieu, un alt cardinal și prim-ministru al Franței, de origine siciliană, Julius Mazarini sau Jules Mazarin. Istoria se repetă întrucâtva. În altă aristocrație franceză, ai cărei reprezentanți se ridicaseră mai înainte împotriva lui Richelieu, se împotrivea de data aceasta noului ministru. Opoziția a primit denumirea de frondă. Răzmerițele antiguvernamentale au continuat vreo 5 ani. Prințul Condé cel Mare, pe timpul acela deja comandant de armată încununat cu laur, care juca un rol principal în frondă, nu odată a trecut de partea guvernului, urmărindu-și în tribulațiile acestea interese strict personale. La sfârșitul unei lupte de 5 ani a învins Mazarin. Partida Condé era pierdută. Acesta a părăsit Franța și s-a dat de partea spaniolilor, iar cardinalul a intrat triumfător în Paris. Se impune observația că, oricât de fraged ca vârstă era Ludovic, el a înțeles de minune sensul evenimentelor din timpul frondei și a păstrat pentru toată viața precisa amintire despre faptul că aristocrația franceză era cât pe ce să-i uzurpe tronul. La istoria lui de Condé trebuie adăugat că, după câțiva ani, acesta s-a împăcat cu Mazarin și a fost amnistiat. Prințul de Conti, fratele lui de Condé, pe care îl cunoaștem de când, băiat fiind, învăța la colegiul Clermont, devenise în timpul frondei un tânăr în toată firea, care se pregătea pentru cariera clericală. Numai că, în loc de a renunța la toate cele pământești, din moment ce își alesese cea mai cucernică profesie, de Conti, care se caracteriza prin dezechilibru și impulsivitate, urmase exemplu fratelui său, amestecându-se în treburile frondei. Ceea ce s-a tradus nu numai în participare la lupte sângeroase, dar și într-un stagiu de temniță. La sfârșitul verii anului 1653, de Conti s-a potolit în castelul lui din Lagrange, aflat în apropierea orașului Pezan, în binecuvântatul Languedoc, și chiar a căpătat posibilitatea de a exercita temporar funcția de guvernator al acestui Languedoc. Pe timpul când prințul se odihnea la castel, comedianții noștri, neatinși de furtunile frondei, părăsiseră Lyonul în hălăduierile lor și se deplasau în perimetrul aceluiași Languedoc, așa că destinului i-a fost ușor să întâlnească pe cei doi foști colegi de la Clermont. Totul a pornit de la faptul că în castelul lui de Conti găzduia o oarecare contesă de Calvinmont, încântătoare doamnă, pe care o strica, după părerea unanimă, un singur lucru: prostia ei ieșită din comun. Plimbându-se prin luxuriantele parcuri, ușor atinse de vlăguire la sfârșitul verii, doamna de Calvimont se lamenta înduioșător pe seama faptului că în castel nu are parte de nicio distracție. Prințul, drept răspuns, a declarat ceea ce se cuvine în astfel de ocazii, adică faptul că dorința doamnei este o lege pentru un cavaler, și l-a chemat de îndată pe cel mai apropiat subaltern al său, pe simpaticul și instruitul domn de Cognac. Daniel de Cognac era informat de prezența lui Molière în Languedoc și despre succesul pe care îl repurta. A trimis deci neîntârziat un călăreț cu porunca de a-l scoate din pământ pe directorul trupei și de a-i transmite invitația alteței sale să găzduiască împreună cu trupa în castelul Lagrange. Mai e nevoie să spunem că fostul Clermontais, actualmente comedian, nu s-a lăsat prea insistent rugat. El a întrerupt imediat spectacolele și a încărcat toată trupa în căruțe, împreună cu decorurile și accesoriile, caravana luând direcția castelului. Numai că, în acest timp, la castel sosise, neinvitată de nimeni, o altă trupă ambulantă, condusă de experimentatul șarlatan, bătăuș și actor, odinioară combatant la Paris pe Pont-Neuf, ca și alții de altfel, domnul Cormier. Când prințul a fost anunțat că a sosit o trupă de comedianți, el a fost în cel mai plăcut mod uimit că dorința doamnei de Calvimont
poate fi îndeplinită cu o repeziciune realmente feerică. Și, fără să mai aștepte pe niciun Molière, a poruncit ca trupa să fie introdusă în castel. Trupa s-a instalat numai decât, iar experimentatul Cormier, pricepând cu iuțeală că toată bunăstarea lui depinde de măsura în care va intra în grațiile doamnei de Calimont, s-a așternut covor la picioarele ei, făcându-i chiar și unele cadouri. Dar n-a apucat Cormier să-și facă jocurile și să se îndestuleze la castel, că Daniel de Conia a fost anunțat despre sosirea invitatului său, Molière, împreună cu caravana actoricească. Conia s-a înfățișat prințului, raportându-i despre înaltul musafir care bate la portele castelului, dorind să afle dispozițiile alteței sale. Prințul a meditat și a stabilit că domnul de Molière se poate considera eliberat de obligații, deoarece dispăruse necesitatea spectacolelor lui. Dar, alteță, a îndrăznit Conia, devenind palid, vedeți, eu l-am invitat în mod special. Iar eu, după cum vedeți, a răspuns prințul, l-am invitat pe Cormier și va trebui să admiteți că e mai normal să vă călcați dumneavoastră cuvântul decât eu pe al meu. Cu pași foarte lenți, Conia a plecat să se explice cu Molière. În fața porții castelului stătea, acoperit de colb din cap până la botforii complet albi, un bărbat cu buze groase și cu ochi obosiți. În spatele lui se vedea o caravană lungă. La drept vorbind, Conia nu a examinat prea îndelung pe noul sosit, cu atât mai puțin caravana lui, întrucât îi era penibil să ridice ochii. Eu sunt Molière, a rostit cu voce surdă noul sosit, scoțându-și pălăria. Am sosit cu trupa mea conform invitației alteței sale. Conia a tras aer în piept și, abia mișcându-și limba ca de vată, a pronunțat următoarele cuvinte. Prințul a dispus să-i se comunice domnului de Molière că s-a produs o oarecare regretabilă încurcătură. O altă trupă deja dă spectacole în castel. Prințul vă roagă să vă considerați, el roagă să vă comunic că sunteți liberi. Și s-a așternut tăcerea. Noul sosit s-a dat un pas înapoi, fără să-și ia ochii de la Conia, pe urmă și-a pus pălăria. Conia a ridicat ochii și a văzut cum fața noului sosit se albește. Au mai tăcut o vreme. Atunci, noul sosit a vorbit încrucișându-și privirile spre vârful nasului. Eu am fost doar invitat. Noul sosit a arătat caravana, am întrerupt spectacolele, am încărcat decorurile cu mine. Aici avem femei, actrițe. Conia amunțise. Rog, a spus noul sosit începând să se bâlbâie, să mi se plătească 1000 de scuzi. Am pierderi mari, am dat peste cap spectacolele și am transportat oamenii. Conia și-a tramponat fruntea și l-a rugat cu umilință pe noul sosit să ia loc pe o bancă și să aștepte până ce raportează prințului doleanța călătorului. Acesta s-a dat înapoi fără un cuvânt și s-a așezat, privind țintă pământul de sub picioarele lui. Iar Conia s-a îndreptat spre apartamentele prințului. El cere drept despăgubire pentru cheltuiala făcută 1000 de scuzi. Prostii, a răspuns prințul. Nu îi se cuvine niciun fel de despăgubire. Iar eu vă rog să nu mai discutați cu mine pe tema aceasta, întrucât mă plictisiți. Conia a ieșit, s-a dus în camera lui, a luat 1000 de scuzi din banii proprii și i-a dus lui Molière. Acesta a mulțumit și a turnat monedele într-un săculeț de piele. Atunci Conia, eliberat, și-a exprimat regretul de întâmplarea atât de stânjenitoare. Și dintr-o dată, cu o însuflețire, i-a propus domnului Molière să se instaleze în apropiere, în orașul Pézenas, și să dea spectacole. El, Conia, va aranja totul, va obține o sală și permisiunea reprezentațiilor. Chibzuind, domnul Molière s-a învoit, iar Conia s-a urcat în căruță și, în numele prințului, a obținut la Pézenas și sală și permisiune. Trupa a jucat nechibzuitul, uluindu-i pe locuitorii Pézenasului. Vâlva unui eveniment neobișnuit pentru acest oraș a ajuns grabnic la urechile guvernatorului, iar prințul a anunțat numai decât că dorește să-i vadă pe acești remarcabili comedianți la el acasă. Se cuvine ca actorii să uite repede jignirile, așa că fostul Clermontez și-a adus imediat trupa la castel.
Nechibzuitul a fost jucat în prezența prințului, a suitei sale și a doamnei de Calvimont, spre desperarea bietului Cormier. Nici nu mai putea fi vorba să mai reziste pe poziții după spectacol. Comedianții lui, prost îmbrăcați și filavi în ceea ce privește arta actoricească, nici nu puteau visa la vreo concurență cu cei doi Duparc, cu Debris, Madeleine și, bineînțeles, cu Molière în persoană. Unde mai pui hainele lor pompoase după succesele de casă lioneze. Închipuiți-vă însă, s-ar fi putut întâmpla ca Molière să fie totuși cel silit să părăsească arena, iar Cormier să rămână la castel, întrucât farmecul spectacolului fusese prețuit de toți, cu o singură excepție a doamnei de Calvimont. Din fericire, inteligentul și cultivatul secretar al prințului, poetul Sarrazin, a salvat situația. El a exprimat atâta entuziasm față de jocul actorilor și față de costumele lor, i-a explicat atât de convingător a alteței sale că trupa domnului Molière îi poate servi drept podoabă a curții sale, încât capriciosul prinț a decretat destituirea trupei nefericitului Cormier și angajarea permanentă a trupei domnului Molière, acordându-i se acestuia din urmă dreptul de a se numi trupa de curte a prințului Armand Bourbon de Conti și, natural, de a primi o remunerație bănească stabilă. Mai trebuie să adăugăm că discursurile lui Sarrazin cu privire la trupa molierească pot fi explicate parțial prin faptul că, din prima zi, poetul se îndrăgostise la cataramă de Thérèse Marguise. Nenorocitul Cormier și comedianții săi și-au luat tălpășița, blestemându-l pe Molière, iar pentru acesta din urmă și pentru trupa lui au început cu adevărat zilele de aur din Languedoc. Șiretul bâlbuit parcă îl vrăjise pe prinț. Reprezentațiile se țineau lanț și, tot atât de fluent, curgeau în direcția lui Molière și a comedianților lui favorurile princiare. Dacă era necesară o deplasare prin Languedoc, prințul asigura cu bunăvoință rechiziționarea căruțelor și cailor pentru transportul comedianților și decorurilor, prințul dădea bani, prințul acorda o protecție nelimitată. În noiembrie 1653, prințul a plecat prin Lyon spre Paris pentru a se căsători cu Marie-Anne Martinozi, nepoata lui Mazarin. Trupa de curte l-a petrecut pe prinț până la Lyon, unde a rămas să dea spectacole, prințul continuându-și drumul, însurându-se cu Martinozi la Paris, iar la începutul anului 1654, reîntorcându-se în Languedocul său. În decembrie 1654 s-au deschis lucrările curente ale statelor în orașul Montpellier. Nobilimea și clericii s-au adunat pentru a dezbate, ca de obicei, probleme financiare, împreună cu reprezentanții puterii centrale, pentru a se certa cu aceștia, apărând pe cât posibil interesele provinciei. Deputații care primeau în timpul sesiunii statelor o întreținere substanțială, îndrăgeau nespus această perioadă a anului. În general, viața unui oraș în care se desfășura activitatea statelor devenea totdeauna foarte trepidantă. E firesc ca trupa lui Molière să apară la Montpellier pentru a juca în fața generoșilor cavaleri. Unui singur om din suita prințului, soarta nu i-a mai îngăduit plăcerea de a admira nici pe străluciții deputați, nici reprezentațiile domnului Molière. Acest om era secretarul prințului, domnul Sarrazin. Tocmai în decembrie 1654 îl răpusese o boală istovitoare de friguri. Moartea lui Sarrazin a atras după sine o propunere uimitoare pe care prințul i-a făcut-o lui Molière. Nici mai mult, nici mai puțin, prințul i-a oferit postul de secretar în locul răposatului Sarrazin. Molière a depus o trudă imensă ca să se descotorosească în forma cea mai politicoasă posibilă de această ofertă măgulitoare. S-a referit la faptul că, în mod organic, este incapabil de a fi secretar. Refuzul a fost admis fără alte complicații, iar trupa și-a putut desfășura reprezentațiile la Montpellier. Cunoscându-l bine pe prinț, Molière, în colaborare cu José Béjart, a compus libretoul unui balet cu divertismente vesele. Baletul a fost montat în luna decembrie în onoarea prințesei și a prințului. Cel mai mare succes
fiind reportat de inițiatorul acestui spectacol, domnul de Molière, care, în formidabilul hoho de râs al celor prezenți, înfățișa, într-un divertisment, pe o negustoreasă de scrumbii. Iar Joseph Béjart, pe lângă partea de glorie ce i-a revenit pentru compunerea cupletelor, a mai fost dăruit cu o izbândă. Minuțiosul și atent Joseph, având reale înclinații către cercetări istorice, a alcătuit o amănunțită culegere cu caracter heraldic, în care intraseră datele cele mai felurite cu putință, precum și descrierea blazoanelor și devizelor baronilor și prelaților din statele Languedocului, adunați în 1654. Volumul acesta a fost, firește, dedicat prințului, care a primit de la onorații deputați o sumă substanțială pentru autor. Cei drept, întovărășită de aluzia că ar fi mai bine ca Béjart să alcătuiască asemenea lucrări doar în cazurile când îi vor fi comandate. La terminarea sesiunii statelor din Montpellier, Molière cu trupa sa au plecat la Lyon, unde, în mijlocul comedianților, a apărut un om uimitor. Se numea Charles Coupeau d'Assouchy și trecuse deja de 50 de ani. D'Assouchy hoinărea prin Franța cu o lăută în mână, întovărășit de doi băieți. Cânta împreună cu ei arii și cuplete de producție proprie și se intitula Împăratul bufonilor. Toți banii câștigați de poetul și muzicantul vagabond d'Assouchy rămâneau în casele cu jocuri de noroc și prin cârciumi. Vara anului 1655 fusese pentru el nenorocoasă. Niște trișori îl jumuliseră până la ultimul ban, lăsându-i doar lăuta și pe cei doi băieți. La Lyon, d'Assouchy se prezentase lui Molière pentru a-i mărturisi bucuria întâlnirii cu artiștii și pentru a-i face o scurtă vizită protocolară. Vizită care s-a prelungit aproape 12 luni. Pentru noi este interesant faptul că d'Assouchy a fost martorul consistentei ridicări a bunăstării frăției molierești. În cei 2 ani de protectorat al prințului de Conti, ei câștigaseră bani frumoși, salariile actorilor crescuseră și pălise amintirea friguroaselor șuri cu paie, unde noptau odinioară, ca și plecăciunile umilitoare în fața autorităților locale. Molière, colegii și prietenele lui, locuiau la Lyon în apartamente confortabile, aveau deja și rezerve de vin, erau foarte bine îmbrăcați, căpătaseră sentimentul încrederii în propriile forțe și manifestau o bunăvoință și o mărinimie nelimitate. Împăratul bufonilor a plăcut comedianților și s-a instalat în mijlocul lor ca unul de-al casei. Pentru asta i-a cântat în cele mai bune creații de versuri și proză ale sale. Iată, se spune, povestea d'Assouchy pe toate drumurile, că fratele cel mai bun după o lună de zile se satură să-și mai hrănească fratele. Dar acești frați, vă încredințez, sunt mai generoși decât toți frații din lume puși la un loc. D'Assouchy recita versuri în care rimau cuvintele companie, armonie și care conțineau convingătoarea indicație cu privire la faptul că el, un sărăntoc, luase masa cu frăția molierească, iar la masă fusese răservite 7 sau 8 feluri. Momentele cele mai vesele ale acestor festinuri începeau tocmai după ultimul, al 8-lea, când inepuizabilul împărat, turnând vin în pocale, intona împreună cu Molière cântece vesele sau povestea anecdote. Cu un cuvânt, frumoase timpuri au mai fost la Lyon. E firesc așadar că atunci când comedianții au plecat în toamna aceluiași an, 1655, la Avignon, d'Assouchy să-i întovărășească. Frăția a plutit în bărci pe Ron, stelele i-au luminat drumul, iar la cârmă cânta până după miezul nopții lăuta melodioasă a lui d'Assouchy. După ce au rămas o lună la Avignon, comedianții au fost chemați de prinț în orașul Pézenas, din nou se desfășura sesiunea statelor. La 9 noiembrie, deputații au fost martorii unei întâmplări extraordinare. Găzduirea prințului de Conti fusese aranjată în casa unui anume domn d'Alphonse. Episcopii din orașele apropiate, în veșmânte de gală, cu mantii până la pământ, iar împreună cu ei reprezentanții nobilimii în persoana baronelor de Villeneuve și de Land, în costume de paradă, au apărut la locuința domnului d'Alphonse pentru a saluta pe alteța sa. Prințul
A ieșit în întâmpinarea deputaților, dar i-a primit la ușa vestibulului, scuzându-se pe seama faptului că înăuntru, spre marele lui regret, nu le poate oferi ospitalitate, deoarece camerele sunt într-o dezordine cumplită, dat fiind reprezentațiile domnului Molière. E greu de descris figurile deputaților îndeosebi ale episcopilor. Dar, se înțelege de la sine, nimeni n-a spus un cuvânt pe seama dezordinii din apartament și, debitând prințului complementele de rigoare cu ocazia deschiderii sesiunii statelor, delegația s-a retras într-o tăcere mormântală. Trupa a jucat la Pézenas în decursul mai multor luni și Molière și-a încununat șederea în oraș prin primirea a 6.000 de livre vărsate trupei sale de către Casa Statelor din Languedoc. Șederea lui Molière la Pézenas a fost marcată de câteva fapte bizare. Astfel, el a legat prietenie cu cel mai iscusit și mai apreciat frizer local, maestru Gély. Localul maestrului Gély se bucura de mare popularitate în Pézenas, mai ales sâmbetele. Ușa frizeriei se deschidea neîntrerupt, apăreau măcelari, brutari, funcționarii orașului și tot felul de omenire. În timp ce ucenicii maestrului Gély scoteau dinții clienților sau le rădeau bărbile, cei care își așteptau rândul flecăreau sau prizau tutun. Adesea venea câte o fetișcană și explica, roșindu-se până în vârful urechilor, că a primit o scrisoare de la iubitul ei aflat la oaste. La acest eveniment participau cu toții și citeau scrisoarea cu voce tare, cu permisiunea fetișcanei analfabete, exprimându satisfacția în cazul unor vești îmbucurătoare sau, dimpotrivă, regretul pentru noutățile triste. Cu un cuvânt, localul maestrului Gély putea fi socotit un fel de club al acelor timpuri. Și cum vă spuneam, Molière venea sâmbetele la Gély să-i dea o mână de ajutor la socoteli. Primitorul Gély îi oferea directorului fotoliul de lemn de la Teșghea și acesta încasa monedele de argint. Totuși, maestru Gély povestea tuturor în mare secret că mâna de ajutor în cazul de față este doar un pretext pentru alte acțiuni camuflate ale directorului trupei Conti, că directorul are totdeauna pregătite sub poalele caftanului foițe de hârtie pe care înseamnă în taină absolut tot ce îi se pare interesant în flecărările clienților frizeriei. Dar pentru ce face directorul treaba asta, maestrul Gély nu știe și nici nu poate emite vreo supoziție. Așa sau nu, fotoliul de lemn din frizeria Pézenasului a meritat mai târziu să intre la muzeu. Stabilită la Pézenas, trupa vizita din timp în timp localitățile învecinate, iar în primăvara anului 1656 a plecat la Narbonne, unde voiosul trubadur Dasuchy în sfârșit a părăsit-o. Pe urmă, comedianții s-au înapoiat la Lyon, reședința lor permanentă, iar din Lyon au plecat în orașul Béziers să înveselească alți deputați ai statelor. La Béziers, Molière a dat premiera noii sale piese intitulată Dragoste cu toane. Era o piesă în 5 acte, în versuri, scrisă sub evidenta influență a autorilor italieni și spanioli, mult mai bună decât nechibzuitul, dar conținând pe alocuri versuri greoaie și un sfârșit foarte încălcit și prea puțin firesc. Dar întrucât locurile nereușite se pierdeau cu masa de scene spirituale și de mare vervă, comedianții contau pe un mare succes și n-au greșit în așteptările lor. Directorul teatrului, de cum a sosit la Béziers, a început prin a distribui gratuit bilete pentru premieră tuturor deputaților, dar a primit din partea lor un teribil afront. Zgârciții deputați i-au înapoiat biletele. Cauza era ușor de înțeles. Deputații știau deja că, după un timp, urmează o cerere de subsidii bănești și au decis să pună capăt acestui procedeu. Directorul a intuit că s-a terminat definitiv cu semnarea chitanțelor de primire a sumelor de câteva mii de livre pentru trupa sa și, trimițându-i în gând la dracul, după obiceiul lui, pe toți deputații statelor, a dat spectacole pentru publicul de rând. Și acest public a copleșit cu aplauze Dragostea cu toane, în care Molière juca rolul lui Albert, tatăl Lucilei și al lui Ascanio. Părăsind din ospitalierul Béziers, Molière a vizitat din nou Lyonul, unde a jucat cu strălucire Dragostea cu toane, pe urmă Nîmes, Orange și Avignonul. La Avignon,
În anul 1657 au avut loc două întâlniri. Directorul și-a întâlnit vechiul prieten din Clermont pe Chapelle. Foștii studenți ai filozofului Gassendi s-au îmbrățișat cu tandrețe și au amintit de neuitatul epicurean și au comentat tragicul lui sfârșit. Blestemații de doctori omorâseră pe Gassendi cu flebotomii. A doua întâlnire a jucat un rol enorm în destinul ulterior al lui Molière. În Avignon se afla de câteva vreme, întors în Italia, renumitul pictor Pierre Mignard. Făcând cunoștință, cei doi artiști au făcut pași spre înțelegere și afecțiune, iar ilustrul portretist l-a pictat pe Molière de câteva ori. Întrucât vara anului 1657 era neobișnuit de fierbinte, trupa s-a deplasat o perioadă spre nord, la Dijon, iar pentru iernare s-a înapoiat la Lyon. Aici din nou s-au întâlnit cei doi vechi clermontezi, prințul de Conti și Molière. Nu se mai văzuseră cam de multișor. Directorul trupei s-a îndreptat cu bucurie spre prinț, dar întâlnirea n-a avut loc. Prințul nu numai că n-a dorit să-l vadă pe Molière și pe comedianții săi, dar chiar a dat un ordin de ridicare a numelui său din titulatura trupei. În viața de comediant nu sunt numai trandafiri și lauri. Jignitul director al trupei aștepta explicații și acestea n-au întârziat. După cum a reieșit, în cei 2 ani care trecuseră, sufletul alteței sale cunoscuse o răsturnare totală. Fostul frondeur, ulterior fostul enamorat de teatru, era acum înconjurat de clerici și cufundat în studiul problemelor moral-teologice. Episcopul Pavillon, excepțional dăruit cu elocință, acordase o atenție serioasă pasiunii teatrale a prințului și reușise să lămurească că omul, indiferent de înalta situație pe care o ocupă în lumea pământeană, trebuie să se îngrijească înainte de toate de salvarea sufletului său. Și dacă se hotărăște să ia în serios treaba asta, în primul rând este obligat să fugă de reprezentațiile teatrale ca de foc, ca să nu pice ulterior în focul veșnic. Episcopul s-a ales repede cu roade bogate de pe urma acelor semințe semănate în sufletul lui de Conti. Prințul și-a însușit învățătura episcopului și i-a anunțat pe curtenii săi că de azi înainte pur și simplu îi este frică să mai vadă vreun comediant în fața ochilor. Nestatornici mai sunt cei puternici pe lumea asta, i-a spus Molière Madlenei, și un astfel de sfat aș da tuturor confraților de meserie. Dacă intri în grațiile lor, își facă dintr-o dată tot ce ți se cuvine. Nu pierde vremea, bate ferul cât e cald. Și îndepărtează-te singur, nu aștepta până te alungă ei dându-ți un picior în spate. În general, Madeleine, noi doi trebuie să medităm la lucruri mai importante. Simt că e timpul să părăsim Languedocul. Trebuie să... Și iarăși, ca și odinioară la Paris, după prăbușirea ilustrului teatru, foștii amanți au început să șușotească. Capitolul 10. Hotel de Bourgogne. Păzea, vine Molière. În general, iarna anului 1657 a fost un timp de mare agitație în trupă, de tot felul de șușoteli între actori, de neîntrecute consfătuiri între Molière și Madeleine, genul financiar al trupei. În această perioadă de timp, Madeleine a dus niște tratative cu diversi oameni de afaceri legați de Paris, dar despre ce era vorba, trupa nu aflase încă. La începutul anului următor, 1658, trupa a plecat la Grenoble, unde a dat spectacole în timpul carnavalului, pe urmă s-a întors din nou la Lyon și, dintr-o dată, Molière a condus-o traversând toată Franța, fără să se oprească nicăieri în orașul Rouen. A trecut cu caravana sa prin apropierea Parisului, dar nici măcar n-a întors capul înspre partea capitalei. A sosit la Rouen, unde cu 15 ani în urmă venise cu nenorocoșii copii ai familiei să joace la iarmarocul din oraș. Acum situația era cu totul alta. Sosise un actor de 36 de ani, cu cea mai bogată experiență, un comic de prim rang, întovărășit de actori minunați. În trupă, printre femei, se aflau adevărate stele: Madeleine Bergeard, Debris și Thérèse Dupart. Amărâta trupă de altă dată, care cu trudă învinsese la Nantes prăpăditele păpuși ale venețianului,
acum trecea prin Franța, tăind cu o sabie nimicitoare orice trupă nomadă întâlnită în drum. În spatele frontului rămăseseră răpuși Mital și Cormier la sud, iar la nord era așteptat cu teroare de trupa lui Philibert Gazost, Sieur de Croazy. Vestea despre Molière a năvălit în Rouen ca o inundație. Molière a intrat în Rouen, a ocupat sala celor doi mauri și și-a început reprezentațiile. Mai întâi, aici a avut loc întâlnirea lui Molière cu cel mai bun dintre toți dramaturgii Franței, Pierre Corneille, ale cărui piese le juca de mult Molière. Iar Corneille a afirmat că trupa lui Molière este o trupă strălucită. Nici nu-ți mai vine să adaugi că Pierre Corneille se îndrăgostise rulea de Thérèse Dupart. Pe urmă a pierit trupa lui Philibert de Croazy într-un mod asemănător cu cea a lui Mital. Persoană foarte agreabilă, Sieur de Croazy, actor de prima clasă și cu posibilități foarte variate, a procedat foarte just. S-a înfățișat la Molière, care l-a invitat fără zăbavă să intre în trupa sa. Jucând în sala mauritană și dând din când în când reprezentații în folosul casei domnului din Rouen, Molière a subjugat definitiv orașul, dar pe lângă toate acestea, fără să spună un cuvânt nimănui, cu excepția, bineînțeles, a Madlenei, el a călătorit în acea vară de 3 ori în mare taină la Paris. La ultima întoarcere din capitală, Molière, în sfârșit, a dezvăluit trupei planul său. A reieșit că el pătrunsese, sprijinit de câteva recomandări măgulitoare, în cercurile palatului și obținuse să fie prezentat alteței sale Philippe d'Orléans, unicul frate al regelui Ludovic al XIV-lea. Actorii îl ascultau pe Molière într-o tăcere deplină. Atunci, Molière le-a spus mai mult. Le-a spus că unicul frate al regelui, informat multilateral despre trupa sa, vrea să o ia sub protecția sa și, e chiar foarte posibil, să acorde numele lui. Aici inima actorilor a zvâgnit, mâinile au început să le tremure, ochii lor s-au aprins și cuvântul Paris a răsunat tunător în sala mauritană. Când vacarmul actorilor s-a potolit, Molière a poruncit să se încarce tot avutul și să ia drumul Parisului. Era un amurg de toamnă al anului 1658. Furgoanele teatrale au sosit în fața Parisului. Cad frunzele de octombrie. Și iată, în depărtare, se zăresc deja acoperișurile ascuțite ale caselor, catedralele înălțate spre cer. Atât de aproape încât părelnic le poți atinge cu mâna, se conturează întunecate suburbiile Parisului. Molière a oprit caravana și a ieșit din căruță ca să-și dezmorțească picioarele. S-a depărtat și a început să contemple orașul care, cu 12 ani în urmă, pe el, scăpătatul și compromisul îl izgonise. Un caier dezlănat de amintiri îi trec prin minte. Pentru o clipă îi se face frică și îi vine să se întoarcă înapoi, la Ronul cel cald, și aude plescăitul undei Ronului la cârmă și zvonul strunelor stinse ale împăratului bufonului. Are sentimentul că e bătrân. Un fior înghețat îl zguduie la gândul că în căruță nu are decât farse și primele 2 comedii ale sale. Se gândește la faptul că la Hotel de Bourgogne joacă cei mai buni actori regali, că la Paris se află marele Scaramuccio, fostului profesor, că la Paris există cel mai strălucit balet. Și-l atrage din nou Lyonul, vechiul apartament pentru iernat, iar vara, țărmul Mediteranei. Îl înspăimântă dintr-o dată fantoșa temniței umede și mizerabile, care era cât pe ce să-l înghită cu 12 ani în urmă, și atunci și-a spus în singurătate cu buzele amorțite: Să mă întorc? Da, mai bine înapoi. S-a întors brusc, s-a îndreptat spre capul caravanei, a văzut chipurile actorilor și actrițelor ițite din toate căruțele și a poruncit, așadar, înainte. Capitolul 11. Brouhaha. În imensa sală a goarzilor, care se mai numește și a cariatidelor, în Vieux-Louvre, la 20 octombrie 1658, avea loc o forfotă neobișnuită. Scârțâiau ascuțit fierăstraile, băteau insuportabil cu ciocanele muncitori teatrali. În sala goarzilor
se construia o scenă, pe urmă au început să monteze. A alergat, ștergându-și transpirația, un mașinist, se agitau ca opăriți regizorii de culise. Printre ei se frământa în mare tulburare, când strigând, când rugându-se, un om amărât, cu fața crispată de grimase, cu mâneca hainei mânjită de vopsea. De emoție, mâinile acestui om deveniseră dezagreabil de reci și, pe deasupra, el începuse să se bâlbie, ultima împrejurare producându-i întotdeauna groază. Uneori, fără niciun rost, șuiera ca un șarpe în direcția actorilor, care, după părerea lui, se băgau inutil sub picioarele tuturor și împiedicau munca. Cu toate acestea, lucrurile s-au așezat în ordinea cuvenită, iar în dimineața zilei de 24 octombrie, pe scenă se aflau decorurile piesei Nicomed de Pierre Corneille. Trebuie să spunem că, din momentul în care directorul intrase în Paris, s-a comportat cu înțelepciune, cu o autentică viclenie de comediant. Apăruse în capitală cu pălăria fâlfâind și cu un zâmbet dogoritor pe buzele groase. Cine l-a ajutat? Persoane neinformate afirmă că aici trebuie căutată mâna prințului de Conti. Dar noi știm, dragă cititorule, că temătorul de Dumnezeu, prințul de Conti, n-a avut absolut niciun amestec. Nu. L-a ajutat pe Molière să găsească un fir în labirintul de la curte, același Pierre Mignat, care îl privise cu ochii lui grei pe Molière la Avignon și îl văzuse atât de bine. Mignat poseda o rețea imensă de legături. Datorită, în primul rând, lui, Molière a găsit drumul spre atotputernicul cardinal Mazarin, ori pentru a-și aranja treburile, nici nu mai era nevoie de altcineva. Acum, mai rămânea să se comporte cu deșteptăciune în conversația cu prințul Philippe d'Orléans, frate al regelui. Și iată o sală uriașă, aurită. Molière stă cu gâtul îndoit, atingând cu mâna stângă, într-un gest plin de cuvință, mânerul spadei atârnată de o cingătoare lată și vorbește. Da, multă apă a curs, alteță, de când la Crucea Albă a pierit ilustrul meu teatru. O denumire foarte naivă, nu-i așa? Ah, vă încredințez, excelență, că în acest teatru nu se afla nici măcar o umbră de strălucire. De altfel, alteța voastră nu avea atunci decât 6 ani. Înălțimea voastră era un copilaș. Acum sunteți de nerecunoscut, alteță serenissimă. Filip, duce de Orleans, Monseigneur, unicul frate al regelui, un tânăr de 18 ani, stă sprijinindu-se de o masă grea și îl ascultă foarte politicos pe acest antreprenor. Cei doi conlocutori se studiază din ochi. Pe fața antreprenorului s-a așternut un zâmbet vulpesc, iar tot chipul i s-a pliat actoricește în cute mieroase, dar ochii lui sunt prudenți, de o extremă atenție. Philippe Orleans are o figură de copil, dar atinsă deja de o patimă ascunsă. Băiatul îl privește pe director cu buzele întredeschise. Acest om enigmatic aparține acelei lumi stranii care poartă denumirea de lumea comedianților. Despre acest om, îmbrăcat la ora actuală fără cusur, se spune că a călătorit în căruțe trase de boi și că a înoptat prin grajduri. Afară de asta, toate persoanele apropiate îl încredințează că de la acest om te poți aștepta la distracții uimitoare. Philippe d'Orléans își verifică senzațiile. Ele sunt bizare. S-ar părea că, mai mult ca orice, ar trebui să-i placă zâmbetul și pliurile feței, dar nici într-un caz ochii comediantului. Desigur, are niște ochi foarte sumbri. Și Filip vrea să se predispună ca să-i placă aceste pliuri ale feței, dar nu știe de ce îl atrag totuși ochii. Când directorul teatrului a deschis gura pentru a vorbi, Filip a decis că are o voce dezagreabilă și, în plus, trage aerul în piept cumva ciudat, într-un fel neacceptat la curte. Dar, după primele fraze ale musafirului, timbrul lui începe, fără vreun motiv evident, să-i placă lui Filip. Înălțimea voastră regală îmi va da permisiunea să prezint pe... Ușile grele sunt deschise de cineva, iar noul sosit se retrage după etichetă, adică fără a se întoarce cu spatele spre conlocutor. Hei, nu-i un ovice. Intrați, domnilor, rostește noul sosit, cu o voce cu totul schimbată, spre uimirea lui Filip, o voce aspră și aparent vulgară,
după care, din nou cu vocea de mai înainte: permiteți-mi să vă prezint, din nou cu o voce sacadată, cum vorbesc cei care călătoresc în carele cu boi, Mademoiselle Madeleine Béjart, Mademoiselle Dupart, Mademoiselle de Brie. La vederea femeilor, imitându-și fratele, Filip își scoate mecanic pălăria cu pene și continuă să asculte. El vede niște femei și înțelege doar că femeile acestea sunt de o paloare foarte nefirească și că îl interesează foarte puțin. Pe urmă vede niște bărbați și își pune pălăria pe cap. În fața lui pufăie un omuleț rotund ca o minge, de la care, de asemenea, se spune că te poți aștepta la multe. Se mai apropie, făcând o plecăciune, un tânăr șchiop cu zâmbetul pe buze, dar alb ca varul, și mulți alții. Într-adevăr, noul sosit are o trupă întreagă. Pe urmă, toți dispar și Philippe d'Orléans vorbește despre faptul că e foarte bucuros, că îi place foarte mult teatru, că a auzit foarte multe. Este încântat, primește trupa sub protecția sa. Mai mult, e convins că regele însuși nu va refuza să privească felul cum actorii domnului de Molière, pronunță corect numele? Foarte corect, alteța voastră regală. Da, este convins că maestatea sa nu va refuza să privească cum joacă actorii domnului Molière. La aceste cuvinte, noul săsit polește și îi spune: o, înălțimea voastră este prea bună, dar mă voi strădui să-i îndreptățesc încrederea. Cu o a treia voce, neobișnuit de fermă și persuasivă, noul sosit întreabă și nădăjduiește că maestatea sa este sănătos la fel ca și regina mamă. Și iată rezultatul acestei convorbiri, este faptul că pe scena sălii goarzilor a fost montată Nicomede. Omul privește neliniștit de corurile și din nou îl mușcă de inimă spaima și își amintește ronul și vinul de muscat. Acolo, la drept vorbind, domnește libertatea și niciun fel de responsabilitate chinuitoare, dar e târziu, prea târziu, să mai poți fugi. Nu cumva a izbucnit un incendiu la Vieux-Louvre? Nu, sunt miile de lumânări care ard în lustrele sălii goarzilor, iar la lumina lor se însuflețesc nemișcatele cariatide. Domnul de Molière, în costumul lui Nicomede, privește înlemnit prin orificiul cortinei și vede cum se umple sala. Domnul de Molière are senzația orbirii. Pe toate mâinile, lumina se fărâmițează în diamante, acelea sclipiri de pe mânerele spadelor. În ochi se ridică o pădure de pene și dantele, ochii sunt împunși de devizele de pe pelerine, pe toți cavalerii lucesc mătăsurile divinelor panglici din prăvălia lui Père Drijon, pe capetele doamnelor se clatină coafurile extrem de elaborate. În sală se afla întreaga curte și gardă regală. În fața tuturor, într-un fotoliu, alături de Philippe de France, stă un tânăr de 20 de ani, la vederea căruia inima directorului trupei încetează să mai bată. Acest om, singurul, stătea cu pălăria pe cap. În fața respirațiilor, Molière a reușit să observe că fața acestui bărbat tânăr este plină de aroganță, că privirea lui este neclintită și că buza inferioară se răsfrânge capricios. Dar în depărtare se dezlușeau chipuri care îl speriau pe Molière în aceeași măsură cu acel trufaș și rece al tânărului bărbat cu pălăria încărcată de pene. În penumbră se puteau recunoaște cunoscutele chipuri ale actorilor de la Hotel de Bourgogne. M-am așteptat la asta, se gândi cu adâncă mâhnire directorul. Iată-i toți în păr. O identifică pe doamna Desolet, renumită prin urățenia ei și prin faptul că nu avea rivală în Franța în interpretarea rolurilor tragice. Iar dincolo de figura ei pluteau figurile lui Montfleury, Beauchâteau, Raymond, Poisson și Villiers. Ei erau monștri actorii regali. S-a dat primul semnal de începere și directorul s-a desprins de cortină. S-a dat al doilea semnal, rumoarea sălii s-a stins, s-a lăsat cortina și pe scenă au răsunat cuvintele reginei Lodic: „Domnule, vă mărturisesc că mi este plăcut a vedea.” Pe măsură ce se desfășura Nicomede, în sală creștea nedumerirea. La început, cineva și-a permis să tușească.
apoi a tușit al doilea, apoi al treilea spectator. Oamenii de teatru știu foarte bine că tusea e un semn de rău augur. Pe urmă, în sală au început să șoptească și să-și trimită unul altuia priviri interogative. Despre ce este vorba? 2 săptămâni, tulburând întreg orașul și curtea prin Paris, se rostogolise cuvântul Molière. Molière e aici, Molière e acolo. Ați auzit? Un oarecare provincial? Se spune că e uimitor. Pe deasupra apare se scrie el însuși piese. Maestatea sa va asista la spectacol pe data de 24 în sala Goarzilor. Ați fost invitat? Molière, Molière, peste tot numai Molière. Domnilor, ce se petrece? La Hotel de Bourgogne, Corneille este jucat cu mult mai bine. Plictiseala a început să acopere fețele curtenilor. Ce-i drept e frumușica asta, Dupart. În ceea ce privește pe Molière însuși, nu se poate spune că joacă prost, dar pronunță versurile într-un fel cam straniu, parcă ar fi vorba de proză. Cum doriți, dar recunoașteți că e o manieră cam bizară. În schimb, nu plictiseală, ci o bucurie rea putea fi citită în ochii unuia dintre spectatori. Un bărbat gras buhăit. Era Zaharie Montfleury, unul dintre actorii de frunte ai scenei de la Hotel de Bourgogne. Lângă el, chicotau discret, făcând schimb de opinii, Autroche și Villiers. Și s-a sfârșit Nicomede, iar în sală au răsunat câteva aplauze firave. Tânărul Dorlin era la pământ. Nici nu putea ridica ochii și se adâncise în fotoliu cu capul băgat între umeri. Dar iată, tocmai în acest moment, domnul de Molière, care, ca urmare a aceleiași pasiuni nefericite de a juca tragedii, era cât pe ce să joace pe o carte problema venirii sale la Paris și însăși existența ulterioară a marii comedii franceze, a apărut la rampă. Mărgele de transpirație îi acopereau fruntea. Molière se înclină și zâmbește fermecător. A deschis gura, vrea să vorbească. În sală s-a făcut liniște. Iar domnul de Molière a spus că în primul rând trebuie să-i mulțumească ei, Ana de Austria, regina mamă, se afla în sală, și maiestății sale pentru enorma bunătate și condescendență cu care scuză deficiențele evidente și de neiertat. Iarăși a început blestematul să vorbească cu vocea aceea. S-a gândit, fără să mai spere nimic, decât în necazuri și oprobiu, Philippe d'Orléans. A venit pe capul meu nenorocul și ridicolul în căruțe trase de boi. Domnul de Molière a continuat. Nu, el va spune mai mult. Luminățiile lor iartă impertinența. Ah, să fie afurisit cu zâmbetele tale cu tot, gândea Philippe d'Orléans. Dar asupra celorlalți, zâmbetul nu produsese o impresie defavorabilă. Dimpotrivă, zâmbetul plăcea. Iar domnul Molière împletea mai departe discursul său iscusit despre faptul că doar dorința de neînvins de a distra pe altețele lor i-a adus la Paris, că el și actorii lui sunt doar o copie slabă, iar frumoasele originale stau acolo printre spectatori. Aici, mulți și-au întors capetele privindu-i pe actorii de la Hotel de Bourgogne. Dar poate că maestatea voastră, Sir, ne veți permite să vă prezentăm o mică farsă. Firește, e un fleac lipsit de importanță, un divertisment nedemn de atenție, dar provincia, nu se știe de ce, se prăpădea de râs. Tânărul arogant și flegmatic, cu penajul luxurian la pălărie, s-a mișcat pentru prima oară de la începutul serii și a făcut un gest afirmativ și politicos. Atunci, înnotând în sudoare după cortina trasă, în câteva minute, muncitorii și actorii au remontat scena pentru farsa Medicul îndrăgostit, compusă de însuși domnul Molière în timpul nopților fără somn ale vieții lui nomade. Sublimii și maestuoși eroi cornelieni au părăsit scena, fiind înlocuiți de Gorgibus, Grorene, Sganarelle și celelalte personaje ale farsei. De îndată ce pe scenă a năvălit doctorul îndrăgostit, în care cu mare greutate îl puteai recunoaște pe recentul Nicomede, în sală au apărut zâmbete. La prima lui grimasă s-au auzit râsete disparate. După prima replică s-au pornit hohote compacte. Iar după câteva minute, hohotul s-a transformat în vacarm. Și s-a văzut cum tânărul arogant din fotoliu
se lăsase pe spetează și, sughițând, își ștergea lacrimile. Dintr-o dată, pe neașteptate pentru sine însuși, alături a izbucnit într-un râs strident Philippe d'Orléans. În ochii medicului îndrăgostit, totul s-a luminat. A înțeles că aude ceva foarte cunoscut. Făcând pauzele obișnuite dinaintea replicilor, pentru a lăsa să treacă cascadele de râs, a înțeles că aude acea avalanșă compactă, indescriptibilă, semnificând succesul deplin, care în trupa lui Molière era denumită brouhaha. Și un fior dulce a trecut prin ceafa marelui actor comic. Victorie, a realizat el și și-a dezlănțuit tertipurile. Atunci, în sală, cei din urmă au început să hohotească și mușchetarii care păzeau ușile. Ori mușchetarilor în niciun caz nu le era permis una ca asta. Doar actorii hotelului Bourgogne nu hohoteau, cu excepția doamnei de Zoit și încă a cuiva. Salvează-ne, fecioară preacurată! Băteau un ciocan în capul doctorului îndrăgostit. Navă un truc și iată încă unul și mai înghițiți-l și pe ăsta. Ajutor, grăsunule Duparc. Diavolul, diavolul, ce actor comic, gândea cu spaimă Montfleury. I-a privit cu ochi îngroziți pe cei din jur, l-a văzut pe Villiers rânjind, iar puțin mai departe, în spatele lui Villiers, cu ochii aprinși, hohotea dezinteresat, singurul dintre toți burgonezii, fără niciun gând ascuns. El, în dantele și panglici, cu o sabie lungă la șold, fostul ofițer de gardă, care schimbase complicatul său nume nobiliar cu o concisă poreclă teatrală, Floridor. Acest bărbat, cu nasul încovoiat și cu trăsături pline de finețe, era un tragedian excepțional și cel mai bun interpret al rolului Nicomed din întreaga Franță. Dar pentru ce dracu a avut nevoie să se îngroape la început cu Nicomed, prăvălindu-se într-o parte de atâta râs, se întreba Floridor. A vrut să concureze cu mine? Pentru ce? Împărțim scena pe din două. Lasă mie tragedia și eu îți dau ție comedia. Ce tehnică! Cine se mai poate pune cu el? Scaramuș poate. Nici el măcar. Finalul medicului îndrăgostit a fost acoperit de un asemenea brouhaha, încât părea că au început să unduiască însăși cariatidele. Mii de mulțumiri lui d'Orléans, el ne-a făcut-o. Clocotea Zaharie Montfleury, în timp ce muncitorii atârnați de frânghii zvâgneau cortina în sus. Ne-a adus din provincie niște diavoli, niște tartori ai iadului. Pe urmă, cortina a căzut, s-a ridicat, a căzut iarăși. Din nou s-a ridicat. A căzut, a căzut. Molière stătea la rampă, făcea plecăciuni și transpirația îi șiroia de pe frunte pe scândurile scenei. De unde a venit? Cine este acest om și toți ceilalți? Dar grasul ăsta, Duparc, dar subreta? Domnilor, ei sunt mai puternici decât italienii. Grimasele acestui Molière, excelență... Eu v-am spus doar, sir, i s-a adresat Philippe d'Orléans lui Ludovic cu voce plină de siguranță. Dar Ludovic nu l-auzea pe unicul său frate. Își ștergea ochii cu o batistă, de parcă ar fi plâns pe cineva foarte apropiat. O, iubit bunic răposat, creze, ce păcat că nu ai fost în sala goarzelor la 24 octombrie 1658. A se pune la dispoziția actorilor alteței sale, duce d'Orléans, Philippe de France, sala din Micul Bourbon, a li se aproba remunerația fixată de ducele d'Orléans. Vor juca alternativ cu trupa italiană o zi, italienii, o zi, francezii. Asta este dorința noastră. Capitolul 12. Micul Bourbon. Anagrama Élomir Molière. Élomir în Bourbon s-a instalat și atunci o lume întreagă s-a mirat. Pamfletul Élomir Ipohondru, 1670. Conform dispozițiilor regale, domnul Molière a intrat în palatul Petit Bourbon, ca sub același acoperiș cu trupa italiană, să-și împartă frățește reprezentațiile teatrale. Medicul îndrăgostit plăcuse așa de mult regelui încât le-a acordat comedianților o pensie de 1500 de livre pe an, dar cu o condiție, aceea a angajamentului domnului Molière de a despăgubi pe italien pentru pătrunderea sa în teatrul Bourbon. Și Molière s-a înțeles cu italienii,
în fruntea cărora se afla fostul său profesor Scaramuccio, că le va plăti tocmai suma acordată, adică 1500 de livre anual. Trupa lui Molière a primit denumirea de trupa fratelui maiestății sale, iar acesta, la rândul său, a dispus neîntârziat ca fiecare actor din trupa lui Molière să primească 300 de livre pe an. Dar aici, cu mare mâhnire, trebuie să consemnăm că, după cum atestă contemporanii, niciunul dintre actorii lui Molière n-a primit niciodată vreun șfanț. Cauza trebuie căutată în faptul că finanțele unicului frate monarhic se aflau într-o stare deplorabilă. În orice caz, e nobilă însăși intenția fratelui maiestății sale, se consolau actorii cu amărăciune. S-a hotărât ca toate veniturile să se împartă între actori conform contribuției artistice, iar Molière, în plus, să primească dreptul de autor pentru piesele sale. Zilele de spectacol le-au împărțit ușor cu italienii. Molière trebuia să joace luni, marți, joi și sâmbătă, iar ulterior, când italienii au părăsit Parisul, i-a revenit duminica, miercurea și vinerea. Palatul Petit Bourbon se ridica între biserica Saint-Germain-d'Auxerrois și Vieux-Louvre. Deasupra intrării principale a micului Bourbon era săpată o mare inscripție încurajatoare, speranță, dar palatul însuși se găsea într-o stare destul de precară, toate stemele, blazoanele și alte podoabe fiind fie crăpate, fie sfărmate cu totul, întrucât luptele intestine din ultimii ani nu-l ocoliseră. Înăuntru Bourbonului se afla o sală de teatru destul de încăpătoare, cu galerii lăturalnice și coloane dorice care despărțeau lojile. Plafonul sălii era pictat cu crin, deasupra scenei ardeau lustre sub formă de cruce, iar de pe pereții sălii se întindeau brațele metalice ale aplicelor. Sala avea un trecut considerabil. În 1614, aici se întruniseră statele generale, nepunând la socoteală cele care au fost convocate de Ludovic al XVI-lea după 175 de ani. Chiar aceasta este sala în care mai marele negustorimii pariziene, președintele stării a treia, l-a rugat pe monarh să salveze sărmanul popor, căruia i-au mai rămas doar pielea și oasele. Iar în 1615, după ce aici a dansat baletul regal, sala a fost destinată reprezentațiilor teatrale, cel mai adesea actorilor și pieselor italiene. Dar și francezii jucau aici. Viața teatrală s-a întrerupt la Petit Bourbon când a început fronda, deoarece aici fuseseră închiși criminalii de stat acuzați de prejudicii aduse regelui. Tocmai ei distruseseră la mânie podoabele sălii. După terminarea frondei, la Bourbon fusese montată Andromede de Pierre Corneille, în decoruri foarte complicate, cu acompaniament orchestral, muzica fiind compusă de vechiul nostru prieten Dasuchy, ceea ce i-a dat acestuia posibilitatea să afirme ulterior că a turnat apă vie în versurile lui Corneille. În cele din urmă, sala a fost ocupată permanent de italieni, care erau foarte iubiți la Paris. Nu numai că jucau admirabil, dar mașinistul și decoratorul de prim rang, Torelli, amenajase scena excepțional, așa încât trupa își putea permite adevărate miracole în feriile sale. Entuziasmul pentru aceste amenajări scenice italienești a fost exprimat în versuri proaste de foiletonistul teatral al timpului Lore. Balaurul zburând deasupra scenei, pe toți în chip vădit îi îngrozea. Pe tot întinsul din Paris în China, minuni de astea nu mai poți vedea. În plus, italienii aveau și un balet foarte bun, fapt consemnat de același Lore. Dar ce să mai palavrăgim în van? Nu e altă fericire atât de mare cât cea de a privi cu încântare baletul strălucit italian. Iată, în compania acestei trupe puternice a fost repartizat Molière și comedianții săi. Jean-Baptiste, apărând la Paris în luna octombrie, a intrat în casa tatălui său și l-a îmbrățișat cu afecțiune pe bătrân. Acesta, cei drept, nu prea înțelegea motivul succesului și a prosperității fiului său mai mare, care renunțase doar la titlul de valet regal și se lepădase de tapiserie pentru a se dedica artei actoricești. Dar strălucitoarea spadă, hainele bogate și împrejurarea că Jean-Baptiste devenise directorul trupei fratelui maiestății sale, l-au zguduit pe bătrân și l-au împăcat cu feciorul lui.
Ospătându-se cu supă, bulion și odihnindu-se în casa părintească după șocul din 24 octombrie, Molière a început să se aranjeze la Paris și să repete în sala micului Bourbon. Și totuși, la 2 noiembrie 1658, Molière și-a deschis stagiunea de la Petit Bourbon nu cu o comedie, ci cu tragedia lui Corneille, Hercule. Piesa a fost interpretată suportabil, public a fost destul, totuși prin Paris s-a răspândit nedumerirea. Unii afirmau că trupa acestui, cum îi spune, Molière, joacă foarte bine și argumentau prin mimarea felului cum a râs în hohote regele. Aceștia erau cei care văzuseră Medicul îndrăgostit în sala goarzilor. Alții apreciau însă că trupa lui Molière joacă mediocru și nu înțelegeau cum de i s-a permis lui Molière cu atâta vâlvă intrarea în micul Bourbon. Aceștia erau cei care asistaseră la Hercule. A început o frământare a minților și s-a ajuns la o năvală în teatrul Bourbon. Toți doreau să se convingă personal cei cu figura asta nouă, Molière. Prima năvală a nimerit la Nicomed și doctorul îndrăgostit și prin Paris s-a împrăștiat o nouă partidă de entuziaști. Despre Nicomed, de altfel, se vorbea foarte puțin, vociferările referindu-se doar la frumusețea domnișoarei Dupart și la faptul că acest Molière este nemaipomenit de comic și că farsa este minunată. Al doilea val de spectatori n-a avut însă șansă. Molière a pus în scenă consecutiv 3 piese corneliene, Le Dugun, Le Morts de Pompée și Le Cid. Atunci publicul s-a revoltat și, spre marea fericire, un parizian impulsiv, stând pe picioarele proprii la parter, a zvârlit în timpul anostului spectacol Pompei cu un măr în capul domnului Molière care îl juca pe Cezar. Această faptă impertinentă a fost pricina determinantă de iluminare în capul directorului trupei, care a anunțat nechibzuitul. Treburile s-au schimbat brusc. Succesul a fost deplin. Aici se impune din nou problema importantă a motivelor căderii înregistrate de tragedii în interpretarea lui Molière. Adică, tragediile erau jucate bine de Hotel de Bourgogne sau Molière le interpreta detestabil. Nici una, nici alta. În primul rând este vorba de faptul că Molière interpreta tragediile într-o manieră cu totul diferită decât cea obișnuită în epocă. Printre burgonezi, ca în orice trupă, se aflau și actori excepționali, ca de exemplu doamna de Zoiet sau domnul Floridor, dar și actori mediocri sau slabi. Cu toții erau reprezentanții școlii lui Belleroze, de care se entuziasma pe vremuri și bunicul Creze, dar căruia un parizian de gust ales i-a dat următoarea caracterizare verdict. Naiba să-l ia. Când joacă, ai impresia că nu înțelege niciun cuvânt pe care îl pronunță. Desigur, o asemenea apreciere are o anume doză de exagerare. Totuși, se poate admite că Belleroze profesa o interpretare falsă, că el nu trăia pe scenă o viață interioară. Greoiul și bolnavul de invidie Zaharie Montfleury se bucura de o recunoaștere zgomotoasă în Paris și totuși epicureanul Cyrano de Bergerac spunea despre el următoarele. Montfleury își închipuie că e o mărime doar pentru că nu ți ajunge o singură zi ca să-l ciomăgești. În general, Montfleury trezea o asemenea ură în spiritualul și finul cunoscător al scenei Bergerac, încât odată, beat fiind, acesta și-a permis o ieșire urâtă în sala de spectacol, acoperindu-l pe Montfleury de ocări și alungându-l de pe scenă. Ce demonstrează acest fapt? Demonstrează în primul rând că un asemenea comportament din partea domnului Bergerac, dramaturg și elev al lui Gassendi, este rușinos. Pe comediantul acelui timp nu era greu să-l jignești și isprăvi de acest fel nu presupuneau vreo vitejie deosebită. Dar același fapt demonstrează că pentru inovatorii cu gusturi alese, vechea și vâscoasa manieră de declamare enfatică era insuportabilă. Iar în această manieră jucau toți burgunezii, unii bine, alții prost. Molière, în schimb, de la primii săi pași pe scenă, încă din timpul ilustrului teatru, a dorit să creeze o școală de exprimare plină de naturalețe, o interpretare bazată pe o perfectă motivație interioară. Aceasta e modalitatea de a interpreta textul dramatic pe scenă în care a lucrat Molière de la început
și în care i-a educat pe comedianții lui. Atunci, despre ce este vorba? E de presupus că Molière ar fi trebuit să izbândească și ca sistemul lui să fi găsit cu ușurință drumul spre inimile spectatorilor. Din păcate nu s-a întâmplat așa. Molière și-a aplicat sistemul în primul rând în tragedie, ori el nu avea date pentru interpretarea rolurilor tragice. Nici temperamentul, nici vocea necesară. Prin urmare, de știut, știa el foarte bine cum trebuie interpretate tragediile, dar de interpretat le interpreta prost. Cât privește pe tovarășii lui, printre ei se aflau mulți care stăpâneau date certe ale tragediei, dar însuși sistemul lui Molière era încă atât de tânăr încât nu putea subjuga dintr-o dată publicul. Și atunci e firesc ca burgonezii, care aveau niște voci foarte bine lucrate, să-și strige de după cortină sfârșiturile monologurilor quasi clasice. Deosebit de meștere era în asta Montfleury, reportând la Paris succesul cel mai deplin. Parizienii timpului doreau să vadă eroi magnifici în zale, eroi cu voci tunătoare și nu oameni atât de modești cum erau ei înșiși în viața de toate zilele. Iată cauza căderii tragediilor în teatrul lui Molière. După Nechibzuitul, la Micul Bourbon s-a jucat Dragoste cu toane, de asemenea cu mare succes. Philibert de Croazy, angajat în trupă, și-a adus o contribuție substanțială la izbândă, interpretând rolul pedagogului pedant Metafrast. După Dragoste cu toane, trupa italiană a început să resimtă primejdea vecinătății cu francezul Molière. Publicul capitalei, obișnuit să frecventeze la Micul Bourbon doar zilele italiene, a început să se îmbulzească la zilele molierești. Pistorii de aur au început să curgă în casa foștilor comedianți nomazi, statorniciți acum sub oblăduirea lui Philippe d'Orléans. Retribuțiile actorilor s-au mărit, despre Molière a început să se facă mare caz la Paris. Ce se spunea în primul rând? În primul rând se spunea că dramaturgul Molière folosește fără jenă operele autorilor italieni, împrumutând din ele. Cu timpul, aceste demascări au intrat așa de mult în modă, încât, dacă era imposibil de a precizat de unde și ce a împrumutat, se afirma că el probabil a luat de undeva. Dacă și pentru acest cuvânt nu existau justificări directe, se spunea că ar fi putut să împrumute de aici sau de acolo. Până la urmă, pe seama lui Molière s-a pus fraza răsunătoare și obraznică: îmi iau bunul meu acolo unde îl găsesc. Deși el n-a spus niciodată una ca asta, ci cu totul altceva. Înapoiez bunul meu, făcând aluzie la acele împrumuturi pe care le făceau alții din piesele lui. Într-adevăr, foarte bun cunoscător atât al dramaturgiei clasice latine și grecești, cât și al celei italiene și spaniole, Molière nu de puține ore a împrumutat subiecte de la înaintași și a transplantat în piesele lui unele personaje sau scene întregi. Este condamnabilă o manieră bizară ca aceasta? Nu știu. Dar vă pot spune că, după părerea unanimă, tot ce a împrumutat Molière a fost în prelucrarea lui infinit superior originalului. În speță, după Dragoste cu toane, criticii scriau că Molière a luat conținutul de bază al piesei din comedia Interesul, a lui Niccolò Secchi, scrisă cu vreo 75 de ani înaintea piesei molierești. În afară de asta, el ar fi putut împrumuta și din altă piesă italiană, Insuccesele dragostei. În plus, ar fi putut folosi o idee exprimată într-una din operele bătrânului Horațiu. În sfârșit, ar fi putut imita câte ceva din Câinele grădinarului, al renumitului dramaturg spaniol Lope Felix de Vega Carpio, care murise pe timpul când Molière stătea după teșgheaua prăvăliei părintești. Cât privește pe Vega, n-ar fi fost cine știe ce scofală să găsești similitudini, pentru că acesta scrisese în jur de 1800 de piese și nu degeaba a fost supranumit Phoenix al Spaniei sau Minunea Naturii. Cu un cuvânt, după cum vedeți și dumneavoastră, Molière avea lecturi foarte întinse, inclusiv în limba spaniolă. Așadar, scrisă pe bază străină, piesa Dragoste cu toane a reportat un mare succes și se desfășura în aplauzele parizienilor, determinând la Hotel de Bourgogne o atenție trează și ostilă.
Anul 1659 a fost marcat de multe evenimente privitoare, în primul rând, la rearanjări și redistribuții de locuri în trupă. Către sărbătorile Paștelui, la Molière s-a prezentat un tânăr care s-a recomandat politicos și a cerut să fie primit în trupă. Se numea Charles Varlet, Sieur de la Grange. Ca specialitate teatrală, tânărul, a cărui față viguroasă și îngândurată era împodobită cu o mică mustață, era Juneprim. Lui Molière, tânărul i-a plăcut foarte mult și l-a angajat numai de când, procedând din punct de vedere al celor care ulterior, în decurs de câteva secole, vor studia viața eroului meu cât se poate de salutar. Sieur de la Grange, din primele zile ale angajării sale, și-a procurat un caiet voluminos, l-a botezat registru și a început să noteze în el toate întâmplările cotidiene din trupa molierească. El este cel care a însemnat morțile și căsătoriile actorilor, plecările din trupă, angajarea noilor actori, numărul spectacolelor, denumirea lor, încasările și toate celelalte. Să nu fi fost acest prețios registru, scris și împodobit cu desene simbolice de mâna lui Lagrange, am fi știut despre eroul nostru, cu mult mai puțin decât știm acum, mai exact, n-am fi știut aproape nimic. Așadar, în trupă a intrat Lagrange, dar în schimb Dufresne a părăsit capitala, plecând în Normandia lui natală. Teatrul Mare a invitat perechea du Parc și aceasta, sub influența unei neînțelegeri cu Molière, a acceptat. O mare pierdere. Singura consolare a fost faptul că cel mai renumit actor comic al Teatrului Mare și al Hotelului Bourgogne, Julien Bedeau, supranumit Jodelet, după numele personajului comic din piesele lui Scarron, s-a angajat în trupa lui Molière, complinind-o admirabil. Din nefericire, pentru scurt timp, a murit în anul următor. Împreună cu Jodelet, migrase de la Mare Sieur de Lespie, fratele lui Jodelet, folosit în rolurile de bătrân caragioși, care de obicei purtau în farse numele de Gogibus. În sfârșit, merită de amintit tristul eveniment de la sfârșitul lui mai 1659, a plecat pe drumul fără întoarcere din trupa lui Molière, cel dintâi colaborator și tovarăș de idei al acestuia, unul din copiii familiei, care s-a bâlbâit până la sfârșitul vieții sale, Junele Prim, José Béjart. Întreaga trupă l-a condus la cimitir, iar teatrul a arborat doliu mare timp de câteva zile. Astfel, într-o muncă dârză, în griji și emoții, într-o alternanță de succese și amărăciuni, a trecut anul 1659, iar la sfârșitul lui s-a petrecut un eveniment cu răsunet bubuitor. Capitolul 13. Salonul Bleu făcut de Ocară. E aici un valet care întreabă dacă sunteți acasă și zice că stăpânul lui vrea să vină să vă vadă. Învață-o, proasto, să-ți spui gândurile într-un chip mai puțin grosolan. Iată un trebuincios care vă întreabă dacă vă aflați în înlesnirea de a putea fi văzută. Din Prețioasele ridicole. Dacă ați fi întrebat pe oricare dintre parizienii în altei societăți din prima jumătate a secolului al XVII-lea, care este cel mai plăcut colțișor din Paris, v-ar fi indicat fără să stea pe gânduri Salonul Bleu al doamnei Rambouillet. Fiica ambasadorului francez la Roma, născută de Vivonne, marcheza de Rambouillet era o persoană nemaipomenit de fină, din cea mai fragedă copilărie. Se mai nimeresc printre oameni și asemenea făpturi. Măritându-se și stabilindu-se la Paris, marchiza a găsit, nu fără motiv, că societatea pariziană este întrucâtva vulgară. De aceea a hotărât să se înconjoare de tot ce putea fi mai de calitate în capitala franceză, începând să adune în locuința sa floarea societății, oferind pentru reuniunile săptămânale o serie de camere, dintre care cea mai glorioasă era un salon cu pereții tapițați în catifea bleu. Mai mult ca orice pe lume, doamna de Rambouillet iubea literatura, prin urmare, salonul ei a căpătat cu precădere o direcție literară. Dar, în general, vorbind, vizitatorii care umpleau salonul până la refuz erau foarte heterogeni. Strălucea într-un fotoliu Jean-Louis Balzac, un scriitor de curte,
apărea adesea gânditorul decepționat, ducele de la Rochefort, începând să-i demonstreze cu mâhnire Doamnei că virtuțile nu sunt altceva decât viciile noastre ascunse. Reușea să aducă alinare publicului salonului, indispus profund de posomorâtul duce, doar spiritualul și vivacele voituri. O serie de dispute extrem de interesante desfășurau domnii Cotin, Chapelain, Gilles Menage și mulți alții. Aflând că cele mai strălucite inteligențe din Paris consfătuiesc la doamna de Rambouillet, în salon au apărut fără întârziere grațioși marchizi cu dantele împrejurul genunchilor, debitând vorbe de duh doar spre ceasurile înserării, nelipsiți de la premiere, tot felul de scriitorași diletanți și proteguitori ai muzelor, autori de madrigaluri amoroase și de sonete gingașe. După ei, s-au lăsat atrași prelații de curte și, se înțelege de la sine, au venit în zbor ca un roi de fluturi distinsele doamne pariziene. A apărut Bossuet, care ulterior și-a căpătare numele pe seama faptului că nu a existat în Franța aproape niciun răposat de seamă, la cărui înmormântare abatele să nu fi pronunțat o predică impresionantă. Prima dintre predicile sale, cei drept nu la căpătuiul unui răposat, Bossuet a ținut-o tocmai în salonul Rambouillet, pe când era doar un băiețandru de 16 ani. Acesta perora până noaptea târziu, ceea ce odată i-a dat prilejul lui Voiture să observe, după ce conferențiarul a terminat de descărcat tot ce îi se adunase în minte. Domnul meu, niciodată încă n-am avut prilejul să constat că se poate predica la o vârstă așa de fragedă și la o oră atât de înaintată. Doamnele care frecventau salonul au introdus foarte repede moda ca, sărutându-se la întâlnire, să-și pună una alteia prețioasa mea. Cuvințelul prețioasă a plăcut foarte mult la Paris și s-a păstrat ca o poreclă permanentă a doamnelor care înfrumusețau salonul Bleu. Au început să răsune versuri în cinstea prețioasei marchize gazde, versuri în care poeții o denumeau Artemis, anagramându-i numele Caterine. În onoarea scripitoarei fiice din salonul prețioasei mamă, Jules Rambouillet, poeții au compus o întreagă ghirlandă de madrigaluri. Madrigalurile au fost urmate de calambururi fabricate cu precădere de marchiz. Aceste calambururi ironice erau atât de complicate încât, pentru a putea fi deșifrate, erau necesare explicații foarte etajate. S-au găsit cei drept, dincolo de pereții salonului, persoane indezirabile care au afirmat că aceste calambururi sunt pur și simplu stupide și că autorii lor sunt total lipsiți de har. Până aici, necazul ar fi fost numai pe jumătate dacă, după madrigaluri și calambururi, Catherine Rambouillet, împreună cu combatanții ei, n-ar fi atacat cu toată seriozitatea literatura serioasă. În salonul Bleu se citeau cu voce tare noile creații literare și se emiteau considerațiuni. Așa stând lucrurile, se forma o opinie, iar opinia aceasta devenea obligatorie în Paris. Lucrurile evoluând, finețea se urca amețitor, ideile exprimate în salon deveneau tot mai enigmatice, formele în care se îmbrăcau aceste idei tot mai alambicate. Oglinda banală în care se admirau prețioasele devenise în limbajul lor sfătuitorul grației. Ascultând vreun compliment de la un marchiz, distinsa doamnă îi răspundea: "Dumneavoastră, marchize, clădiți lemnele amabilității în căminul amiciției." Un veritabil proroc al salonului și al altor saloane pe care le deschiseseră imitatoarele marchizei, a devenit o doamnă, sora dramaturgului Georges Scudéry. Acesta din urmă a dobândit notorietate prin faptul că, în primul rând, el nu se considera un simplu dramaturg, ci primul dramaturg al Franței. În al doilea rând, s-a remarcat prin aceea că nu poseda niciun fel de talent dramatic. În al treilea rând, a făcut vâlvă la apariția cele mai cunoscute din toate piesele lui Corneille, Sidul, căznindu-se din răsputeri să demonstreze că piesa este imorală și, în afară de asta, nici nu este o piesă, în definitiv, întrucât nu-i scrisă după legile dramatice aristotelice, adică este văduvită de unitatea de loc, de timp și de acțiune. Cei drept, ultima performanță nu i-a reușit lui Scudéry, pentru că nimeni și nicăieri nu va reuși vreodată să convingă, chiar dacă îl cheamă într-ajutor pe Aristotel,
că o operă dramatică de succes, scrisă în versuri admirabile, cu o acțiune interesantă, conținând roluri bine conturate, de efect scenic, nu este o piesă. Și nu degeaba, mai târziu, eroul meu, un parvenit, fost valet regal și tapițer, spunea prin gura unui personaj al său, producând destul scandal, că toate aceste reguli aristotelice reprezintă pur și simplu o aiureală, că există numai o singură regulă a regulilor, aceea de a place, și că o piesă de teatru care a atins acest cel a urmat drumul cel bun. Da, vorbeam de fapt de sora invidiosului Jos Cudery de Madeleine. La început ea a fost musafiră în salon, pe urmă și-a întemeiat un salon propriu și, la o vârstă destul de coaptă, a compus un roman cu titlul Clelia, istorie romană. Istoria romană n-avea, la drept vorbind, niciun amestec în acest roman. Sub înfățișarea romanilor erau descriși de fapt parizieni de seamă. Romanul era galant, artificial de la un capăt la altul și bombastic în cel mai înalt grad. Parizienii l-au citit din scoarță în scoarță, iar pentru doamne, el a devenit pur și simplu o carte de căpătâi, cu atât mai mult cu cât primul volum conținea o splendoare de harta gingășiei, pe care erau desenate râul atracției, lacul indiferenței, sătucul scrisorilor de dragoste și alte chestii de genul ăsta. O imensă cantitate de vorbe de clacă intrase în literatura franceză, iar ifosele respective umpluseră cu vârf toate capetele prețioase. În afară de asta, învățăcelele Madeleine Scudery alteraseră definitiv limba franceză, trecând la atac și împotriva ortografiei. Într-o minte de doamnă s-a copt un proiect remarcabil. Pentru a face ortografia accesibilă femeilor, care, ca întotdeauna, rămăseseră cam multișor în urma bărbaților, distinsa doamnă a propus să se scrie cuvintele așa cum se aud. Dar n-au apucat să se închidă gurile căscate la auzul acestei noutăți, când asupra prețioaselor s-a abătut ca un trăznet o nenorocire. În noiembrie 1659 s-a răspândit zvonul că domnul de Molière pregătește la Petit Bourbon o nouă comedie într-un act. Titlul ei a intrigat enorm. Piesa se intitula Prețioasele ridicole. La 18 noiembrie, odată cu cina a lui Corneille, Molière a prezentat publicului noua sa creație. De la primele cuvinte ale comediei, parterul a ciulit urechile cu bucurie. Începând cu scena a cincea, doamnele din loje și-au dat ochii peste cap de mirare. Apreciem fenomenul după textul prețioaselor, ajuns până în zilele noastre. În scena a opta au rămas ca trăzniți marchizii, care stăteau după obiceiul timpului pe scenă, pe ambele laturi, iar parterul s-a pornit pe râs și a ținut-o într-un hohot până la sfârșitul piesei. Conținutul piesei era următorul. Două demoazele prostănace, Catos și Magdelon, zăpăcite cu totul de cărțile Madeleine Scudery, își resping pretendenții pe motivul că aceștia le-au părut insuficient de rafinați. Pretendenții refuzați se răzbună. Înzorzonează doi lachei cu haine de marchiz și șmecherii ăștia apar în vizită la prostănace, care îi primesc pe servitorii șarlatan cu brațele deschise. Insolentul Mascaril, o oră întreagă le-a împuiat capul demoazelelor cu tot felul de smilnteli, iar celălalt pungaș, valetul Jodelet, a înghețat apele cu faptele lui de virtute militară. Mascaril, cu mutra lui nerușinată, nu numai că le citește, dar le și cântă demoazelelor producții poetice proprii de genul "Oh, eu seama nu băgam, pe când fără gând rău te admiram. Ochii tăi pe furiș mi-au răpit inima, hoții, păzea." Hoții, urla valetul în tunetele de râs ale parterului. De rușine s-au făcut. Hărțile gingășiei, precum și saloanele în care se compuneau aceste stihuri. În afară de asta, oprobiul a căzut și asupra autorilor, care frecventează astfel de saloane, deși în ceea ce privește ultimul cap de acuzare, era foarte greu să reproșezi cuiva ceva concret. Întrucât nu marchizi adevărați se înfățișau pe scenă, ci doar valeți îmbrăcați în marchizi. Pe scenă se juca o farsă excelentă și deloc nevinovată. Era o satiră a moravurilor și obiceiurilor Parisului contemporan. El recunoscuse trântorii saloanelor pe care fostul tapițer
îi făcuse de rușine în fața oamenilor cu scaun la cap și cu bun simț. În loje se porniră șoapte alarmate. În public se zvonește că demoazela Catos este neîndoielnic Catherine Ramboie, iar Magdelon este Madeleine Scudery. Marchizii de pe scenă erau purpurii. Doi purtători de lectică îl aduc în scenă pe Mascaril, Molière. Peruca lui idiotă este atât de enormă încât capetele ei, la plecăciuni, mătură podeaua, iar pe creștet poartă o pălărie minusculă cât un cont de brad. Pantalonii îi se termină spre genunchi în horbote de carnaval. Pe falsul marchis Jodelet îl interpreta bătrânul Jodelet. Ambii mari comici, Molière și Jodelet, numai că n-au mers în mâini, producând ilaritatea publicului, permițându-și o serie de goange echivoce în cel mai înalt grad. Ceilalți actori le-au corespuns pe măsură, mai ales doamna Duby, care juca rolul Magdelon, fiica lui Gorgibus. Iată, admirații din plin pe mondenii noștri marchiși și pe prețioasele doamne. Dați-mi voie, sunt doar servitori, nu-i așa? Desigur, servitori or fi, dar de la cine au preluat ei fanfaronada asta? Și-a bătut joc. Și-a bătut joc de costumele acestor pieri de vară până la ultima fundă, și de la stihuri, și de afectare, și de falsitate, și de exprimarea pompoasă și întortocheată, și de grosolănia în comportamentul cu cei de jos. Când Molière și-a aruncat privirea prin orificiile măștii spre public, a văzut-o în lojă, înconjurată de suita sa, pe doamna de Rambouillet. Respectabila bătrână, cum remarcase întreaga sală, se făcuse verde de ciudă. Își dăduse seama foarte bine de țintele piesei. Și nu numai ea. Cineva de la parter a strigat în timpul spectacolului: "Curaj, Molière! Asta e adevărata comedie." Bomba explodase așa de aproape de frontul prețioaselor, încât panica n-a întârziat să se instaureze, cel dintâi, părăsind oasea Rambouillet, unul dintre cei mai credincioși admiratori și purtători de standard, aruncând flamura ce fusese încredințată în noroi. Dezertorul nu era altul decât poetul Menage. Ieșind de la reprezentație, Menage l-a luat de braț pe domnul Chapelain și i-a șoptit: "Dragul meu, nu ne rămâne decât să punem pe foc toți idolii cărora ne-am prosternat. Trebuie să recunoaștem că ne-am îndeletnicit în saloane cu prostii în toată puterea cuvântului." La acestea, domnul Menage a adăugat că, după opinia sa, piesa este extrem de corozivă și plină de forță și că, în general, el a prevăzut toate astea. Dar ce anume prevăzuse Menage nu știm, deoarece următoarele lui fraze s-au pierdut în duruitul caleștilor. Teatrul și-a stins luminile. Pe străzi se lăsase întunericul. Molière, înfășurat în pelerină, cu felinarul în mână, se grăbea spre Madeleine, tușind din cauza umezerii. Îl atrăgea focul din cămin, dar mai mult îl atrăgea altceva. Se grăbea să o vadă pe sora și pupila Madeleine, pe Armand Béjart, pe acea menu care jucase cu 6 ani în urmă la Lyon micul rol al eterului. Acum, ea se transformase într-o fetișcană de 16 ani. Molière alerga pe străzile sumbre și jilave ale lunii noiembrie, încrețindu-și dureros nasul la gândul privirii cu care îl va întâmpina Madeleine. Ochii ei deveneau duri și ostili de fiecare dată când Molière se lansa într-o discuție însuflețită cu ușuratica și cocheta Armand. Madeleine îi iertase totul. Și istoria lyoneză cu Duparc trecuse cu vederea și se împăcase cu doamna Deby, dar acum în Madeleine parcă se instalase un diavol. Prin întunecimea de noiembrie, prin ceața jilavă, aleargă un felinar. "Domnule Molière, spune-mi la ureche, nu ne aude nimeni. Câți ani ai?" 38, iar ea 16. "Și în afară de asta, cine sunt tatăl și mama fetei? Ești sigur că este sora Madelenei?" El nu vrea să răspundă. Poate că nici nu știe să răspundă la întrebare. Înseamnă că n-are rost să continuăm tema. Putem vorbi despre altceva. De pildă despre greșeala pe care Molière a comis-o în prețioasele, ironizându-i pe actorii de la Hotel de Bourgogne. Căror actor vă încredințați piesa? Ce întrebare! Marilor actori
de la Hotel de Bourgogne, răspundea Coscarul Mascarel cu sarcasm, doar se știe că numai ei știu să facă să răsune versul. Domnul Molière i-a atins inutil pe burgonez. Inițiații înțeleg foarte bine că Molière este actorul unei alte școli pe care el singur o creează, iar Montfleury nu e un actor chiar așa de catastrofal cum ar afirma Bergerac. Drumurile scenei de la Hotel de Bourgogne și ale lui Molière sunt deosebite și n-avea niciun rost să-i lezeze pe burgonez, cu atât mai mult că prin astfel de ieșiri, ca aceea din Prețioasele, nu se poate demonstra nimic, iar a intra în conflict cu toți deodată este extrem de periculos. Capitolul 14. Cel care seamănă vânt. În ziua următoare, domnul Molière a primit o hârtie oficială din partea autorităților pariziene, în care era anunțat că piesa sa, Prețioasele ridicole, este interzisă. Călăi, a strigat domnul de Molière, lăsându-se într-un fotoliu. Cine putea să-mi facă una ca asta? Da, cine putea să-i o facă? Nu se știe. Se vorbea că a obținut interzicerea un puternic și cu vază vizitator al saloanelor de tipul celui al doamnei de Rambouillet. În orice caz, trebuie să dăm Prețioaselor ceea lor. La lovitura lui Molière au răspuns cu o contralovitură foarte puternică. Venindu-și în fire, Molière a început să chibzuiască ce să facă, unde să alerge ca să-și salveze piesa. Exista o singură persoană în Franța care îl putea ocroti. Numai la el se putea găsi protecție în această urzeală de intrigi, dar parcă în adins această persoană nu se afla la Paris. Atunci, eroul meu a hotărât ca, înainte de toate, să-i trimită piesa acestei persoane pentru lectură. Și, imediat, și-a făcut în cap planul pledoariei. Alteță, este vorba de o neînțelegere evidentă. Prețioasele e pur și simplu o comedie veselă. Înălțimea voastră, ca om de gust excepțional și de fină înțelegere a lucrurilor, fără îndoială își va da acordul pentru reprezentarea ei. Piesa a fost trimisă regelui. Dar, afară de asta, energicul director de la Petit Bourbon a întreprins și o serie de alte acțiuni. A avut loc o consfătuire cu Madeleine, a început să se agite cu neliniște întreaga trupă, Molière s-a îndreptat undeva să dea explicații și să facă plecăciuni și, revenind, a hotărât să mai folosească un mijloc pentru a-și reînvia piesa. Mijlocul acesta este mult cunoscut tuturor dramaturgilor și constă în faptul că autorul, sub presiunea forței, recurge la o mutilare voită a creației sale. Mijloc extrem. Așa procedează șopârlile, care, apucate de coadă, se rup de ea și șterg putina. Întrucât orice șopârlă pricepe că e mai bine să trăiești fără coadă decât să renunți complet la viață. Molière a judecat pe toate fețele și a decis că cenzorii regali nu știu că orice transformări ale unei opere nu-i schimbă nici cu o iotă sensul fundamental și nu slăbesc influența indezirabilă asupra spectatorului. Molière n-a rupt coada, ci începutul piesei, schițând la repezeală o scenă introductivă și, în afară de asta, a trecut cu pana și prin alte locuri ale piesei, stricându-le cât mai mult cu putință. Prima scenă era absolut necesară și scoaterea ei a scăzut calitatea piesei, dar nu a schimbat nimic în structura ei de esență. După cât se pare, scena aceea conținea date privitoare la faptul că Magdelon și Catos sunt pariziene, ori țelul autorului era de a-i liniști pe cenzori, subliniind împrejurarea că cele două demoazele sunt provinciale de curând sosite la Paris. În timp ce vicleanul comedian se ținea de astfel de treburi, mâzgălindu-și piesa, în Paris se petrecea ceva nemai auzit. Nu numai în oraș, dar la zeci de leghe împrejur, nu se vorbea decât de Prețioasele ridicole. Gloria bătea la ușa domnului Molière și mai întâi a luat înfățișarea unui oarecare scriitor cu numele Somez. Acesta se dezlănțuise prin saloane, vociferând că pur și simplu Molière e un plagiator și, în afară de asta, un farsor ordinar. Obișnuiții saloanelor erau de acord. A furat totul de la abatele de Pur, strigau literații în saloane. A, nu, protestau indignați alții. Materialul farsei este furat de la italieni.
Vestea despre interzicere a turnat gaz peste foc. Toți doreau să vadă piesa în care erau luate în râs saloanele prețioase ale vremii. În timp ce parizienii fierbeau, comentând piesa, librarul de Luynes a apărut la teatru cu rugămintea respectuoasă de a-i se pune la dispoziție o copie a manuscrisului, copie pe care n-a obținut-o. Un cuvânt, fiecare activa în direcția aleasă și, până la urmă, strategia și reata lui Molière a dat rezultate bune. El a găsit niște proteguitori printre puternicii lumii acesteia, s-a referit în fața lor foarte dibaci la faptul că va căuta o clotire la rege și, peste 2 săptămâni, piesa a fost admisă pentru reprezentație, dar cu modificări. În trupă s-a dezlănțuit un delir de satisfacție, iar Madeleine i-a șoptit lui Molière doar atât: dublează prețurile. Madeleine era practică și avea dreptate. Cel mai sigur barometru al teatrului, casa de bilete, indica furtună. La 2 decembrie a avut loc al doilea spectacol și teatrul, care de obicei realiza cam 400 de livre pe spectacol, a obținut în acea seară 1600 de livre. Mai departe, încasările s-au menținut la același nivel. Molière a început să prezinte prețioasele în combinație fie cu piesele lui Corneille, fie cu cele ale lui Scarron, și de fiecare dată se afișa că piesa se joacă având casa închisă. Același foiletonist, Jean Laurent, în ziarul pe care îl scotea în versuri, a scris că piesa este deșartă și bună de bâlci, dar trebuie să o recunoaștem foarte comică. Atât am hohotit de am crezut că o să-mi plesnească pântecele, bietul, și zău că am râs de 30 de pistoli, deși 30 de sus costa biletul. Librarul și editorul Guillaume de Luynes și-a atins până la urmă scopul. Într-un mod misterios a obținut copia manuscrisului prețioaselor și l-a anunțat pe Molière că începe să tipărească piesa. Lui Molière nu i-a mai rămas decât să accepte. A scris un cuvânt înainte care începea cu fraza: "Totuși, e un lucru ciudat să fii tipărit fără voia ta." Dar în realitate nu era nimic neplăcut în faptul că piesa se tipărea, cu atât mai mult cu cât cuvântul înainte îi dădea posibilitatea autorului să-și expună câteva considerații referitoare la prețioasele. După părerea lui Molière, prețioasele n-ar trebui să se supere pe această piesă, întrucât în ea sunt înfățișate doar ridicolele lor imitatoare. Doar se știe de când lumea, lucrurile cele mai desăvârșite pot fi copiate de niște maimuțe stupide și așa mai departe. În afară de asta, Molière anunța cu modestie că s-a aflat în limitele satirei cuvincioase și îngăduite atunci când a creat piesa. Se poate presupune însă că Molière i-a convins pe prea puțin cu prefața sa și la Paris s-au găsit unii care să observe că satira, într-adevăr, cum știe orice om cu carte, este loială, dar că e îndoielnic să poți găsi pe lume fie și un singur model de satiră îngăduită din punct de vedere al autorității statale. De altfel, să lăsăm pe Molière să se apere așa cum poate. Apărarea îi este foarte necesară, întrucât, de la premiera prețioaselor, a atras asupra sa o trează și ostilă atenție. Și domnul Molière, în afara oricărei dorințe, chiar și acelei personale, s-a aranjat astfel încât această atenție, în continuare, să nu-l slăbească deloc. Capitolul 15. Enigmaticul domn Ratabon. Foarte curând s-a lămurit faptul că Molière este un dramaturg dăruit cu har divin, cum se spune. Lucra foarte repede și stăpânea cu ușurință versul. În timp ce în saloanele pariziene literații, iar la Hotel de Bourgogne, actorii cleveteau pe seama sa în fel și chip, Molière scria o nouă comedie în versuri, iar primăvara ea a fost terminată. La 28 mai 1660, trupa sa a jucat-o. Comedia se intitula Sganarelle sau Încornoratul închipuit și din distribuție făceau parte soții du Parc, care se întorseseră la Molière, întrucât nu se acomodaseră la Teatrul Mare, soții de Brie, Lespie, Madeleine și Molière, interpretând rolul lui Sganarelle. Sezonul era lipsit de strălucire, deoarece regele nu se afla la Paris și odată cu el plecaseră multe persoane suspuse. Cu toate acestea, piesa a atras mult interes, mai ales că de la prima reprezentație s-a dezlănțuit un nou scandal.
Un oarecare burghez de la parter a făcut mare gălăgie, declarând în mod public că tocmai pe el l-a făcut de batjocoră Molière, prezentându-l sub înfățișarea lui Sganarelle. Natural, intervenția aceasta a oferit partenerului o mare desfătare. Cei dăruiți cu simțul humorului s-au înveselit de minune, ascultându-l pe burghezul revoltat care amenința cu plângeri la poliție împotriva comediantului ce își permite să scormonească în viața de familie a persoanelor onorabile. Aici, desigur, avem de a face cu o neînțelegere. Compunând Sganarelle, Molière nu a avut în vedere pe niciun burghez în particular, ci a scos pe scenă tipul burghezului gelos și avar. Există bănuiala că mulți s-au recunoscut în acest Sganarelle, dar că au fost mai deștepți decât acel burghez care vociferase la parter. Astfel, dobândindu-și datorită prețioaselor câteva duzini de dușmani printre literații Parisului, prin Sganarelle, Molière a reușit să se certe și cu burghezii de nădejde din arondismentele negustorești. În saloanele Parisului se făcea mult caz în jurul piesei, aprecierile literaților fiind, în marea lor majoritate, invariabilă. O bagatelă, o comedioară vulgară de situații caragioase plină de prost gust cu glume. Se făceau investigații pentru a se afla de unde plagiase Molière, dar fără prea mult succes. După câteva spectacole, Molière a primit o scrisoare. Un oarecare Neuville îi scria că, vizionând comedia Încornoratul închipuit, o găsise așa de bună încât un singur spectacol i s-a părut prea puțin și a văzut piesa de 6 ori. Un asemenea început de scrisoare era menit să aducă o rumeneală de satisfacție pe obrajii lui Molière, care, în ultima vreme, începuse să observe cu uimire că gloria nu arată deloc așa cum și-o prezintă unii, ci se exprimă cu precădere în înjurături fără reținere la toate colțurile de stradă. Și a continuat să citească scrisoarea. Mai departe, reieșea că Neuville are o memorie cu adevărat fenomenală. În 6 reprize reușise să reproducă toată comedia până la ultimul cuvânt. În acest loc al scrisorii, domnul Molière a început să se îngrijoreze și nu degeaba, deoarece domnul Neuville îi punea în vedere că pentru fiecare scenă din Încornoratul a compus comentarii proprii. Împreună cu aceste comentarii, el dă piesa la tipărit, întrucât, scria domnul Neuville, acest lucru e absolut necesar pentru gloria dumneavoastră și a mea. Oamenii de rea credință, scria mai departe, ar fi putut edita copii necorectate ale piesei, aducându-i un mare prejudiciu domnului Molière. Cu un cuvânt, domnul Neuville a predat piesa editorului Jean Ribaud de pe cheiul Augustinilor. Doamne sfinte, a exclamat Molière, terminând de citit misiva iubitorului de glorie, un om mai năuc nu există pe pământ. Ei bine, în acest caz, domnul de Molière a greșit. Vara anului 1660 s-a remarcat prin faptul că Molière a avut, în sfârșit, posibilitatea să prezinte regelui, în afara scenei Petit Bourbon prețioasele, la 29 iulie, piesa a fost jucată în pădurea Vincennes, de lângă Paris, unde tânărul rege plecase să se destindă în sânul naturii. Piesa a avut un succes deplin. Tot atunci s-a limpezit definitiv faptul că Ludovic al XIV-lea iubește foarte mult teatru și mai ales comedia, ceea ce experimentatul director de la Petit Bourbon și-a fixat bine în minte. Pe urmă, trupa s-a întors la Paris și și-a continuat repertoriul care începuse să indice clar faptul că piesele lui Molière bat toate celelalte piese comice sau tragice, atât ca număr de reprezentații, cât și ca încasări. La 30 august, Molière a prezentat prețioasele pentru unicul frate al regelui și pentru suita sa la Louvre și din nou cu un succes enorm. Steaua comediantului vagabond se înălța evident. Înainte începea să se întrevadă o mare carieră și, în plăcuta presimțire a izbânzilor, trupa a intrat în toamna anului 1660. Și iată că, în octombrie, la 4 zile de la moartea sărmanului satiric Scarron, în sfârșit liniștit pe veci în mormânt, după groaznice suferințe pricinuite de paralizie,
s-a petrecut un eveniment care a venit ca un trăznet pe cerul senin, și anume, directorul trupei fratelui monarhic, care se bucura de cel mai deplin succes la curte, a fost alungat din Petit Bourbon împreună cu toți actorii lui. În acea zi lamentabilă de luni 11 octombrie, în sala Petit Bourbon, a intrat domnul Ratabon, supraintendentul tuturor clădirilor regale. Ratabon era enigmatic și preocupat și adusese cu sine un arhitect cu niște schițe și planuri în mână, iar după arhitect s-au ivit o mulțime de muncitori, purtând lopeți, topoare, dălți și târnăcoape. Actorii alarmați s-au adresat domnului Ratabon, interesându-se de semnificația acestei apariții, drept care domnul Ratabon a anunțat sec și politicos că a venit să dărâme Petit Bourbon. Cum așa? Au exclamat actorii. Dar noi unde vom juca? La care domnul Ratabon a precizat, la fel de politicos, că nu cunoaște rezolvarea acestei probleme. Când a apărut Molière, treburile s-au lămurit. Ratabon venise cu un proiect admirabil și definitivat de reconstruirea fațadei răsăritene a Louvre-ului, iar pentru desfășurarea cu succes a operației, era necesar să fie rase de pe fața pământului atât Petit Bourbon cât și biserica care ținea de el Saint-Germain-d'Auxerrois. Podeaua s-a clătinat sub picioarele lui Molière. Înseamnă că, fără niciun avertisment prealabil, noi rămânem în stradă? A întrebat Molière. În loc de răspuns, domnul Ratabon a ridicat doar compătimitor din umeri și a desfăcut mâinile a neputință. Din punct de vedere formal, avea deplină dreptate. În obligațiile lui nu intra în niciun caz aceea de a-l anunța pe directorul comedianților despre reconstrucțiile clădirilor pe care le are în vedere arhitectul regal. Și imediat la Petit Bourbon au intrat în acțiune târnăcoapele și au început să plutească în nor de gips. Revenindu-și din prima zguduire, domnul de Molière s-a repezit să caute pe protectorul trupei, fratele monarhului. Iar Filip? Dar să ne întoarcem un moment la domnul Ratabon. În definitiv, ce cauze l-au determinat să treacă la demolarea teatrului, fără să prevină trupa regală, fără să sufle măcar un singur cuvânt? Având în vedere faptul că se exclude de la bun început posibilitatea ca domnul Ratabon de distracere era să nu fie observat că în coasta lui joacă niște comedianți, într-o vreme chiar două trupe, rămâne să admitem că supraintendentul Ratabon în mod intenționat a procedat astfel. Mai mult, el ascunsese toate pregătirile de demolare pentru ca trupa să nu reușească să-și ia vreo măsură de salvare a spectacolelor. Dacă așa stau lucrurile și chiar așa stau, atunci se ivește întrebarea ce l-a determinat pe supraintendent să procedeze astfel. Aha, explicația poate fi una singură și anume că Ratabon a fost îndrumat de o cohortă foarte puternică de dușmani al lui Molière și ai operelor lui, organizată chiar din prima zi a venirii sale la Paris. S-a emis chiar supoziția că supraintendentul a fost cumpărat. Dar cine anume i-a forțat mâna, asta nu știe nimeni. Așadar, fratele regelui a participat în modul cel mai activ la destinul trupei și, despre întâmplările de la Petit Bourbon, i s-a comunicat de îndată regelui. Supraintendentul a fost chemat la maestatea sa și, la întrebarea ce se petrece la Bourbon, a dat un răspuns scurt, dar cuprinzător, propunând atenției monarhului planul viitoarelor colonade și clădiri. A apărut așadar problema viitorului trupei lui Philippe d'Orléans, care rămâne fără acoperiș deasupra capului. Tânărul rege a rezolvat problema pe moment. Oare monarhul Franței are o singură sală de teatru în Paris? Să îi se ofere trupei domnului de Molière teatru din Palais Royal, construit de cardinalul Richelieu. Regelui i s-a dus la cunoștință însă cu oarecare ezitare că în sala de la Palais Royal nu numai că nu se poate juca, dar chiar să intre acolo e primejdios, deoarece în fiecare clipă vreo bârnă putrezită îți poate cădea în cap. Și acest impediment a fost înlăturat fulgerător. Domnului Ratabon i s-a poruncit să continue demolarea de la Petit Bourbon, dar paralel
să treacă la reparații generale la Palais Royal, în așa fel ca trupa lui Molière să-și poată reîncepe reprezentațiile în timpul cel mai scurt posibil. De data asta, domnului Ratabon nu i-a mai rămas decât să se apuce grabnic de reparații. Sala de teatru din Palais Royal era tocmai acea sală în care marele iubitor de teatru, cardinalul Richelieu, pusese în scenă în 1641, într-o montare foarte luxoasă, pe o scenă dotată cu o excepțională aparatură, piesa Miram, la care era coautor. Indiferent de minunățile tehnice, piesa a avut o cădere de zile mari. Spre timpul istoriei rataboneze, sala părăsită ajunsese o adevărată dărăpânătură. Bârnele plafonului putreziseră, tavanele erau numai găuri, iar podeaua se afla într-un hal încât era teamă să pășești pe ea. Îți rupeai vreun picior. Însă conversația cu regele încălzise la temperatură înaltă energia lui Ratabon și, în timp ce el repara vârtos Palais Royal, trupa molierească juca prin castelele mari aristocrației franceze. Dar în această perioadă Molière a avut ocazia să joace într-o societate și mai înaltă. Cardinalul Jules Mazarin, tutorele regelui și primul ministru al Franței, neținând cont de boala care îl fixase într-un fotoliu, și-a exprimat dorința să vadă noile piese ale lui Molière, care făcuseră atâta vâlvă. Trupa a jucat la 26 octombrie 1660, în palatul său, Prețioasele și Nechibzuitul. Cardinalul a rămas satisfăcut, dar infinit mai mult decât Mazarin se veselise un tânăr care se ascundea modest în spatele fotolului cardinalului. În alta societate prezentă se prefăcea că nu observă tânăra persoană, deși tot timpul trăgea cu coada ochiului la ea. Lore nota în ziarul său, denumit Muza istorică, într-o exprimare destul de ermetică. Amândouă piesele au plăcut foarte mult, nu numai lui Iulius, dar și altor înalte persoane. Ultimele două cuvinte fiind caligrafiate cu literă mare. Mai departe, Lore consemna că înaltul monsenior cardinal, pentru a răsplăti trupa, a dispus să se achite, pentru Molière și companionii săi, 2000 de franci mititei. Literele mari din compoziția lui Lore sunt de înțeles. După fotoliul cardinalului, se pitise nimeni altul decât regele în persoană, care, nu se știe pentru ce, a socotit de cuvință să participe incognito la această reprezentație. Molière nu a întârziat să folosească succesul său la curte și a căpătat permisiunea de a transporta din Bourbon la Palais Royal nu numai mobilierul cabinelor actoricești, dar și două rânduri complete de loje. Apetitul, se știe, crește pe măsură ce mănânci, așa că directorul a dorit în plus să transporte la Palais Royal decorurile și mașinile din Petit Bourbon, dar planul acesta nu i-a mai reușit. Renumitul mașinist teatral italian Vigarani, venit la Paris pentru a-l înlocui pe numai puțin renumitul mașinist Torelli, a declarat că mașinile îi sunt absolut necesare pentru montarea baletelor regale din Tuileries. S-a declanșat un război în care a învins Vigarani. Mașinile au rămas în mâinile lui, iar marele mașinist a și purces de îndată la înfăptuirea primei sale minuni, numai că nu dintre cele așteptate din partea sa de curtea regală, și anume, mașinăriile cucerite au fost arse până la ultima, împreună cu decorurile, faptă prin care Vigarani au uluit toată lumea, în afara unui singur om, Charles de Lagrange. Devotatul secretar și casier i-a spus cu iritare directorului său: "Vedeți, maestre, acest Vigarani este un adevărat călău. A dat foc decorurilor și mașinilor ca să șteargă din memoria tuturor activitatea lui Torelli. Ceea ce văd eu este că acest Vigarani este un veritabil om de teatru," i-a răspuns Molière. Într-adevăr, Vigarani era un om de teatru până în măduva oaselor, adică nu suporta niciun fel de concurenți, ceea ce nu îl împiedica însă să fie un mașinist de prima clasă. În timpul turneelor de nevoie din palatele aristocraților, Molière a avut de trecut și prin altă încercare a vieții. Hotel de Bourgogne și La Mare
folosindu-se de împrejurarea că Molière a rămas temporar fără teatru, au început să-i ademenească actorii. Le promiteau mulți bani, munți de aur, comedianților lui Molière și încredințau că partida Molière e pierdută și nu va reînvia la Palais Royal. Asupra lui Molière, toate acestea au avut repercursiuni serioase. Se îngălbenise, începuse să tușească, pierdea din greutate, își bănuia actorii privindu-i în ochi jalnici și alarmanți. În ochii aceștia se citea întrebarea, îi vor trăda sau nu. Starea lui a fost observată de trupă și, într-o zi, ea s-a prezentat la Molière în frunte cu Charles Lagrange, comunicându-i că, dat fiind faptul că directorul reunește în persoana sa, dotată cu calități neobișnuite, cinstea și comportarea plăcută, trupa îl roagă să nu se neliniștească. Actorii nu vor pleca să-și caute norocul în altă parte, oricât de avantajoase ar fi propunerile ce li se fac. Domnul de Molière a vrut să răspundă printr-o cuvântare plină de elocință, cum știa el foarte bine să o facă, dar, tulburat profund, n-a putut scoate niciun cuvânt și doar le-a strâns mâinile, îndepărtându-se pentru meditație în solitudine. Capitolul 16. Trista istorie a prințului gelos. Nu vă constrângeți talentul. La Fontaine. Marea greșeală pe care a făcut-o în această perioadă a vieții sale Molière a fost următoarea. A plecat urechea la tot ce se vorbea de rău pe seama sa și jigniri, cărora n-ar fi trebuit să le acorde atenția, l-au afectat profund. Din prima zi a apariției pe scenă a comediilor lui și a glumelor farse pe care le punea concomitent cu piesele din marele repertoriu, literații Parisului au început să afirme în cor că Molière este o paiață goală pe dinăuntru, incapabil să se ridice la rezolvarea unei tematici serioase. Asemenea persoane erau cu zecile. Cei drept li se opuneau câteva unități, între care intrase renumitul și dăruitul cu mare talent fabulist La Fontaine, devenit cu trecerea timpului cel mai bun prieten al lui Molière. Chiar de la primele spectacole ale lui Molière, fabulistul exclamase: "Acest om este pe gustul meu", și a comentat modul cu totul surprinzător în care Molière respecta natura și adevărul în creațiile sale. Ei bine, în loc să dea ascultare cuvintelor lui La Fontaine, Molière a tras cu urechea la vorbele de cu totul alt gen. Drept rezultat, lui Molière i-a venit ideea să demonstreze lumii întregi măsura capacității sale de a trata la modul serios eterna tema geloziei, tratată la modul comic în Sganarelle, folosind în acest scop un erou din cea mai înaltă societate. Într-un mod oarecare, a reușit ca, lucrând la Sganarelle, să scrie o comedie eroică cu titlul Don Garcia de Navarre sau Prințul gelos. Supraintendentul terminase între timp reparațiile de la Palais Royal. Totul fusese ordonat, iar sub plafon era întinsă o imensă pânză albastră, îndeplinind un rol dublu: să mângâie privirile spectatorilor cu aspectul de cer artificial și, pe de altă parte, să nu permită apei de ploaie să picure pe capetele acelorași spectatori, deoarece tavanul continua să curgă chiar după reparațiile lui Ratabon. La 20 ianuarie 1661, trupa lui Molière a intrat în Palais Royal, iar după el s-a evit și trupa italiană reîntoarsă în Franța. Din nou și-au distribuit zilele, dar de data asta italienii i-au plătit lui Molière, înapoiindu-i o parte din costul reparațiilor. Molière a trebuit să suporte o parte din cheltuieli, deoarece banii livrați de viseria regală nu fuseseră suficienți. Palais Royal era scăldat în lumină și negrele temeri cu privire la reînvierea teatrului s-au împrăștiat imediat. Publicul spectator întâmpina cu entuziasm piesele molierești, demonstrând definitiv că ele bat toate recordurile de piese. Se părea că toate merg cum nu se poate mai bine, dar tocmai atunci a apărut pe scenă la 4 februarie acest prinț gelos. Se cheltuiseră foarte mulți bani pentru luxoasa montare a unei piese cu eroi din înalta societate și însuși directorul, din capul căruia, după toate probabilitățile, zburaseră amintirile despre loviturile cu mere murate, a apărut în rolul strălucitului prinț.
Spectatorii se pregăteau cu interes să vizioneze noua opera domnului Molière și au ascultat binevoitor primul monolog al Elvirei în interpretarea Terezei Marquise du Par. A apărut Don Garcia și a început să-și debiteze tiradele pretențioase despre sublimele primejdii, despre strălucirea ochilor doamnei Elvira și despre alte lucruri înălțătoare. Tiradele acestea erau așa de lungi încât, în acest răstim, spectatorii au avut posibilitatea să admire pe îndelete și cerul albastru și lojile aurite din Palais Royal. Molière juca, dar cu inima strânsă. Încasările erau de 600 de livre, iar teatrul era departe de a fi plin. Plictisit, publicul aștepta cu nerăbdare momentele interesante, dar cu groază trebuie să recunoaștem că n-a avut parte de nimic interesant și că luminile teatrului s-au stins peste gelosul prinț în aplauze foarte anemice. Dramaturgii experimentați știu că, pentru a stabili dacă piesa are sau nu succes la public, nu-i nevoie să te agăți de cunoscuți cu întrebări dacă le-a plăcut sau nu și nici să citești cronicele teatrale. Există o cale mai simplă. Te îndrepți spre casa teatrului și întrebi câte bilete s-au vândut. Asta a și făcut Molière, aflând că încasările la a doua reprezentație au fost de 500 de livre, la a treia de 158, iar la a patra de 426. Atunci Molière l-a cuplat pe Don Garcia cu victoriosul încornorat și a obținut 720 de livre. Pe urmă, nici încornoratul n-a mai putut salva situația, încasările menținându-se la vreo 400 de livre. În sfârșit, pe scenă a apărut Șaptele de rău augur și fatala dată de 17 februarie în viața lui Molière. În ziua de joi, 17 februarie, a șaptea reprezentație cu Don Garcia a realizat 70 de livre. În acel moment, ultimele îndoieli ale directorului s-au risipit. Piesa și el însuși în rolul lui Garcia înregistraseră o cădere definitivă și fără tăgadă. Molière juca rolul prințului atât de detestabil, încât deja după primele spectacole se gândise să-l cedeze altui actor. Insuccesul a fost întovărășit de ceea ce întovărășește întotdeauna orice insucces al unui dramaturg, de jubilația dușmanilor, de lamentările compătimitoare ale prietenilor, care sunt mult mai crude decât bucuriile potrivnicilor, de batjocură pe la spate, de comunicate îndoliate despre secătuirea talentului autorului și de epigrame compuse de amatori. Molière a băut toată ceașca asta până la fund, răsplătit fiind pentru zborul lui în înalta societate și pentru compunerea unei piese cu prea multe lungimi și cu prea puțină căldură. Burghezii ăștia nu înțeleg nimic din artă. Mugea absolut pe nedrept directorul, smulgându-și de pe el costumul elegant al prințului și transformându-se în cel care ar fi trebuit să fie, adică în Jean-Baptiste Poquelin. Și-a terminat criza cu tuse și cu amenințarea că scoate piesa de pe afișul de la Palais Royal și o va juca numai în spectacolele de la curte. Raționamentul lui era probabil următorul: cine altceva să priceapă trăirile prințului decât prinții? Amenințarea și-a adus-o la îndeplinire după un an, montând piesa la curte. Căderea a fost asemănătoare cu cea de la Palais Royal. De data asta, fără să mai pronunțe niciun cuvânt, directorul a decis să folosească unele versuri mai reușite din Don Garcia în alte piese, pentru ca marfa să nu se piardă în zadar. Și din clipa aceea nu suporta ca cineva să înceapă în prezența lui vreo discuție despre prințul gelos. Capitolul 17. După moartea prințului gelos. Un mare eveniment s-a petrecut la începutul anului 1661. Cardinalul Mazarin a murit la 9 martie, iar a doua zi, regele Ludovic al XIV-lea, în vârstă de 23 de ani, i-a lăsat pe miniștrii săi cu gurile căscate. V-am chemat, domnilor, a rostit tânărul monarh, privindu-i fără să clipească pe miniștri, pentru a vă aduce la cunoștință că a sosit timpul să conduc de sine stătător statul francez. Dumneavoastră mă veți ajuta prin sfaturi, dar numai atunci când vă vor fi solicitate. Din clipa aceasta,
interzic să se mai semneze vreo hârtie fără ordinul meu, fie și cel mai insignifiant pașaport. Zilnic, în mod confidențial, îmi veți raporta despre activitatea dumneavoastră. Miniștrii, iar după ei întreaga Franță, au înțeles de îndată cât este de serios omul care stă pe tron. A înțeles foarte bine acest lucru și Molière, statornicindu-și definitiv locul unde va trebui să alerge după ajutor într-o situație limită. Iar astfel de situații limită erau posibile, cazul prețioaselor demonstra cu prisosință. În primăvara aceluiași an, Molière a terminat o nouă comedie intitulată Școala bărbaților. Era o piesă pe tema pasiunii triumfătoare a două făpturi tinere, sentiment care învinge toate obstacolele pe care îi le pune în cale neîncrederea grosolană și asprimea. Comedia, cu felinare și cu contract de căsătorie întocmit de notar în final, a fost jucată prima dată în luna iunie, Molière interpretând rolul lui Sganarelle, iar pe îndrăgostitul Valer jucându-l Lagrange. A fost un eveniment parizian de mare răsunet. Don Garcia a fost absolvit și uitat de public, iar școala a înregistrat în acel sezon 58 de spectacole, lăsând cu mult în urmă din acest punct de vedere toate piesele sezonului. Odată, seara, directorul stătea în cabinetul său. În fața lui se afla un exemplar din Școala bărbaților, pregătit pentru tipar. Molière scria o declarație protectorului său, unicului frate al regelui. Monseniore, prezint Franței lucruri incompatibile. Nu-i nimic mai frumos și mai sublim decât numele pe care îl pun în fruntea acestei cărți și nimic mai josnic decât conținutul ei. Aici, Molière a pus pana jos, a îndreptat fitilul lumânării, a tușit și s-a întrebat: de ce la urma urmei mă exprim în acești termeni umilitori pentru piesa mea? A oftat din rărunchi și a mângâiat cu pana o sprânceană și a încrețit chipul și a continuat să scrie. Literele mari, rotunde, se aranjează în cuvinte. Probabil mi se va spune că ceea ce fac e tot una cu a pune o coroană cu perle și briliante pe capul unei statui de lut sau a construi portaluri splendide și arcuri de triumf la intrarea într-o colibă jalnică. Să mai adaug vreo vorbă lingușitoare? A mormăit dramaturgul. Cred că este suficient, mai mult de altfel, e imposibil. Am îndrăznit, alteță, să dedic înălțimii voastre această bagatelă. Și s-a iscălit, cel mai devotat, mai plecat, mai ascultător și mai credincios servitor al alteței voastre, Jean-Baptiste Poquelin Molière. Va fi bine, a conchis prea devotatul, fără să observe în hazardul adulației că vorbele despre statuia de lut, pe capul căreia este așezată o coroană cu perle, sună neobișnuit de echivoc. Într-adevăr, de ce neapărat comedia să fie statuie de lut, iar coroana numele Orlan? Așa sau altfel, dedicația a fost trimisă prințului d'Orlan și primită binevoitor, după care trupa și-a început pregătirile pentru importantele evenimente de toamnă. În istoria omenirii se cunosc mulți delapidatori, dar unul dintre cei mai străluciți a fost incontestabil Nicole Fouquet de la Melion et de Vaux, totodată marchis de Belle-Île, ocupând în timpul descris de noi funcția de supraintendent al finanțelor franceze. A pune la cale o asemenea jegmănire a viseriei statului mai rar să-i reușească cuiva. Dacă dăm crezare limbilor otrăvite, și suntem obligați să le dăm, Fouché, la un moment dat, pierduse cu totul noțiunea de bani ai statului și bani proprii. Să descrii ce se petrecea la Ministerul de Finanțe în timpul lui Fouché este de-a dreptul amețitor. Se emiteau bilete acoperite cu fonduri inexistente, în rapoarte erau trecute cifre false, mituirea era în floare. Fouché nu era numai un avar respingător, el era un hoț elegant, o natură largă, un om de gust dublat de un mare mecenat. Își alterna amantele, dădea o spețe, se înconjurase de cei mai buni artiști, gânditori, pictori și scriitori, printre ei intraseră La Fontaine și Molière. Arhitectul Levaux construise pentru talentatul ministru un asemenea castel la Vaux-le-Vicomte, încât până și francezii, care cu greu puteau fi impresionați în acel veac debordând de lux, au rămas uluiți.
Sălile din castel fuseseră pictate de Lebrun și Mignat. Grădinarii aranjaseră împrejurul castelului asemenea parcuri cu fântâni arteziene, încât oricine a pus piciorul pe acolo era încredințat că a nimerit în rai. Fouché nu s-a mulțumit cu atât și, ca într-o tulbure presimțire a evenimentelor viitoare, a cumpărat o insulă întreagă, Belle-Île, pe țărmurile Bretaniei, și a construit acolo o cetate în care funcționa o garnizoană. În orice caz, în timpul când la Paris făcea vâlvă școala bărbaților, ministrul Fouché era supranumit stăpânul peste destinele oamenilor. Stăpânul destinelor a hotărât să organizeze în castelul Vaux mari sărbări în cinstea regelui. De orice s-ar fi apucat, Fouché făcea o treabă cu rost. În așteptarea înalților oaspeți, el pornise construirea unui teatru, pregătise o imensă cantitate de provizii, invitase pe cei mai buni mașiniști teatrali și pirotehniști. Din nefericire, stăpânii destinelor pot să dispună de toate destinele în afară de cel propriu. Așa că Fouché nu aflase că în tot acest timp regele, împreună cu un specialist în finanțe, Colbert, controlează Ministerul Finanțelor. Controlul era secret și extraordinar, întrucât cardinalul Mazarin, pe patul morții, îl sfătuise pe tânărul rege să-l demaște pe Fouché cu ajutorul lui Colbert. Monarhul era tânăr, dar avea stăpânire de sine și inteligență, așa încât contemplase imperturbabil balanțele false și balanțele autentice pe care i le-a pregătit priceputul Colbert. Fouché însă, purtat de fatalitate, își desăvârșise pregătirile pieirii sale prin deviza latină pe care o să pase pe frontonul castelului Vaux. Ce n-aș putea obține? Și iată că, la amiaza zilei de 15 august, regele Ludovic al XIV-lea, întovărășit de fratele său, de soția acestuia, prințesa Henriette, și de regina Angliei, au sosit la Vaux-le-Vicomte. Martorii oculari povestesc că fața totdeauna impasibilă a regelui ar fi tresărit când și-a ridicat ochii la deviza lui Fouché, dar în clipa următoare își revenise la expresia lui obișnuită. Iar sărbătorile s-au desfășurat deschizându-se cu un dejun pentru 500 de persoane, după care au început reprezentații teatrale, balete, mascarade și focuri de artificii. Dar pe mine nu mă interesează atât dejunurile și focurile de artificii, cât întrebarea în ce mod a reușit Molière ca, în decurs de 15 zile, să scrie la comanda lui Fouché, să învețe cu actorii și să monteze o întreagă piesă în versuri, pisălogii. Și totuși așa stau lucrurile. La 17 august piesa a fost prezentată. După cât se pare, la acea dată Molière îl studiase de plin pe regele Franței și stabilise gusturile. Regele iubea comedia, dar și mai mult încă iubea baletul. De aceea, pisălogii reprezentau un balet-comedie. La drept vorbind, nu era o piesă în sensul propriu al cuvântului, ci un soi de defilare de tipuri umane din înalta societate, zugrăvite satiric. Aici apare întrebarea, cum a îndrăznit Molière să prezinte în fața regelui pe curtenii acestuia într-o lumină ironică? Molière își făcuse o socoteală exactă și justă. Regele nu are o atitudine binevoitoare față de înalta nobilime franceză și nu se socotește primul printre nobili. După opinia lui Ludovic, puterea lui era divină și locul pe care îl ocupa în lume era cu totul aparte și nemăsurat de înalt. El se găsea undeva în cer, într-o nemijlocită apropiere de Dumnezeu, așa că reacționa extrem de sensibil la cele mai mici încercări ale vreunui mare senior de a se sălta mai sus decât îi se cuvenea. Cu un cuvânt, ar fi fost de preferat să stai tu singur beregata cu briciul, decât să expui o asemenea deviză ca acea pe care și-o alesese Fouché. Ludovic, repet, își amintea foarte bine întâmplările din timpul frondei și ținea înalta nobilime în mâini de fier. În prezența lui era deci posibil să-ți bagi joc de curteni. Astfel, în grădinile castelului Vaux a căzut cortina. Mai întâi, în fața înalților musafiri ai ministrului s-a prezentat Molière tulburat, fără grimă, în haine obișnuite. Înclinându-se stângaci și încurcat, a început să-și ceară iertare pentru faptul că, din lipsă de timp, n-a fost în stare să pregătească divertismentul pentru mărețul monarh. Dar n-a apucat Molière, cel mai dibace orator teatral al Parisului, să-și termine scuzele,
că stânca de pe scenă s-a crăpat și, într-o țâșnire de apă, au înduit o naiadă. Nimeni nu i-ar fi dat acestei zeități ademenitoare 43 de ani. Madeleine, după opinia unanimă, a fost fermecătoare în acest rol. Naiada a rostit sonor și bine timbrat cuvintele prologului. Din peștera mea adâncă eu vin să-l văd anume pe cel mai mare rege din câți domnesc pe lume. Și abia stingându-se ecoul ultimelor cuvinte din prolog, au răsurnat oboaiele orchestrei și baletul comediei s-a dezvănțuit. După terminarea spectacolului, regele l-a îndemnat printr-un gest pe Molière să se apropie și, arătându-i pe maestrul de vânătoare, Secourt, i-a șoptit șăgalnic: "Iată încă un original pe care nu l-ați copiat." Molière s-a apucat de cap, a râs și i-a răspuns tot în șoaptă: "O, spiritul de observație a maestății voastre, cum de-am putut să omit acest specimen?" Într-o singură noapte, Molière a introdus în comedie o scenă nouă, înfățișând în ea pe pasionatul vânător de cerbi, Doland, pe strajnicul giambaș Gavot, renumit pe atunci în comerțul cabalin, și pe vânătorul vestit pentru isprăvile lui, Drecar. Toți participanții au recunoscut cu bucurie răutăcioasă în Doland pe nefericitul maestru de vânătoare. Întâmplarea i-a dat prilejul lui Molière să-i scrie regelui o scrisoare în care a reușit să-i spună acestuia multe lucruri agreabile. În primul rând, că pe sine însuși Molière se trece printre pisălogi, iar în al doilea rând că numai regelui îi datorează succesul comediei sale, pentru că dacă regele s-a îndurat să o laude, toți ceilalți au lăudat-o. În al treilea rând că scena de vânătoare pe care maestatea sa i-a poruncit să o introducă în comedie este, fără niciun fel de îndoială, cea mai bună din piesă și că, în general, Molière n-a lucrat nicio altă scenă din vreuna din piesele lui cu atâta satisfacție sufletească. Iar în timp ce dramaturgul își îmbunătățea piesa, în parcurile castelului Vaux începuse o altă piesă, de data aceasta nu o comedie, ci o dramă în toată puterea cuvântului. Într-una din plimbările regale, un însoțitor al monarhului a ridicat de pe nisipul aleii o scrisoare pierdută. Regele s-a interesat de scrisoare, așa că i-a fost arătată. Nenorocire. Era o scrisoare tandră a lui Fouché către o oarecare domnișoară la Vallière. Pot pune capul că dacă Fouché ar fi privit în acest moment ochii lui Ludovic, fără nicio întârziere, lăsându-și mursafirii baltă, ar fi fugit din Franța, luând doar o pungă cu bani și pistoale. Căci Modesta la Vallière, după cum se știe, era favorita regelui. Ludovic, încă din tinerețe, se distingea printr-o colosală stăpânire de sine. De aceea, Fouché a avut parte de o lună august cu Cersenin. Regele a plecat la Fontainebleau, iar apoi, la începutul lui septembrie, s-a îndreptat spre Nantes, unde avea loc Consiliul Regal. Când s-a sfârșit consiliul și Fouché, obosit, a ieșit în stradă, o mână l-a atins pe cot. Ministrul a tresărit și s-a întors. În fața lui se afla capitanul mușchetarilor. "Sunteți arestat," a rostit capitanul încet. Iată, aceste două cuvinte au pus capăt vieții lui Fouché. Mai departe s-a desfășurat un fel de viețuire petrecută în temnița Vincennes, apoi la Bastilia. Timp de 3 ani au durat cercetările afacerii de sustragere din visteria regală, iar la proces nu a mai apărut slujitorul strălucit, ministrul, ci un arestat sălbăticit cu o înfățișare decrepită. Printre judecători și-a văzut vrăjmașii cei mai înverșunați, numiți în completul de judecată de regele însuși. 9 jurați au cerut pedeapsa cu moartea pentru Nicolas Fouché. Alți 13 au fost mai îndurători și l-au condamnat la izgonire pe viață din Franța, dar regele a considerat verdictul incorect și i-a comutat exilul în închisoare pe viață. Fouché și-a petrecut 15 ani în temniță, nefiind scos nici măcar o singură dată la plimbare, nepermițându-i se lectura sau scrisorile, nici o singură întâlnire cu soția și copiii. Abia în 1680 ceva s-a mișcat în inima regelui, ori poate că uitase deja echipul Ginga și la Vallière, estompată de echipurile altor favorite, precum și semeața de viză de pe frontul castelului Vaux. Nu se știe care o fi fost cauza,
Oricum, regele Soare a semnat decretul de punere în libertate a lui Fouché. Decretul nu a mai putut fi adus însă la îndeplinire. Fouché nu mai așteptase mila regală și plecase din închisoare într-un loc unde, după cum nădăjduia el neîndoielnic, o altă instanță îl va judeca și pe el, ministrul necinsit, și pe regele răzbunător, dar mai ales pe acel necunoscut care aruncase cu premeritare scrisoarea pe nisipul aleii. Aș mai vrea să consemnez o împrejurare. În introducerea la piesa Pisologii, ieșită de sub tipar după prăbușirea lui Fouché, Molière a avut curajul să amintească despre domnul Pélisson, căruia îi aparțineau versurile prologului. Acest domn fusese secretarul și omul de încredere al lui Fouché. Paul Pélisson, la rândul său, a avut o comportare numai puțin bravă, scriind în apărarea lui Fouché un opus întreg sub titlul Cuvântări și demonstrând astfel că pe prietenii săi, oricum vor fi aceștia, nu-i trădează. Regele a citit cu mare atenție opusul lui Pélisson și s-a purtat față de el cu îngăduință. L-a închis în Bastilia numai pe 5 ani. Capitolul 18. Cine este ea? Geronimo. În cazul acesta însoară-te. Eu nu mai am nimic de spus. Căsătorie cu Dasila. La 20 februarie 1662, în aceeași biserică Saint-Germain-d'Euro, pe care domnul Rabaton nu izbutise încă să o demoleze, s-a celebrat o căsătorie. Alături de directorul trupei de la Palais Royal, Jean-Baptiste Molière, cu spatele încovoiat, tușind neplăcut, stătea sub cununii o fată de 20 de ani, urâțică, dacă o judecai după ochii ei mici și gura mare, dar foarte ispititoare și cochetă. Fata era gătită după ultima modă și ținea capul cu trufie. Orga își revărsa acordurile asupra celor doi miri, dar nici valurile muzicii, nici prea bine cunoscuta limba latină nu ajungeau la conștiința însurățelului, cotropit de pasiune pentru aleasa inimii lui. În dărătul mirilor se aflau actorii de la Palais Royal și un grup de rubedenii, printre care puteau fi recunoscuți gârbovitul tapițer regal Jean-Baptiste Poquelin, mama fraților Béjart, doamna Hervé Béjart, și Madeleine, cu o expresie ciudată și împietrită, precum și tânărul lui Béjart. O pasiune pustiitoare pusese stăpânire pe Molière și el dobândise lucrul dorit. Mademoiselle Menou, pe numele ei întreg Armand Béjart, stă alături de el în fața altarului. Contractul nupțial atestă cu exactitate că mireasa este domnișoara Armand Gresinde Claire Elizabeth Béjart, fiica doamnei Marie, născută Hervé, și a răposatului ei soț, Sir de Belleville. Mireasa are 20 de ani sau pe aproape. Dar noi, care am cunoscut temeinic toată familia răposatului Béjart-Belleville și a consoartei sale, Marie Hervé Béjart, adică pe fiul cel mare Joseph, pe fiicele lor Madeleine și Geneviève, pe fiul cadet lui, am dorit să o cunoaștem mai îndeaproape pe cea din urmă copilă, pe Armand, care devine în clipa aceasta soția lui Molière. Din moment ce contractul nupțial, alcătuit în ianuarie 1662, precizează că mireasa are 20 de ani sau pe aproape, înseamnă că urmele apariției ei pe lume trebuie cercetate prin 1642 sau 1643. Și asemenea urme pot fi găsite. Actul datat 10 martie 1643 conține o renunțare a doamnei Marie Hervé de moștenirea ce-i revenea în urma morții soțului Béjart-Belleville, în legătură cu faptul că această moștenire era grefată de datorii. În act sunt enumerați toți copiii Mariei Hervé, adică Joseph, Madeleine, Geneviève și lui, precum și o mică fetiță, încă nebotezată, deci nou-născută. Înseamnă că tocmai asta este acea Armand care stă acum în fața altarului alături de Molière. Toate faptele coincid. Are 20 de ani, e fiica Marie Hervé. Așadar, totul pare perfect, cu excepția unei împrejurări. În actul de renunțare, copiii Marie Hervé sunt numiți de câteva ori cu insistență minori.
Cea mai mare uimire îți produce acel funcționar al primăriei, care a întocmit actul, precum și acei martori onorabili care au asistat la întocmire, că doar printre ei se aflau 2 procurori, un meșter de carete și un croitor. Problema este că în 1643, José Béjart, fiul cel mare, avea 26 de ani, iar Madeleine cam 25. Nici o legislație din lume, niciunde, nu i-ar fi considerat pe Joseph și pe Madeleine drept minori. Ce poate să însemne această inadvertență? Faptul că actul din 1643 conține mărturii false și că, deci, nu are nicio valoare. Dacă așa stau lucrurile, atunci o umbră deasă de bănuială cade și asupra acestei fiice misterioase încă nebotezată. Doamna Marie Hervé s-a născut în 1590. De aici rezultă că a adus pe lume fetița despre care este vorba la vârsta de 53 de ani, după o întrerupere de natalitate de 13 ani, întrucât lui s-a născut în 1630 și de atunci se pare că nu mai există mărturii despre alți copii pe care să-i fi avut Marie Hervé. E posibil? Da, e posibil, dar prea puțin credibil. În schimb, cu totul imposibil, este faptul că nici unul din prietenii apropiați și numeroși cunoscuți ai familiei Béjart nu au amintit niciodată despre faptul că o matroană căruntă a dăruit un copil soțului muribund. Despre niciun fel de copil al Mariei Hervé din acest răstimp nu se vorbește nicăieri, decât în acest act din 1643. Și cum să se vorbească? Unde s-a născut? Nu se știe. E adevărat că, tocmai în iarna anului 1643, soții Béjart au plecat pentru un timp din Paris. Această plecare a coincis exact în timpul nașterii fetiței. Dar se pune întrebarea, de ce a avut nevoie Marie Hervé să plece din Paris ca să nască un copil în condiții ce merită pe deplin adjectivul misterioase? Unde a fost botezat copilul? Nu se știe. În Paris nu s-a găsit actul de botez al fetiței. Prin urmare, a fost botezată în afara Parisului, poate în împrejurimile orașului, poate undeva în provincie. Mai departe. De ce fetița, imediat după naștere, a fost îndepărtată, încredințată pe mâini străine și n-a fost crescută acasă ca toți copiii precedenți? Ce concluzie se impune de la sine din toate aceste circumstanțe încălcite? O concluzie simplă și tristă. Marie Hervé n-a născut nicio fetiță în 1643 și a mințit în actul din 1643, atribuindu-și un copil care nu-i aparținea. Ce putea să o împingă la o asemenea faptă? Având în vedere absurditatea de a-și atribui cu atâta fereală un copil cu totul străin, se ivește o bănuială firească, precum că această fetiță ciudată a fost născută de una din fetele necăsătorite ale Mariei Hervé. Iată de ce a avut loc plecarea tainică din Paris, iată de ce copilul a fost ascuns, iată de ce n-a fost crescut în familie. Dar care dintre cele două fiice ale Mariei Hervé să fi fost mama copilului? Geneviève sau Madeleine? În ceea ce o privește pe Geneviève, nu există nicăieri vreo mărturizie sau vreo dovadă. Dimpotrivă, în mod hotărât, toți și totdeauna au fost convinși că Armand este fiica Madelenei și nimeni niciodată n-a socotit-o sora ei. Și dacă n-ar fi fost descoperirea contractului nupțial, în care Armand, găsind Claire Elisabeth Béjart, trece drept fiica Mariei Hervé, descoperire care a încurcat toate firele, numele Mariei Hervé n-ar fi fost pomenit în această afacere. Cunoscutul literat Brozet a scris următoarele în memoriile sale. Despre mi-a spus că Molière a fost la început îndrăgostit de actrița Béjart, cu fiica căreia s-a însurat mai apoi. Autorul anonim al unei cărți pamflet intitulată Faimoasa comediană, este vorba de Armand Béjart Molière, a scris: era fiica răposatei Béjart, o actriță care s-a bucurat de un foarte mare succes printre tinerii seniori din Languedoc, în timpul fericitului eveniment al nașterii copilului. Un cuvânt, multe persoane au scris după moartea lui Molière, iar în timpul cât trăia,
au exprimat verbal convingerea că Armand e fiica Madlenei. În afară de aceste comunicări verbale sau scrise, există o serie întreagă de argumente mijlocite cu privire la maternitatea Madlenei. Când Molière s-a însurat cu Armand, el a primit de la Maria Hervé, după cum reiese din contractul nupțial, 20.000 de livre drept dotă pentru fiii sa. Dar noi, după ce am descoperit minciuna din actul din 1643, avem dreptul să nu mai credem pe Marie. Ea nu putea să aibă și n-a avut acești bani. Armand a căpătat dota de 20.000 de livre turcești de la Madeleine Béjart, singurul om cu avere personală din întreaga familie. Și de ce, în fond, Madeleine să nu fi fost generoasă cu sora ei? Generozitatea Madelenei este inegală, iată despre ce este vorba. Când, peste 2 ani după căsătoria Armandei, s-a măritat Geneviève, această soră a primit ca dotă de la Madeleine 500 de livre numerar, precum și lenjerie și mobilă în valoare de 1000 de livre. Murind, Madeleine le-a lăsat Genevièvei și șchiopului lui câte o mică pensie viajeră, iar Armandei 30.000 de livre. Atunci când în sudul Franței s-a întruchipat ca din văzduh Mademoiselle Menou, Madeleine a ocrotit-o cu atâta devoțiune, încât niciuna dintre persoanele înconjurătoare n-a crezut că este un devotament de soră. Numai o mamă putea să îngrijească atât de duios un copil. Aici, de altfel, se poate preciza că nu-i vorba de pus la îndoială faptul că Menou și Armand sunt una și aceeași persoană. În caz contrar, am fi aflat de moartea micuței Menou fără să mai vorbim de faptul că rămâne inexplicabilă apariția Armandei la Paris. Ce concluzie vom trage? Iată care. În 1662, Molière s-a însurat cu fiica Madeleine Béjart, prima sa soție nelegitimă, cu aceeași Armand, care în acte trece în mod fals drept fiica Mariei Hervé. Dar cine să fi fost tatăl Armandei? Mai întâi, bănuiala a căzut asupra lui Esprit Raymond de Montmoron, duce de Modena, primul iubit a Madelenei, deja cunoscut cititorilor, tatăl primului ei copil, François. Și de îndată s-a clarificat că bănuiala este neîntemeiată. Există multe dovezi privitoare la faptul că Madeleine a dorit foarte mult, într-o vreme, ca ducele de Modena să legifereze legătura lor printr-o căsătorie, în virtutea cărui fapt nu numai că n-a ascuns de lume nașterea lui François, ci dimpotrivă a și consemnat evenimentul într-un act oficial în care este trecut numele ducelui. Apariția unui al doilea copil din aceeași legătură n-ar fi făcut decât să cimenteze relațiile lor și să corespundă întru totul cu planurile ei de mariaj. În mod hotărât, Madeleine nu avea niciun motiv să ascundă pruncul și să-l treacă pe numele mamei sale. Aici a avut loc, după toate aparențele, împrejurări absolut contrare. Madeleine a ascuns copilul tocmai de ochii lui de Modena. Problema este însă că de Modena, împreună cu lui de Bourbon, conte de Soissons și cu ducele de Guise, a intrat în 1641 într-un complot împotriva lui Richelieu și în lupta de lângă Marfé, la 6 iulie 41, a fost rănit. Parlamentul parizian l-a condamnat la moarte pe Modena în toamna aceluiași an, drept care acesta s-a ascuns mai întâi în Belgia, pe urmă pe teritoriul francez, evitând însă Parisul cu orice preț. Situația s-a prelungit până în 1643, când, fiind amnistiat, după moartea lui Richelieu și Ludovic al XIII-lea, de Modena a căpătat posibilitatea de a se întoarce în capitala Franței. Trebuie să observăm că și familia Béjart, temându-se de represalii din cauza relațiilor strânse cu ducele de Modena, a părăsit de asemenea Parisul, dar hălăduielile familiei s-au desfășurat în cu totul alte părți decât locurile unde se camufla în acest timp de Modena. Așadar, este clar că, despărțit timp de vreo 2 ani de Madeleine, ducele ar fi regăsit-o la Paris cu un copil în brațe, care nu era a lui, ceea ce se subînțelege n-ar fi contribuit la cimentarea legăturilor. De Modena n-a fost în niciun caz tatăl Armandei. Înseamnă că tatăl a fost vreun cavaler apropiat Madelenei
în vara anului 1642, când ea se găsea în sudul Franței. Madeleine se putea întâlni cu mulți bărbați în acest răstimp, unul dintre ei putea intra în relații intime, dar nefericirea constă în faptul că ea l-a întâlnit, o știm foarte exact, și pe Jean-Baptiste Molière, valet regal și tapițer, aflat în suita regelui. Asta s-a petrecut în stațiunea din Montfrez, unde Ludovic al XIII-lea făcea o cură de ape minerale și întâmplările se desfășurau pe la jumătatea lunii iunie 1642. Iată tocmai această întâlnire din Montfrez, intimitatea neîndoielnică dintre Madeleine și Molière, au constituit motivul unor zvonuri înfiorătoare, răspândite ulterior pe seama lui Molière. Autorul faimoasei comediene a scris următoarele. Ea, Armand, era socotită fiica lui Molière, deși ulterior aceasta i-a devenit soț. Când, după câțiva ani de la moartea lui Molière, Armand a fost chemată drept martoră la un oarecare proces, avocatul uneia din părțile împricinate a încercat să înlăture mărturia printr-o pledoarie foarte dură, afirmând în mod public că Armand este soția și văduva propriului ei tată. Mare importanță s-a acordat scrisorii lui Chapelle, adresată lui Molière în 1659, scrisoare care conține enigmaticele rânduri: vei arăta aceste rânduri numai domnișoarei Menu, cu atât mai mult cu cât ele se referă la relațiile dintre voi. Unele date te obligă să crezi că mariajul Armandei a avut loc după niște scene atât de teribile și de grele între Molière și Madeleine, precum și între Armand și Madeleine, încât viața celor trei devenise insuportabilă și Armand a fost aproape obligată să fugă în casa viitorului ei soț. Actele oficiale confirmă faptul că Geneviève Béjart nu a participat nici la întocmirea contractului nupțial, nici la căsătoria lui Molière, mulți bănuind aici semnificația unui protest față de această cumplită căsătorie. Un cuvânt, înveninând viața lui Molière, calomniile s-au târât din toate părțile, hulind teribilul incest al tatălui și fiicei. Ce se poate spune referitor la această nouă afacere încălcită, copleșită de acte neautentice, de dovezi mediate, de presupuneri și de date îndoielnice? Iată concluzia mea. Sunt încredințat că Armand era fiica Madelenei, că a fost născută în mare taină, nu se știe unde și fără a-i se cunoaște tatăl. Nu există niciun fel de dovezi precise cu privire la faptul că bârfelile despre incest ar avea o justificare, deci că Molière s-ar fi căsătorit cu propria lui fiică. Dar nu există nici probe care să poată respinge cu desăvârșire această îngrozitoare ponegrire. Iată-l deci pe autorul meu, stând în fața altarului, alături de o fată de 2 ori mai tânără decât el, și despre care se clevetește insistent că ar fi propria lui fiică. Sunetele de orgă se revarsă mohorât asuprele, prezicând căsătoriei tot felul de nenorociri și toate aceste preziceri se vor adeveri. După nuntă, directorul Palais Royalului și-a părăsit locuința de pe strada Saint-Thomas și s-a mutat împreună cu tânăra soție pe strada Richelieu, luând cu sine pe Provençal, valetul care i-o trăvea viața, și pe subreta lui Lefebvre. Acolo, pe strada Richelieu, nefericirile nu s-au lăsat așteptate prea mult. A devenit clar că între cei 2 soți există o totală nepotrivire. Soțul, bolnav și pășind deja în bătrânețe, continua să-și iubească cu aceeași adorație soția, dar ea nu-l iubea. Și viața lor conjugală, în foarte scurt timp, s-a transformat într-un iad. Capitolul 19. Școala dramaturgului. Orice s-ar fi petrecut în locuința lui Molière de pe strada Richelieu, activitatea în teatrul Palais Royal se desfășura neîntrerupt. În trupă intraseră în acest an 2 actori. Primul a fost François Lenoir, fost capitan de cavalerie, dotat nu numai cu frumoase calități actoricești, dar și cu o întinsă experiență de afaceri, drept care Molière i-a încredințat unele funcții administrative. Iar al doilea, strălucitul comic Guillaume Marcorot,
Sir de la Brecourt. Acest actor a fost și scriitor dramatic. În plus, s-a făcut cunoscut și ca duelist primejdios, nimerind adesea în istorii foarte neplăcute. Sezonul de după Paștele anului 1662 se derula calm, deoarece publicul vizionase deja primele piese ale lui Molière și încasările se cam reduseseră. O oarecare înviorare a adus Școala bărbaților și piesa lui Boie, Tonascar. Așa au mers lucrurile până în decembrie, când a apărut pe scenă o nouă piesă molierească, comedia în 5 acte, Școala femeilor. Școala femeilor, la fel ca și Școala bărbaților, luând apărarea femeilor și a dreptului lor de a-și alege partenerul în iubire, povestea istoria gelosului și despoticului Arnolf, care a vrut să se însoare cu tânăra Agnès. În piesa aceasta, debordând de situații comice, a răsunat prima dată un motiv dezacordat și amar în partitura lui Arnolf. Când tânăra Agnès, la sfârșitul piesei, învinge și îl părăsește pe Arnolf, împreună cu iubitul ei Horas, respingătorul și ridicolul Arnolf devine deodată jalnic și se umanizează. Ce probe despre iubirea mea, ce nu are pereche în lume, vrei să-ți dau? Dintr-o dată, smulgându-și parcă carapacea josnicului gelos, exclamă Arnolf. Doresc să plâng cu hohot sau poate să mă bat? Vrei oare să-mi smulg părul? Să-mi spintec beregata? Ce vrei tu de la mine? Răspunde. Eu sunt gata să-ți dovedesc iubirea prin orice mijloc. Spectatorii au acordat atenție acestui monolog al lui Arnolf, câte unii compătimitori, alții cu bucurie răutăcioasă, afirmând că în el sunt exprimate trăirile personale ale domnului Molière. Dacă lucrurile stau așa, și ele așa stau, se poate imagina cât de rău mergeau treburile pe strada Richelieu. Școala femeilor a fost excelent jucată. Succes deosebit, având pe lângă Molière, care îl interpreta pe Arnolf, Brecourt în rolul valetului Alain. Trebuie să spunem că toate evenimentele turbulente care însoțiseră premierele pieselor precedente ale lui Molière au pălit considerabil în comparație cu cele petrecute imediat după ieșirea pe scenă a Școlii femeilor. În primul rând, premiera propriu-zisă a debutat cu un scandal. Un oarecare Plapizon, fervent vizitator al saloanelor pariziene, indignat până în adâncul sufletului de conținutul piesei și ocupând un loc pe scenă, la fiecare picanterie sau truc, își întorcea fața alterată de răutate spre parter și striga: "Hohotește parter, dă-i drumul!" Și se uita să arate cu pumnul amenințător. Bineînțeles, hohotele de râs de la parter se intensificaseră la maximum. Piesa a plăcut enorm, iar la a doua și la următoarele reprezentații, publicul a dat năvală, urcând încasările până la o cifră record, 1500 de livre pe seară. Ce spuneau însă despre noua piesă literații și cunoscătorii parizieni? Primele lor cuvinte n-au putut fi înțelese din cauza vacarmului de injurii la adresa lui Molière, care a răbufnit în saloanele Parisului, făcând imposibilă vreo comunicare inteligibilă. Persoanelor care erau dinainte vrăjmașe lui Molière li s-au adăugat zeci de noi combatanți. Cu mare tristețe, trebuie să consemnăm că detestabilul sentiment de invidie înrăită i-a căzut pradă și un asemenea om de seamă și scriitor distins ca Pierre Corneille. Cât privește pe actorii de la Hotel de Bourgogne, pur și simplu după primele reprezentații cu Școala femeilor, nu puteau fi recunoscuți. Dar aceștia, de ce să nu fim drepți, aveau un motiv întemeiat de amărăciune. Se întâmplase un lucru nemai auzit. Încasările burgonezilor au înregistrat o cădere bruscă odată cu apariția acestei noi piese molierești. Pe urmă, în Paris, s-au evit o serie de naivi care povesteau peste tot, profund jigniți, că tocmai pe ei a avut în vedere Molière, creându-l pe Arnolf. Acestora, firește, Palais Royalul ar fi trebuit chiar să le plătească pentru urcarea încasărilor. Așadar, piesa a dezlănțuit un adevărat vacarm în care era foarte dificil de dezlușit vocile singulare ale prietenilor lui Molière, numărați pe degete. Unica voce care a răsunat sonor a fost cea a celui mai mare gânditor și literat, Boileau Desprez.
O cara nevrednicilor tăi dușmani va curge, apă tulbure la vale. Splendida-ți comedie, peste ani, va străluci în veacul viitoare. Mai departe, treburile au mers prost. Tânărul literat, Jean Donneau de Vize, a fost cel dintâi care a scris o cronică despre școala femeilor. Articolul lui de Vize demonstrează că sufletul autorului era sfâșiat de contradicții. De Vize ar fi putut să spună, înainte de orice altceva, că o asemenea comedie nu poate avea succes, dar de spus nu putea să spună una ca asta, întrucât succesul înregistrat de școala femeilor era de-a dreptul năucitor. De aceea, el a precizat că succesul comediei este determinant numai de jocul excelent al actorilor, de unde reiese că acest critic nu era prost deloc. În continuare, el mărturisea că e pur și simplu îndurerat de abundența momentelor licențioase din comedia lui Molière și, printre altele, observa că intriga este prost alcătuită. Dar, întrucât de Vize, repet, nu era deloc prost, a fost obligat să recunoască și unele reușite ale piesei, unele tipuri extrem de vii, de parcă ar fi fost luate direct din viață. Dar cel mai important lucru, după cât se pare, a fost lăsat de autor spre sfârșitul articolului, unde se anunța că, în cel mai scurt timp, la Hotel de Bourgogne, va apare o piesă nouă cu adresă directă la școala femeilor. Anunțul era făcut cu atâta iscusință, încât, deși de Vize nu precizase autorul, oricine înțelegea fără greutate că noua piesă nu putea aparține altei pene decât cele a domnului de Vize însuși. Cum s-a comportat Molière în tot acest timp? Înainte de toate, el a dedicat școala soției prea iubitului său proteguitor și frate al monarhului, prințese Henriette d'Angleterre, și în această dedicație, după obiceiul lui, a turnat asupra prințesei o căldare întreagă de lingușiri. Dar următoarea mișcare a lui Molière a însemnat o greșeală fatală. Uitând că scriitorul nu trebuie să intre cu niciun chip în dispute publice în privința propriei lui creații, Molière, adus la exasperare, a hotărât să-și contraatace calomniatorii. Întrucât el stăpânea scena, riposta a și fost dată de pe scenă, compunând și jucând în iunie 1663 o scurtă piesă cu titlul Critica școlii femeilor. Piesa aceasta, în care Armand Molière a primit primul ei mare rol, Elise, îi zugrăvea în chip ilariant pe criticii detractori. Pășind pe drumul său bătătorit, acela de a-și asigura spatele frontului la curte, Molière a dedicat piesa, în expresie extrem de mogulitoare, reginei mame Ana de Austria. Numai că regina mamă i-a fost de prea puțin ajutor lui Molière. Înainte de toate, publicul a recunoscut cu entuziasm în autorul gelos Lycidas pe domnul de Vize, iar o altă jumătate a spectatorilor vocifera că nu este domnul de Vize, ci un alt literat de duzină și învederat vrăjmaș al lui Molière, domnul Boursault, în carne și oase. Lycidas de Vize a văzut negru înaintea ochilor după apariția criticii și a dat în vileag piesa anunțată. Ea purta o denumire complicată, Zelin sau adevărata critică a școlii femeilor sau critica criticii. Îl înfățișa pe un oarecare Elomir, mutând literele se obținea numele Molière, care, într-o prăvălie de dantele, trage cu urechea la conversațiile altora. Oricât ar fi vrut Hotel de Bourgogne să pună în scenă o piesă despre Elomir, n-a putut să o pună totuși, întrucât la o analiză mai serioasă, ea s-a dovedit a fi o aiureală și de Vize a trebuit să se consoleze cu tipărirea opusului său și cu răspândirea lui prin Paris. Cu care prilej a reieșit clar că piesa Zelind conține nu atât o critică, cât mai ales cel mai vulgar și dezgustător denunț. De Vize pretindea că cele 10 povețe în versuri pe care Arnolf, intenționând să se căsătorească, le debitează Agnesei, nu sunt altceva în esență decât o parodie distinctă la cele 10 porunci din Sfânta Scriptură. Domnul de Vize, după cum vedeți, i-a răspuns cu toată seriozitatea domnului de Molière. O, ticălosul, așa de Molière, apucându-se de cap. În primul rând nu sunt 10. Arnolf o începe pe a 11-a.
și în capul lui s-au învârtit versurile maximelor lui Arnolf. Fata, când prin cununie capătă un bărbățel, dânsa trebuie să știe. El o începe pe a 11-a. A căutat Molière confirmarea actorilor săi. O începe, i s-a răspuns timid, dar nu pronunță alte cuvinte afară de maxima a 11-a, așa încât rămâne în memorie, dragă maestre, că de toate sunt numai 10. Iar eu voi adăuga că este o mare fericire faptul că Davies, după toate aparențele, nu știa de unde a împrumutat Molière aceste 10 maxime ale căsătoriei. Le împrumutase tocmai din scrierile Sfinților Părinți ai Bisericii. Evenimentele între timp zburau mai departe și în cercurile literare, ura față de Molière se învâltora tot mai intens. Una dintre cauze era împrejurarea că regele, în perioada după apariția școlii femeii, îl răsplătise pe Molière cu o pensie de 1000 de livre pe an, recunoscându-i astfel meritele de mare scriitor comic. Deși, în fond, pensia era destul de mică, având în vedere că, de obicei, savanților și literaților li se acordau remunerații mult mai mari, totuși le-a jucat un rol esențial. Relațiile dintre Corneille și Molière s-au rupt definitiv. În acest caz, ce drept a fost de vină nu atât pensia, cât succesul monstruos al școlii și încă o mică împrejurare. Molière, fără niciun gând ascuns, ci doar de dragul glumei, a transcris un vers din tragedia lui Corneille, Sartorius, în finalul actului 2 al școlii, punându-l în gura lui Arnolf, drept care vorbele lui Corneille au căpătat o nuanță comică. S-ar fi părut că acest fleac, Arnolf, adresându-se Aniesei, repetă cuvintele lui Pompei. Destul, aici eu sunt stăpânul, eu poruncesc, ascultă. Nu-i puteau pricinui lui Corneille vreun rău, dar Corneille s-a indispus profund la ideea că este posibilă o asemenea atitudine față de versurile sale tragice. Următoarele lecții pe care le-a primit Molière au fost și mai grele. În cercurile înalte a început să se vorbească precum că, în critica școlii femeilor, Molière a satirizat două persoane, Jacques de Souvray, cavaler al Ordinului Maltez, și pe ducele de la Feudal, mareșal al Franței și comandorul unui regiment al gărzii franceze. Cu Jacques de Souvray, totul s-a limpezit în chip satisfăcător. În schimb, cu cel de-al doilea s-a sfârșit urât. Acesta, întărâtat din toate părțile, s-a convins până la urmă că el este marchizul din critică, care repetă cu indignare idiotă una și aceeași frază, tartă cu cremă. Și, înfuriat la culme, l-a umilit profund pe Molière. Întâlnindu-l pe dramaturg în galeria din Versailles, acesta s-a prefăcut că îl îmbrățișează pe Molière. L-a cuprins în brațe strângându-l cu nădejde la pieptul lui Brav și a zgâria până la sânge fața cu nasturii prețioși ai vestonului său. Te cuprinde amărăciunea la gândul că Molière nu i-a răspuns cu nimic ducelui pentru o asemenea înjosire. Să fi jucat vreun rol intimidarea sau diferența notabilă dintre situația comediantului și cea a ducelui, sau poate teama de a nu atrage asupra mânia regelui, care pedepsea cu asprime duelurile. Molière însuși în comediile sale totdeauna îi satiriza pe dueliști și spadasini. În orice caz, Molière nu l-a provocat pe duce la duel. De altfel, se poate presupune ușor că dacă acest duel ar fi avut loc, activitatea lui Molière s-ar fi curmat pe vecie după critica școlii, întrucât acesta neîndoielnic ar fi fost ucis. Piesa lui Davies n-a ajuns pe scenă la Hotel de Bourgogne. În schimb, al doilea autor, privit caustic de Molière în critică, Boursault, a avut mai mult noroc. Piesa lui, intitulată Portretul pictorului sau Contracritica școlii nevestelor, a fost jugată de burgonezi. În portret, Boursault l-a introdus pe Molière ca pe un personaj extrem de dubios și, la fel ca și Davies, a amintit despre cele 10 porunci ale Sfintei Scripturi. Numai că regele a reacționat cu destulă indiferență la insinuarea despre Sfintele Porunci, iar prin Paris s-a răspândit vonul că maestatea sa ar urmări cu mare interes războiul dintre Molière și o întreagă cohortă de vrășmași și că l-ar fi sfătuit, chiar pe domnul de Molière, să-i mai atace odată pe scenă. Ah, ce sfat nefast! Domnul de Molière a scris piesa Improvizația de la Versailles
și a jucat-o la 14 octombrie 1663 în fața curții. Pe scenă se căuta un subiect de piesă în vederea unui spectacol comandat de rege în mare grabă, așa încât actorii de la Palais Royal, pe care îi vedem la lucru, se jucau pe ei înșiși. Dar repetiția aceasta a însemnat pentru Molière doar un pretext de ripostă împotriva marilor comedianți de la Hôtel de Bourgogne. În prealabil, trebuie spus că despre umilitul comediant cu fața maltratată se vorbea tot mai rău și mai rău, că Molière este nefericit în căsnicie. Parisul, bineînțeles, știa deja. Bârfitorii bicișnici lansaseră informația că Armand este de multă vreme infidelul lui Molière. Dureroasa taina lui Molière consta în faptul că tocmai el, cel care își bătuse joc de Sganarelle și Arnolf, era torturat de o gelozie bolnăvicioasă. Se poate închipui lezne ce impresie a produs asupra sa o astfel de bârfă care îl expunea oprobiului public. Molière a decis că cei de la Hôtel de Bourgogne sunt pricina dezonoarei lui și, dat de mânie, s-a dezlănțuit împotriva lor în improvizația de la Versailles. Cine dintre dumneavoastră interpretează regii? Întreba Molière, jucându-se pe sine însuși. Cine? Frumușelul de colo? Glumești? E nevoie de un rege gros și gras cât patru, un rege firar să fie. Giftui cum trebuie, un rege lat în șezuș și care să aibă cu ce umple un tron cum se cuvine. Nu trebuia. Nu trebuia să-și bată joc de defectele fizice ale lui Zaharie Montfleury. Pe urmă s-a pornit caustic împotriva declamației actriței de Chateau și a actorilor Hauterouche și Villiers. Totodată, întreagăt, Molière i-a atins și pe marchiz, exprimându-se la adresa lor în felul următor. Marchizul este astăzi caragiosul comediei. După cum în toate vechile comedii apare întotdeauna un valet bufon care face lumea să râdă, tot astfel, în toate piesele noastre de acum, e nevoie de un marchiz ridicol pe seama căruia să se desfăteze societatea. Pe urmă, l-a atins pe Boursault, numindu-l pe scenă autoraș și ipochimen. Da, nu mai încape îndoială, regele îi dăduse lui Molière un sfat cât se poate de nefericit. Probabil însă că eroul nostru se simțea ca un lup singuratic, încolțit de apriși câini de vânătoare, cu pielea arsă de respirația lor fierbinte. Și asupra lupului s-au aruncat în deplină și mutuală înțelegere de Villiers, în colaborare cu De Viz, au compus piesa Răzbunarea marchizilor, iar fiul lui Montfleury, Antoine Jacob, jignit până în străfundul sufletului pentru ocările aduse tatălui său, a scris piesa Improvizația de la Castelul Conde. În Răzbunarea marchizilor, Molière a fost tratat fără fasoane, fiind numit de-a dreptul nemernic care fură ideile altor autori, maimuță și încornorat, iar în Improvizația de la Castelul Conde, Antoine i-a întors cu vârf și îndesat săgețile trimise pe adresa tatălui său. Antoine Jacob Montfleury și-a râs cu sarcasm de Molière în rolul lui Cezar, nu fără justificare, întrucât se știe, interpretarea acestui personaj însemnase mai mult decât o cădere pentru actorul Molière. Pe urmă, Teatrul La Marais s-a prins și el în hora de făimări, punându-se și aici în scenă o piesă cu adresă directă la Molière. Trăgând concluziile, un anume Philippe de la Croix a compus o operă cu titlul Războiul comic sau Apărarea școlii femeilor, în care se făcea rezonabilă constatare despre faptul că, pe când Apolon se desfăta în ceruri, pe pământ scriitorii și actorii se sfâșie între ei ca niște câini. Cei drept, de la Croix, exprimând acest lucru prin gura lui Apolon, constata că piesa de la care a pornit războiul, adică Școala femeilor, este o piesă bună. Nefericitul an 1663 s-a terminat cu o faptă urâtă a furiosului bătrân Montfleury, care a trimis regelui un denunț formal împotriva lui Molière, învinuindu-l de a se fi căsătorit cu propria lui fiică. Acest denunț l-a doborât definitiv pe Molière și nu se știe ce fel de dezvinovățiri de incest a adus Molière în fața monarhului. Neîndoielnic însă că a trebuit să se dezvinovățească într-un fel și să prezinte dovezi. Putem presupune că au fost actele în care Armand Béjart era certificată drept fiica Mariei Hervé Béjart. Regele a considerat argumentele lui Molière pe deplin convingătoare și nu a mai avut loc niciun fel de proces,
iar crâncenul război dintre Molière și detractorii lui a început să se potolească. Eroul meu s-a ales din acest război cu o boală, a început să tușească suspect, oboseală și o ciudată stare de spirit, despre care abia mai târziu și-au dat seama că în medicină poartă un nume impresionant, ipohondrie. Iar pe umerii lui i-a purtat în memoria generațiilor viitoare pe cei doi scrijelitori de hârtie, Devize și Borso. Aceștia visau să se înfrupte din glorie și au căpătat ceea ce au dorit, mulțumită lui Molière. Să nu fi fost împrejurarea ca Molière să intre cu ei în conflict, mai mult decât probabil noi nu ne-am mai fi amintit aceste nume, ca și numeroase altele. Capitolul 20. Cumătrul egiptean. Rost de virmele tristeții cu cicatrice pe față de pe urma nasturilor lui La Feudel, Molière a intrat în anul 1664 într-o perioadă de înflorire a gloriei sale și gloria asta, depășind frontierele franceze, s-a cățărat peste lanțurile Alpilor și s-a răspândit prin alte țări. Oricât de trudnic ar fi conviețuit cei doi soți, totuși, la 19 ianuarie 1664, menajul Molière a adus pe lume un băiețel. În perioada dintre nașterea și botezul copilului, Molière a pregătit și a pus în scenă o nouă comedie, Căsătorie cu Deasila. La drept vorbind, era o piesă într-un act, dar cunoscând pasiunea regelui pentru balet, Molière a introdus în ea numeroase scene dansante, lărgind-o până la 3 acte. Un florentin, tizul lui Molière, cel mai talentat compozitor de la curte, Giovanni Baptiste Lully, a scris muzica pentru Căsătoria, iar maestru de balet, Beauchamp, a compus baletele. Piesa a pretins o montare complicată, bani s-au cheltuit cu ghiotura, dar nu au fost aruncați pe fereastră. Ca să-i facă plăcere regelui, Molière a introdus balete, iar ca să-și facă sieși plăcere, a introdus 2 filozofi caragioși. Fostul Clermontez n-a uitat lecțiile lui Gassendi, aducând pe scenă 2 specimene semnificative. Unul dintre ei, Pancratius, aparținea școlii aristotelice, altul, Marfurius, școlii vechiului sceptic Piron. Primul filozof, distrând copios spectatorii, îndruga versi și uscate fără oprire. Celălalt, prin contrast, era foarte zgârcit la vorbă și până într-atâta de sceptic încât îl sfătuia pe Sganarelle să pună la îndoială chiar și lucruri de care nu se poate îndoi un om care are ochi de văzut. Astfel, Sganarelle, sosind undeva, trebuia să nu spună am venit, ci mi se pare că am venit, ceea ce, firește, îi producea acestui personaj, dăruit cu bun simț, o justificată nedumerire. 2 admirabile scene cu cei 2 pedanți au provocat însă iritarea facultății de filozofie din Paris și e de neînțeles cum de nu s-a revărsat iritarea într-un scandal mare, întrucât, precum am mai menționat, ați râde de filozofii școlii aristotelice era încă extrem de periculos pe vremea aceea. Motivul de inspirație al Căsătoriei cu Deasila i-ar fi putut sluji lui Molière o aventură recentă a contului Philibert de Gramont, aventură care făcuse mare vâlvă la Paris. Acest conte se bucura de un asemenea succes la doamne, încât poveștile despre escapadele lui amoroase au sfârșit prin a-l obosi pe rege și el i-a poruncit lui Gramont să plece pentru un timp în Anglia. Dar nici n-a pus bine contele piciorul pe pământul Albionului, că a și cucerit inima unei domnișoare Hamilton. Societatea londoneză, care nu-l cunoștea bine pe de Gramont, a nutrit convingerea că el se va însura. Dar venind sorocul întoarcerii în patrie, contele s-a pregătit de plecare și, luându-și rămas bun de la domnișoara Hamilton, nu a pronunțat niciun cuvânt din care să reiasă că se gândește la căsătorie. Contele se afla deja în portul Douvres și tocmai intenționa să se urce în corabie când, deodată, pe chei, au apărut cei 2 frați ai fecioarei. Contelui i-a fost suficientă o singură privire ca să aprecieze că frații sunt puși pe fapte mari. De sub pelerinele lor atârnau vârfurile săbiilor, după cum o pretindea ținuta unui cavaler, dar pe lângă săbii, frații erau înzestrați și cu pistoale. Cei 2 Hamilton l-au salutat pe de Gramont cu reverențe, dar cu o curtoazie care i s-a părut contelui exagerată. Conte, i s-a adresat cel mai vârstnic, nu ați uitat cumva ceva la Londra? Contele a simțit adierea vântului care sufla atât de ademenitor dinspre țărmurile natale, a privit tot goanele corăbiei,
pistoalele celor doi cavaleri și s-a gândit. Nu există nicio îndoială că, dacă aș reuși să-l împușc pe cel mai mare, va trebui, fără întârziere, să mă bat și cu celălalt. În port va izbucni o plicticoasă încăierare și, cei mai rău, el ar putea întrista prea tare pe suveranul meu. Și la urma urmei, domnișoara Hamilton este o ființă fermecătoare. Așa că le-a spus celor doi frați cu multă politețe. Da, domnii mei, am uitat să mă însor cu sora dumneavoastră, dar sunt gata să mă întorc imediat la Londra ca să îndrept lucrurile. Și după scurt timp, de Gramont era căsătorit. S-ar fi putut însă tot atât de bine ca Molière să fi luat materialul comediei sale nu din aventurile lui Philippe de Gramont, ci din operele ilustrului satiric Rabelais, care descrisese peripețiile unui oarecare Panurge. Fastuoasa comedie balet a fost prezentată la 29 ianuarie în apartamentele regale din Louvre cu mare strălucire, mai ales că într-unul din numerele de balet, din actul al doilea, în rolul primului egiptean dansa regele Franței, pereche fiindu-i marchizul de Villeroy. Iată deci până unde mergea iubirea regelui pentru balet. În afara regelui, în spectacol a luat parte și unicul său frate, interpretând rolul unuia dintre curtezanii soției lui Sganarelle, precum și o serie de alți seniori de la curte, dintre care 3 interpretau niște țigani, iar 4 niște diavoli. Absolut toți cei de față s-au exprimat hotărât în opinia lor că cel mai bun din tot spectacolul a fost primul egiptean. Noi păstrăm tăcerea în această privință, dar gândim în sinea noastră că cei mai buni din spectacol au fost Sganarelle, în interpretarea lui Molière, și Pancratius cu Marfurius, în interpretarea lui Brecu și Ducroixy. De la Louvre, piesa a trecut pe scena de la Palais Royal în forma ei inițială, într-un act, dispensându-se de costisitorul balet, dar nu a avut decât un succes de stimă. Regele și-a oferit posibilitatea de a se mai desfăta încă o dată cu arta lui cea mai iubită, dansând la 13 februarie în alt balet montat pentru el de Hotel de Bourgogne, care altfel s-ar fi înăbușit de gelozie pe Molière, prologul baletului fiind interpretat de renumiții Deszoyer și Floridor. În schimb, Molière a căpătat posibilitatea de a se întoarce la repertoriul teatrului său și la treburile familiei sale. Treburile acestea erau pline de taine tenebroase și de amărăciuni și doar făcliile din aceeași biserică, Saint-Germain-de-Roi, au risipit întrucâtva la 28 februarie întunericul vieții lui Molière, căzut într-o stare de grea melancolie. În acea zi a fost botezat primul născut al lui Molière. Totul fusese pregătit cu un fast neobișnuit. Lângă cristelniță stătea un guard cu o lungă halebardă, iar fața preotului radia de un entuziasm ieșit din comun. Pricina trebuie căutată în faptul că nașul copilului se înduplecase a fi regele Franței. În numele mărețului naș participa ducele de Crequi, iar consoarta mareșalului Duplessis o reprezenta pe înalta nașă, Henriette d'Angleterre, ducesă d'Orléans. Copilul, cum se înțelege de la sine, a căpătat numele Ludovic. Botezul a produs o mare impresie la Paris și cleveteala la adresa lui Molière s-a calmat considerabil. Tuturor a început să li se năzare, pe umerii directorului trupei, umbra suveranului și mulți dintre cei cărora le place să treacă imediat de partea învingătorului, povesteau cu uimire că Montfleury, cu denunțul său, nici n-a fost luat în seamă la curte, fiind gonit aproape de guler. Între timp, Molière a efectuat o mișcare care le-a părut multora foarte stranie. Și-a părăsit apartamentul de pe strada Richelieu și s-a mutat împreună cu soția în vechiul imobil de la intersecția Place Royal cu piața Saint-Thomas, în aceeași casă cu Madeleine Béjart și cu doamna Debrie. În tot acest timp al schimbării locuinței, Molière a continuat să lucreze intens, neținând cont de apăsătoarea stare sufletească, la o piesă în care își punea mari speranțe. Lucra în taină și foarte puțini știau de această nouă odraslă a lui. Între aceștia se numărau renumitul critic și poet Boileau Despreux, care devenise, neținând cont de marea diferență de vârstă, era cu 14 ani mai tânăr decât Molière, cel mai bun prieten al eroului meu, precum și una dintre cele mai inteligente și mai interesante femei din Franța, Ninon de L'Enclos, poreclită Aspazia franceză,
în salonul căreia, fără prea multă publicitate, Molière și-a citit fragmente din noua comedie. Regelui, care, fermecat de baletele compuse de cumătrul său, urmărea acum cu bunăvoință noile creații molierești, preasupusul și prea devotatul i-a comunicat că scrie o comedie de proporții mai mari despre un fățarnic și un ipocrit. În acest timp, adică în primăvara anului 1664, au luat sfârșit lucrările de finisare la palatul construit de Levo la Versailles și au început grandioase sărbări de inaugurare. Pe o alee nesfârșită între ziduri de verdeață, tăiată geometric, înainta un cortegiu în fruntea căruia călărea regele Ludovic. Mășăluiau orchestre și tromboanele asurzitoare puteau fi auzite la 20 de kilometri la Paris. Parada cuprindea nenumărate calești, iar pe una dintre ele se înălța, grimat și consumat în zeul Apollon, Charles de la Grange. În celelalte se instalaseră actorii îmbrăcați în costume ce reprezentau însemnele constelației zodiacului. Mergeau pe jos sau călare cavaleri, negri și nimfe. Și printre ei putea fi observat într-o caleașcă Pan, zeul pădurilor cu picioare de țap, pe care îl înfățișa domnul de Molière. Ce semnificau toate acestea? Trompete heraldice anunțaseră începutul plăcerilor insulei fermecate, mărețele sărbări din Versailles, organizate de ducele de Saint-Augin la porunca regelui. Grădinarii regali tunseseră luxurianta vegetația Versaillesului în formă de teatre în aer liber, împodobindu-le cu ghirlande și buchete de flori. Pirotehnicienii pregătiseră focuri de artificii nemai văzute încă, vigaranii inventase noi mașinării pentru reprezentațiile teatrale. Sărbările odată deschise, în fiecare seară, peste parcurile din Versailles, se revărsau flăcări multicolore, cădeau din cer cu troznet stele sclipitoare și din depărtare se părea că pădurea din Versailles a fost cuprinsă de un incendiu. Molière a muncit parcă cuprins de friguri pentru aceste sărbări și, într-un timp record, împrumutând canavaua de la unul din autorii spanioli, a compus o piesă cu titlul Prințesa din Elida. În acest spectacol, galant și plin de deșertăciune, în rolul prințesei din Elida apărea Armand Molière. Atunci a văzut întreaga curte regală ce talent enorm are soția renumitului comedian și la ce școală înaltă a format-o Molière. Jocul ei i-a cutremurat pe toți și roiuri de curteni gentili au înconjurat-o pe femeia aceasta inteligentă, cu limba ascuțită, îmbrăcată în mătăsuri de culoarea lămâii, brodate cu aur și argint. Prințesa din Elida i-a furnizat regelui o enormă satisfacție, iar autorului o nouă nefericire. Periculoși prin tinerețe, frumusețe și bogăție, cavalerii i-au otrăvit definitiv toată sărbătoarea. Bârfele legate de soția lui s-au născut pe dată din prima zi, toate sub formă de compătimiri veninoase sau de aluzii ignobile au ajuns la urechile lui Molière, care nici nu mai era în stare să muște la rândul lui, ci doar își arăta ca un lup bătrân colții îngălbeniți. Se pare că, după războiul din anul trecut cu burgonezii, se obișnuise cu multe și deja nu-i mai producea oroare faptul că umblă printre oameni cu totul descoperit. În afară de asta, asupra capului său s-a abătut o altă nenorocire. Finul regal, Ludovic, a murit imediat după premiera Prințesei din Elida. Sărbările între timp se desfășurau mai departe, în teatrele înflorite, se cântau melodiile lui Lully, din cer picurau focuri și lumânări și se apropia fatala zi a 6-a, veselia. În această zi de 12 mai, Molière, după ce mai întâi l-a prevenit pe rege că piesa nu este terminată, a prezentat curții 3 acte din acea misterioasă piesă despre un fățarnic denumită Tartuf sau Impostorul. Voi fi scurt. În piesă era înfățișat un ticălos desăvârșit, mincinos, nemernic, denunțător și spion, ipocrit și depravat, seducând nevestele altora. Acest personaj, evident periculos pentru societate, nu era altceva decât o față bisericească. Toate cuvântările lui erau pline până la refuz de întorsături, de fraze dulcege și cucernice și, mai mult, toate acțiunile sale, eroul și le întovărășea la fiecare pas cu citate din Sfânta Scriptură. Nu socotesc necesar să mai adaug ceva la cele spuse.
Spectacolul s-a jucat în prezența regelui, a reginei mamă, o femeie extrem de evlavioasă, și a nenumăraților curteni, printre care mulți erau membri fervenți ai societății secrete, Campania Sfântului Sacrament, denumită popular Conjurația Bigoților. Înființată ceva mai înainte, societatea desfășurase o activitate atât de frenetică într-o apărare a credinței, purității moravurilor și convingerilor, încât guvernul însuși încercase să o suprime oficial în 1660. Comedia despre Tartuffe a început în atenția binevoitoare și entuziastă a tuturor, atenție care s-a preschimbat curând în buimăceală. La sfârșitul actului 3, publicul nu mai știa ce să creadă și multor spectatori chiar le trecuse prin cap că poate domnul de Molière nu-i în toate mințile. Printre slujitorii bisericii, desigur, se nimeresc fel de oameni, fie și numai de genul acelui abate Rochet, devenit ulterior episcop de Autun, pe care Molière îl cunoștea din neuitata perioadă petrecută în Languedoc, întrucât acest Rochet devenise faimos printr-o comportare extrem de nedemnă. Sau fostul avocat Carpi, transformat în duhovnic și seducând în această calitate pe soția unui farmacist de la curte. Sau renumitul franciscan din Bordeaux, părintele Itie, care se distinsese pe vremea frondei prin delațiuni incredibile și mulți alții. Totuși, să reprezinți pe scenă ceea ce a reprezentat Molière, nu, să recunoaștem, toți au considerat că este pur și simplu de neconceput. Mult chinuiții marchizi se obișnuiseră deja cu ideea că regele îi arendase cumva lui Molière. Zganarelii și negustorii căpătaseră de asemenea ce li se cuvine. Dar în Tartuffe, Molière impietase un alt domeniu ce nu s-ar fi cuvenit încălcat cu niciun preț. Indignarea s-a copt cu o repeziciune neobișnuită și s-a exprimat printr-o tăcere mormântală. Se întâmplase un lucru nemai auzit. Un comedian de la Palais Royal, cu o singură trăsătură de pană, a tulburat sărbările din Versailles. Regina mamă a părăsit demonstrativ castelul Versailles. Mai departe, evenimentele au luat o întorsătură foarte gravă. În fața ochilor regale a fluturat pe neașteptate o mantie purpurie. S-a înfățișat arhiepiscopul Parisului în persoană, cardinalul Hordon de Beaumont de Perefix, care l-a conjurat pe Timaș și insistent pe rege să interzică imediat reprezentarea piesei Tartuffe. Compania Sfântului Sacrament nu mai vorbea de altceva decât despre primejdia pe care o reprezintă Molière. A fost primul, probabil și unicul caz din viața regelui, când acesta a rămas derutat după o reprezentație teatrală. Și iată că a venit momentul când cei doi cumetri au rămas singuri. O bună bucată de vreme s-au examinat unul pe altul în tăcere. Ludovic, care din copilărie deprinsese maniera de a se exprima concis și clar, a simțit că, inexplicabil, nu-i vin cuvintele pe limbă. Răsfrângându-și buza inferioară, regele îl privea pe sus prin scene pe comediantul Alb Cavarul și în capul lui se învârtea un gând de acest gen. Totuși, acest domn de Molière reprezintă un fenomen destul de interesant. Apoi, cu mătrul comediant și-a permis să grăiască următoarele. Sir, aș fi dorit prea supus să vă cer autorizație pentru reprezentația lui Tartuffe. Uimirea l-a deconcentrat pe cumătrul rege. Dar, domnule de Molière, a spus regele, privind cu cea mai mare curiozitate în ochii interlocutorului, toți afirmă în unanimitate că piesa dumneavoastră ar conține batjocuri la adresa religiei și clericilor. Îndrăznesc să atrag atenția maestății voastre, a răspuns cu o voce din adâncul inimii actorul care se înrudise cu regele, cu cernicia poate fi autentică și falsă. Asta așa e, a fost de acord cu mătrul, fără să-și ia privirile de la Molière. Dar, iertați-mi sinceritatea, toți afirmă că în piesa dumneavoastră e imposibil de descifrat ce fel de cucernicie satirizați, pe cea autentică sau pe cea falsă. O, mon Dieu, îmi cer scuze, eu nu sunt specialist în aceste probleme, a adăugat regele, întotdeauna de o politețe ireproșabilă. Au tăcut amândoi. Pe urmă, regele a reluat. Așa încât vă rog să nu jucați această piesă. Sfârșindu-se atât de nereușit sărbările,
regele a plecat la 16 mai la Fontainebleau. Molière l-a urmat, iar după el s-a deplasat, argumentându-se istoria cu Tartuffe. La Fontainebleau, prințesa din Elida a fost văzută printre alți de ambasadorul și rubedenia papei de la Roma, cardinalul Chigi, sosit în Franța pentru tratative. Prințesa a plăcut cardinalului și Molière a aranjat astfel lucrurile ca acesta să-l invite cu lectura lui Tartuffe. Molière a citit lui Chigi piesa și, spre uimirea generală, legatul papal a afirmat amabil că nu vede în comedie nimic dezaprobator și jignitor pentru Biserica Catolică. Recenzia cardinalului i-a dat aripi lui Molière, care deja a început să întrevadă posibilitatea de a obține o crotire din partea Sfântului Scaun. Dar asta nu s-a întâmplat. Nu apucase regele să se instaleze cum trebuie la Fontainebleau, că i s-a prezentat o scriere tipărită la Paris cu o repeziciune remarcabilă. Aparținea unui prelat al bisericii Saint-Bartholomew, Pierre Rullet. Era adresat în felul următor: celui mai slăvit dintre toți regii lumii, lui Ludovic al XIV-lea, și se referea în întregime la Tartuffe. Venerabilul abate era un om plin de temperament și se exprima cu deplină claritate. După părerea lui Molière, nu era nici de cum o ființă umană, ci un diavol încarnat și îmbrăcat în veșminte omenești. Și în virtutea faptului că Molière și-a asigurat incontestabil, presupunea Pierre Rullet, flăcările iadului, este de dorit ca susnumitul libertin notoriu să fie ars pe rug în piața publică, împreună cu Tartuffe, fără să se mai aștepte focul iadului. Molière, luând cunoștință de scrierea abatului Pierre, a trimis neîntârziat o cerere regelui, în care îl implora în expresii desperate cu înalta sa ocrotire. Ludovic al XIV-lea nu putea suporta să îi se dea vreo indicație cu privire la modul în care trebuie să procedeze. De aceea, Rullet, cu proiectul lui de autodafé, n-a avut niciun fel de succes. Mai mult, propunerea absurdă a fost primită foarte negativ. Acum, printre altele, a apărut, în afara cardinalului din Roma, încă un apărător al lui Tartuffe. Acesta era prințul de Condé, brutal în comportament, dar dotat cu o inteligență vie și extrem de deschis la nou. În timpul istoriei cu Tartuffe, italienii jucaseră o farsă Scaramuccio, Sihastru, în care, într-o lumină extrem de nefavorabilă, era zugrăvit un monah. Regele, încă nedumerit cu privire la Tartuffe, i-a spus lui de Condé, după vizionarea spectacolului italienesc: nu înțeleg de ce s-or fi aruncat cu toți asupra lui Tartuffe, doar în Scaramuccio există lucruri și mai usturătoare. S-a întâmplat astfel, măria ta, i-a răspuns de Condé, pentru că în Scaramuccio autorul își bate joc de cer și de religie, cu care acești oameni nu au de-a face, pe când în Tartuffe Molière își bate joc tocmai de slujitorii bisericii. Iată de ce s-au dezlănțuit, maestate. Dar nici intervenția lui de Condé nu i-a ajutat lui Molière. Ce a făcut deci autorul fatidicei piese? A ars-o? A ascuns-o? Nu. Revenindu-și după zguduirile de la Versailles, dramaturgul, lipsit de căință, s-a așezat să scrie actele al 4-lea și al 5-lea al piesei Tartuffe. Protectorul lui Molière, prințul d'Orléans, desigur l-a determinat pe Molière să joace Tartuffe pentru plăcerea sa și acesta a reprezentat estival în castelul Vieux-Cotterêts cele 3 acte, iar după ce a terminat piesa, a jucat-o în forma ei finală în castelul lui de Condé, totdeauna cu ușile închise. Da, piesa a fost interzisă, dar nu există vreo posibilitate de a opri răspândirea ei, în copii manuscris prin toată Franța. Mai mult, despre piesă se auzise și în alte țări europene, iar regina Cristina a Suediei, aflată în acel timp la Roma, unde trecuse la catolicism, a cerut oficial Franței să fie amabilă și să-i prezinte un exemplar al piesei. Regina voia să o joace în țara ei. Autoritățile franceze au fost puse într-o situație cam dificilă. Totuși, au reușit să găsească pretexte pentru a refuza politicos rugămintea reginei suedeze. Când Molière, bolnav, tușind neplăcut și deja iritat la simpla vedere a semenilor, s-a întors de la Fontainebleau, la treburile teatrului său,
s-a văzut că încasările se reduc tot mai mult. Prințesa din Elida avea cei drept succes, dar era prea costisitoare. Piesa unui dramaturg de primă mărime care intra tocmai în modă, Jean Racine, Tebed, nu dădea încasări prea mari. Moartea lui Tartuffe îl gătuia în toate privințele pe director. Trecând printr-o altă grea amărăciune, decesul grăsunului Gros René Duparc și înlocuindu-l cu un alt comic, Joubert, specialist în interpretarea rolului de bătrâne, Molière a început să mediteze la o nouă piesă cu care ar putea înlocui pe Tartuffe. Capitolul 21. Trăznetul să cadă asupra lui Molière. El s-a adâncit în studierea legendelor spaniole. Sfătuindu-se cu soția sa, bombănind și tușind, stătea zile întregi în cabinetul său, a plecat peste foliante și mâzgălea col de hârtie. Chipul fermecătorului seducător, Don Juan Tenorio, se întruchipa în fața ochilor lui în timpul nopților cu insomnie și îl ispitea. A recitit piesa călugărului Gabriel Telez, mai cunoscut sub pseudonimul Tirso de Molina, pe urmă piesele italienilor despre același Don Juan. Tema rătăcea prin diverse țări și atrăsese pe mulți autori dramatici, inclusiv pe francezi. Nu de mult și la Lyon și la Paris, francezii jucaseră piese despre legendarul Don Juan sau Oaspetele de piatră, care sub pana primului traducător al piesei spaniole, printr-o confuzie devenise ospățul de piatră. Molière s-a pasionat pentru subiect și a început să scrie propriul său Don Juan, realizând o piesă foarte bună, cu un straniu și fantastic sfârșit. Don Juanul lui era înghițit de flăcările iadului. Premiera a fost jucată la 15 februarie 1665. Pe Don Juan îl interpreta Lagrange, pe Sganarelle, valetul lui Don Juan, Molière. Pierrot era noul comic Joubert, Don Louis era șchiopul Bejar, Dimanche Ducloisy, Laramée, domnul Debris, cele două țărânci seduse de Don Juan, Carlotte și Mathurin, erau interpretate de doamna Debrie și de Armand, care era din nou însărcinată în luna a patra. Don Juan, sau Ospățul de piatră, a ridicat încă de la premieră 800 de livre. Apoi încasările s-au urcat, ajungând la 2400 livre de spectacol. Parizienii au fost zguduiți de Don Juan. Lumea se aștepta ca autorul, care primise o grea lovitură cu Tartuffe, să se căiască grabnic și să prezinte o operă pe deplin acceptabilă, neatingându-se de temeliile orânduirii. Nu numai că nu s-a întâmplat astfel, dar scandalul dezlănțuit de Don Juan a fost și mai mare decât precedentul, mai ales pentru faptul că Don Juan a răsunat de pe scenă, pe când Tartuffe era totuși cunoscut numai într-un cerc restrâns. Eroul lui Molière a apărut ca un ateist învederat, pe deasupra acest ateist era cel mai spiritual, mai curajos, mai plin de farmec om, indiferent de viciile sale. Argumentele lui Don Juan erau întotdeauna ireproșabile, tăioase ca sabia și acestui strălucitor liber cugetător, Molière îi oferise drept preopinent pe valetul său, Sganarelle, personaj fricos, lacom și puțin poltron. Zeloși apărători ai cucerniciei au primit o lovitură de grație, pe urmă însă năruirea lor s-a preschimbat în furie dezlănțuită. Au apărut primele cronici la Don Juan. Un oarecare Barbier d'Acour, semnând cu pseudonimul Rochemont, pretindea o pedeapsă exemplară pentru Molière, amintind felul cum a pedepsit împăratul Augustus, un bufon care și-a bătut joc de Jupiter. În afară de Augustus, l-a invocat și pe Teodosiu, care arunca autor de teapa lui Molière în cușca leilor pentru a fi sfâșiați în bucăți. După Rochemont, s-a lansat alt cronicar care își exprima opinia, precum că ar fi foarte bine dacă pe capul autorului ar cădea trăznetul, așa cum cade asupra eroului său. După aceasta, și-a făcut apariția din nou, de data aceasta pentru ultima oară, vechea noastră cunoștință, Evlaviosul prinț de Conti. Într-o compoziție special întocmită, închinată piesei și interpreților, el a declarat că Don Juan reprezintă o școală total nemascată de ateism și trebuie să recunoaștem că prințul judeca cu mult spirit de pătrundere. Este de neconceput la urma urmei, afirma el indignat,
ca să pui cele mai groasnice blesteme în gura unui om plin de duh, în timp ce apărarea religiei o încredințezi unui valet prostănac, care parcă anume în acest scop ține discursurile cele mai neobrăzate din lume. În ce măsură poate acesta contracara pe strălucitul său oponent? În general, urările și doleanța ca asupra lui Molière să cadă trăznetul răsunau tot mai des. Cea mai puternică impresă din toată piesa a produs, într-adevăr, strania scenă dintre Don Juan și cerșetor, în care acesta, întrebat de Don Juan cu ce se îndeletnicește, îi răspundea că se roagă din zor până în noapte pentru fericirea și îndestularea celor care se milostivesc de el. Don Juan remarca atunci că un om care se roagă ziua întreagă trebuie să înnoate în belșug. Cerșetorul îi mărturisește că nu are o bucățică de pâine să bage în gură. Atunci Don Juan a conchis că evlavia lui nu este răsplătită prea bine în ceruri și a oferit un galben de aur, dar condiționându-l de hulirea celor sfinte. Cerșetorul a refuzat să facă una ca asta, iar Don Juan i-a dat totuși moneda, după expresia sa, în numele dragostei de oameni. Această scenă i-a întors împotriva lui Molière chiar și pe cei care îi nutreau o oarecare simpatie, iar trăznetul fioros de la sfârșitul piesei, prin care autorul își pedepsea eroul, nu a mulțumit absolut pe nimeni. Pe scurt, Don Juan a avut o viață scurtă pe scenă, după 15 reprezentații, piesa fiind interzisă. Nu strică de adăugat că, datorită lui Don Juan, Molière s-a mai certat cu o întreagă corporație de oameni de știință din Paris, și anume cu doctorii, permițându-și în piesă critici tăioase la adresa lor. Asigurându-se astfel de noi dușmani, Molière a intrat în sezonul mort. Vara s-a prelungit îndelung, obositoare, fără nicio bucurie. Acasă, trebuia să se certe cu soția lui însărcinată și extrem de iritabilă, la teatru se înfuria la culme și fără niciun folos pe tema scoborârii încasărilor. Să lupte cu acest fenomen după pierderea lui Tartuffe și Don Juan era extrem de greu. Când starea de spirit devenea insuportabilă, în ajutor îi venea vinul și o mică societate compusă din bătrânii colegi de clasă ai lui Molière și Claude Chapelle și, în afară de ei, din La Fontaine, Boileau și steaua în plină ascensiune, Jean Racine. Se adunau din când în când, fie la mica cârciumeară, Berbecul Alb, fie la Conul de Brad. Președintele acestor adunări era zgomotosul Chapelle, căruia cel mai mult de pe lume îi plăcea băutura. E de presupus că dacă această companie, mai ales în frunte cu Molière, ar apărea în zilele noastre în oricare din restaurantele Franței, ea ar fi tratată pe gratis. Treburile teatrale, între timp, își desfășurau cursul. În iunie, la porunca regelui, trupa a jucat la Versailles piesa Cocheta, scrisă de o femeie dramaturg, Mademoiselle de Jardin. Spectacolul s-a desfășurat în aer liber, în parcul castelului, actorii fiind plăcuți impresionați de neobișnuita cantitate de portocal care împodobeau teatrul vegetal. La 4 august, Armand s-a descotorosit de sarcină și i-a dăruit soțului ei o fetiță. Nașul fetiței a fost vechiul nostru cunoscut, Esprit Raymond de Modena, iar nașa Madeleine. Romanul foștilor amanți se sfârșise de multă vreme, de Modena și Madeleine fiind legați acum de o prietenie molcomă și tristă, iar în cinstea vechiului cuplu de amanți, actualmente cummetri, fetița a primit numele Esprit Madeleine. După câteva zile de la nașterea fiicei lui Molière, a avut loc un eveniment care a înviorat starea de spirit a trupei. În memorabila vineri de 14 august 1665, pe când trupa se afla la Saint-Germain-en-Laye, regele i-a adus la cunoștință domnului de Molière înalta lui hotărâre. Din acea zi, trupa trece sub directa oblăduire a regelui și va purta numele de trupa regală din Palais Royal. În legătură cu aceasta, îi se fixează o întreținere de 6.000 de livre pe an. Jubilarea actorilor a fost enormă și, la marea favoare a regelui, trebuia să se răspundă pe măsură. Molière ar fi răspuns neîntârziat, de n-ar fi fost o împrejurare. Era foarte bolnav. Întregul lui organism își tulburase funcțiile. I se instalaseră niște dureri atroce în stomac,
după cât se pare de origine nervoasă, care nu-i lăsau decât puține momente de răgaz. În afară de asta, tușea tot mai înfiorător și odată a avut o hemoptizie. A fost convocat imediat un consult de medici. Dar abia s-a mai îndrăvenit că a și demonstrat un asemenea experiment în domeniul dramaturgiei, care, pot paria, nu i-a reușit nici unui dramaturg din lume. Cum se poate realiza ceea ce a realizat Molière, mie îmi este de neînțeles. În decurs de 15 zile a scris, a repetat și a jucat o comedie-balet în 3 acte și un prolog. Această piesă, reprezentată la 15 septembrie la Versailles și intitulată Amorul medic, i-a oferit regelui o mare desfătare. Pe urmă, a fost reluată pe scena Palais Royalului, unde a dat încasări foarte frumoase, deși în jurul ei s-a aprins obișnuitul scandal. De data asta, fusese în modul cel mai serios jignită întreaga facultate de medicină franceză, întrucât în piesă erau înfățișați 4 doctori, cu toții reprezentând niște șarlatani de cea mai pură speță. Ce l-adusese pe Molière la conflictul cu doctorii? Știm deja că Molière bolea în permanență, bolea fără nădejde de însănătoșire, alunecând tot mai sigur într-o ipohondrie care îl secătuia total. El a încercat să se vindece, a alergat pe la doctor, dar n-a primit niciun ajutor din partea lor. La urma urmei, avea dreptate să-i atace atât de necruțător, pentru că timpul lui Molière a fost unul dintre cele mai triste perioade din istoria acestei mărețe artă, adică a medicinei. Doctorii din epoca sa aplicau tratamente greșite bolnavilor și e imposibil de enumerat toate isprăvile lor. Pe Gassendi, cum am mai amintit, l-au băgat în mormânt cu flebotomii. Foarte curând, cu un an în urmă, un doctor pusese capăt vieții unui bun prieten de-a lui Molière, Lev Valier, obligându-l să înghită de 3 ori o mixtură absolut contraindicată în boala de care suferea acesta. Mai înainte, când murise Mazarin, 4 medici chemați pentru consult la patul lui deveniseră ținta de batjocură a parizienilor, pentru că puseseră 4 diagnostice diferite. Cu un cuvânt, timpul lui Molière a fost o perioadă întunecată a medicină. În ceea ce privește însemnele strict exterioare ale doctorilor, se poate spune că acești oameni, care mergeau prin Paris călare pe asini, purtând veșminte sinistre, bărbi lungi și vorbind într-un fel de jargon enigmatic, pur și simplu își solicitau ei înșiși locul pe scene de comedie. Și în Amorul medic, Molière le-a oferit locuri pe scenă în număr de 4. Purtau nume inventate pentru Molière de către Boileau la o cină veselă. Boileau folosise pentru aceste nume limba greacă. Primul se numea Desfonandră, ceea ce înseamnă ucigaș de oameni. Al doilea, Bacchis, ceea ce înseamnă cel care latră. Al treilea, Macroton, ceea ce înseamnă cel ce vorbește foarte lent, și, în sfârșit, al patrulea, Tomez, cel ce ia sânge. Scandalul a fost destul de mare, întrucât publicul a recunoscut pe dată în aceste personaje pe medicii de la curte, Daquin, Fougeray, Jean Esprit, Gernot și Antoine Vallot, ultimul fiind nu numai medic al curții, ci și primul doctor al regelui. 4 ani după reprezentarea piesei lui Molière, acest Vallot a sleit-o cu totul de puteri pe soția unicului frate al regelui, Henri d'Angleterre, nu prin flebotomii, ci indicându-i o infuzie de opium pe care n-ar fi trebuit să i-o indice. Consiliul de pe scenă al celor 4 șarlatani grotești se desfășura în hohotele de râs ale publicului și nu-i de mirare că vrăjmășia față de Molière, după reprezentarea Amorului medic, a atins printre medici punctul maxim. În schimb, încasările la Palais Royal s-au îmbunătățit simțitor după această piesă. Cei drept, un rol destul de esențial l-au avut în această privință și piesele altor autori, printre care vom aminti pe fostul dușman al lui Molière, Donald de Vize. Acesta reușise în sfârșit să scrie o piesă bună, Mama cochetă. Molière s-a împăcat cu Donald, i-a pus piesa în scenă și ea a avut succes. Principala speranță a teatrului se lega însă de piesa lui Jean Racine, Alexandru cel Mare. Piesa a fost pusă în scenă
în repetiție și premiera a fost jucată la Palais Royal la 4 decembrie 1665. Dar tânărul prieten al lui Molière, Jean Racine, a comis o faptă care l-a uluit pe Molière. Trupa de la Palais Royal a aflat cu stupoare, în aceeași lună decembrie, că Hotel de Bourgogne a început de asemenea să repete Alexandru cel Mare cu știința și aprobarea lui Racine. Lagrange, care îl interpreta pe Alexandru, a descoperit că va trebui să concureze cu renumitul Floridor, iar directorul Palais Royalului s-a apucat pur și simplu cu mâinile de cap, întrucât nu mai încăpea niciun dubiu că la un spectacol paralel cu Teatrul Bourgogne, încasările vor fi mult mai mici. Când lui Racine i s-au cerut explicații cu privire la motivul care l-a determinat să dea o piesă deja jucată unui teatru concurent, acesta i-a răspuns că interpretarea piesei sale la Palais Royal lasă de dorit și că, după părerea lui, textul va fi mai bine servit la Hotel de Bourgogne. Prietenia celor doi dramaturgi a fost tăiată ca X de un cuțit și Molière a început să-l urască pe Racine. Capitolul 22. Îndrăgostitul plin de venin. După trădarea lui Racine, Molière s-a îmbolnăvit din nou și medicul lui curant, Mauvillain, care, după cât se pare, era destul de pregătit în meseria sa, și-a îndesit vizitele. Dar și lui Mauvillain era greu să determine exact boala directorului Palais Royalului. Mai bine zis, pacientul său avea o maladie generalizată. E neîndoielnic că, pe lângă suferințele fizice, era chinuit de o boală a sufletului, care se exprima în crize insistente de neagră melancolie. Peste întregul Paris, în ochii directorului, se întinsese o neplăcută rețea cenușie. Bolnavul se zbârcise, avea tresăriri și convulsii ciudate și adesea stătea în cabinetul lui, posomorât și zburlit ca o pasăre bolnavă. În asemenea momente, își pierdea stăpânirea de sine, devenea insuportabil în relațiile cu cei din jur și odată, într-o criză de furie pricinuită de cine știe ce fleac, și-a lovit valetul. A-l trata pe Molière era foarte dificil. El solicita medicamente și Mauvillain i-a prescris tot felul de leacuri și i-a fixat proceduri, dar pacientul îndeplinea incorect și fără tragere de inimă prescripțiile medicului. Pacientul era foarte bănuitor, încerca să înțeleagă singur ce se petrece în organismul lui, își lua mereu pulsul și își întreținea prin autosugestie gândurile negre. În ianuarie 1666, Racine i-a dat lovitura de grație. Văduva Duparc a anunțat că se transferă la Hotel de Bourgogne. Auzind această noutate, Molière a răspuns răutăcios că nu-l mai miră nimic, deoarece este edificat asupra faptului că Thérèse Marquise a fost determinată la o astfel de faptă de amantul ei Racine. L-a ajutat medicamentația lui Mauvillain sau organismul său a învins singur asalturile bolii, în orice caz, spre sfârșitul lunii februarie, Molière s-a reîntors la activitatea regulată în teatru. În decursul lunilor de primăvară, a scris o piesă nouă pe care a intitulat-o Mizantropul sau Îndrăgostitul plin de venin. Era o piesă despre un om onest, protestând împotriva minciunii, mediocrității, a bârfelilor și nedreptății și, desigur, din cauza aceasta un însingurat. Doctorul curant al lui Molière ar fi trebuit să studieze cu atenție această operă. În ea, neîndoielnic se oglindea starea psihică a pacientului său. E mai mult decât probabil, de altfel, că doctorul Mauvillain să fi cunoscut piesa. Neținând cont de faptul că Mizantropul a fost recunoscută de către cunoscători drept o capodoperă a lui Molière, piesa n-a avut prea mare succes de public. Premiera s-a desfășurat într-o atmosferă placidă. Unul dintre spectatori, o cunoștință de-a lui Racine, crezând că îi face o plăcere acestuia, i-a povestit că a fost la premieră și că piesa a înregistrat o cădere. E foarte important să remarcăm ceea ce i-a răspuns Racine acestui om rău, animat de ură împotriva lui Molière. Racine a spus: "Așadar ați fost, eu nu. Cu toate acestea nu vă pot da crezare. E imposibil ca Molière să fi scris o piesă proastă. Mai duceți-vă odată la spectacol și convingeți-vă." Începutul Mizantropului a fost marcat de o istorie care l-a neliniștit pe Molière.
De altfel, noi știm deja că nicio piesă molierească nu s-a dispensat de neliniști, îngrijiri și emoții negative. Parizienii, după obiceiul lor, au început să caute prototipurile reale ale piesei, împrăștiind zvonul că eroul piesei nu este altul decât perceptorul delfinului, ducele de Montasieu. Zvonul a ajuns fulgerător la urechile ducelui. Acesta nu avea nici cea mai mică reprezentare despre piesa lui Molière, dar a hotărât imediat că dacă Molière l-a transpus pe scenă, nu putea să o facă decât ridiculizându-l. Furios la culme, a declarat că la prima întâlnire cu Molière îl va ciomogi zdravăn. Amenințările ducelui i s-au transmis lui Molière de către prieteni binevoitori și au trezit în acest om, care și fără asta avea un echilibru psihic extrem de precar, o groază nemărginită. Molière a început să evite cu orice preț o întâlnire cu ducele, dar întâlnirea implacabil s-a produs. Când regele a vizitat mizantropul, Montasieu a apărut și el la spectacol. Molière a decis să stea numai în culise, dar după terminarea spectacolului, i s-a comunicat că ducele îl invită la o conversație. Groaza lui Molière a ajuns atunci la o limită patologică și cei care au fugit după el să-l prindă au trebuit să explice îndelung, foarte nedumeriți de altfel, că ducele nu intenționează să-i pricinuiască niciun rău. Atunci Molière, alb ca varul, cu mâinile tremurânde, a apărut în fața ducelui. Pe dată, groaza i s-a transformat în uluire, deoarece Montasieu l-a îmbrățișat și în cele mai frumoase expresii a început să-i mulțumească, declarând că este extrem de măgulit să servească drept original portretului unui personaj atât de nobil ca acesta. Ducele i-a mai debitat dramaturgului o mulțime de complimente și de atunci s-a comportat față de Molière cu o deosebită bunăvoință. Cel mai interesant lucru din toată povestea este faptul că Molière l-a creat pe acesta al său, fără să-i treacă prin minte ducele de Montasieu. Cu toate acestea, neținând cont de succesul de la curte și de calitățile remarcabile ale piesei, încasările de la Palais Royal la spectacolele cu mizantropul n-au fost prea strălucite și actorii se învârteau în jurul directorului, rugându-l insistent să le ofere altă piesă, referindu-se la faptul că nici Attila, piesa bătrânului Pierre Corneille, pe care urmau să o joace după asta, nu oferă prea multe speranțe în sensul asigurării materiale. Capitolul 23. Clavecinul magic. Piesa solicitată cu atâta insistență de actori le-a fost oferită și la 6 august 1666, Teatrul Palais Royal a jucat o nouă farsă a lui Molière, Doctorul fără voie. Textul, de un comic tonic și exuberant, a plăcut enorm parizienilor și a prilejuit încasări de sezon în valoare de 17.000 de livre. Molière însă, ridicând din umeri, declara că piesa este de fapt o bagatelă și că nu la farse și bufonerii trebuie să se gândească teatru, ci la pregătirile pentru festivitățile fixate în luna decembrie la Saint-Germain-en-Laye. Aici trebuie să consemnăm un remarcabil eveniment petrecut cu mult înainte de aceste festivități și de Doctorul fără voie, dar tot în acest an. În Franța exista pe atunci o trupă de copii purtând denumirea Trupa Comedianților Delfinului. O conducea doamna Rezin, soția organistului Rezin. Un tip trup a dat spectacole în provincie, pe urmă a apărut la Paris. Soțul doamnei Rezin se distingea, după toate aparențele, prin neobișnuite însușiri inventive și, încordându-și-le în direcția necesară, a inventat până la urmă un clavecin care putea cânta diferite piese după alegerea lui Rezin, fără să fie atins de mână omenească, așadar un clavecin magic. Se înțelege de la sine că asupra publicului instrumentul fermecat a produs o impresie bulversantă și atunci s-a poruncit demonstrația lui la curte, întrucât auzise și regele despre minunea asta. Demonstrația a dat un rezultat deplorabil. Regina a leșinat la auzul primelor sunete ale instrumentului care cânta de unul singur. Regele, care, după cum se vede, era greu de convins cu minuni îndoielnice, a poruncit să fie deschis instrumentul și atunci, în exclamațiile stupefiate ale celor prezenți, din clavecin a fost scos afară un băiețandru ghemuit,
cu o față chinuită și neobișnuit de murdară. El era cel care cânta la claviatura internă a instrumentului magic. Băiețandrul se numea Michel Baron. Era fiul răposatului comedian de la Hotel de Bourgogne, André Baron, și juca în trupa de copii a doamnei Rezin. Adolescenții au dat câteva spectacole la Palais Royal și s-a impus cu evidență faptul că orfanul de 13 ani, Baron, se distinge printr-o rară frumusețe și prin calități actoricești cu totul neobișnuite. Molière a declarat peste tot că aceasta este viitoarea stea a scenei franceze. L-a smuls pe Baron din mâinile doamnei Rezin și l-a luat acasă la el pentru a-i face educația. Despărțit de soție, de care nu-l mai legau decât locuința și treburile teatrale, însinguratul și suferindul director s-a atașat cu toată puterea sufletului de băiatul acesta talentat. Se îngrija de el ca de propriul lui fiu, încerca să-i domolească obrăznicia și caracterul turbulent, îi dădea lecții de artă teatrală, obținând într-un termen scurt rezultate remarcabile. Problema existenței lui Michel Baron în casa Molière se complica însă prin faptul că Armand nu-l putea suferi pe băiat. Foarte greu de explicat cauzele acestei animozități. E foarte probabil ca un mare rol să fi jucat faptul că Molière începuse să scrie pentru Baron rolul special al lui Myrtil în pastorala eroică Melicerte, pe care o pregătea pentru festivitățile regale din luna decembrie. Aceste festivități, purtând denumirea de Baletul Muzelor, au început la Saint-Germain în luna decembrie. Un fastuos balet pe care îl compusese libretistul specialist Isaac de Benserade s-a desfășurat cu mare succes, cu atât mai mult cu cât în el din nou dansa regele cu delicata lavalier. Dar când a ajuns rândul Mericertei, piesa n-a putut fi reprezentată decât o singură dată, întrucât Armand și Baron au pus capăt celorlalte reprezentații. Înaintea primului spectacol, înfuriată la culme, ori de comportarea impertinentă a lui Baron, ori de faptul că în Melicerte ea trecuse pe planul al doilea, primind micul rol al păstoriței Eroxena, Armand l-a pălmuit pe băiat. Orgolios ca un diavol, Baron s-a repezit la Molière și i-a declarat ritos că părăsește trupa. Molière aproape că n-a plâns rugându-l să rămână, dar Baron era încăpățânat și directorul abia a reușit să-l convingă să joace măcar premiera. Baron a consimțit să joace o singură dată pe Myrtil, după care a avut cutezanța să se prezinte în fața regelui, să o reclame pe Armand și să-i ceară maestății sale permisiunea să plece din trupă. Regele i-a acordat permisiunea și Baron s-a înapoiat la situația lui inițială, adică la doamna Rezin. Molière era extrem de amărât. Nu avea cu cine să-l înlocuiască pe Baron în rolul Myrtil, Melicerte a trebuit scoasă de pe afiș și în cel mai scurt timp Molière a înșghebat o pastorală searbădă și neinspirată, Coridon, cu niște țigani vrăjitori care dănțuiau cu demoni și cu alte personaje de soiul acestora. Coridon s-a integrat în Baletul Muzelor, dar a fost salvată doar de împrejurarea că Lully a compus pentru ea o muzică foarte agreabilă. În afară de Coridon, Molière a mai introdus în programul sărbărilor o a treia piesă, Sicilianul sau Amorul Zugrav, jucând-o la 5 ianuarie 1667. După sărbările de la Saint-Germain, Molière a căzut la pat, bolind de data aceasta extrem de serios. I se declanșaseră hemoptizii pulmonare. Atunci, cei apropiați lui Molière s-au îngrijorat nespus și l-au determinat să părăsească Parisul. A fost un sfat foarte bun. Molière a fost transportat la țară și a început să fie tratat corect, administrându-i se lapte. În luna iunie, au reușit să-l pună pe picioare ca să se poată întoarce la teatru și să joace în sezonul estival. Capitolul 24. El învie din morți și moare din nou. Straniu, comicii noștri nu se pot deloc dispensa de guvern. Fără el nu se dezleagă nicio dramă la noi. Gogol, Călătorie teatrală. Anul 1667 a fost important și deloc asemănător celui anterior, cu o desfășurare lâncedă. Cei doi oameni a căror viață o urmăresc, regele Franței și directorul trupei de la Palais Royal,
au pus la punct în acest an două idei. Ideea regală constă în faptul că Maria Tereza, consoarta sa și totodată fiica regelui Spaniei Filip al IV-lea, mort cu 2 ani în urmă, are drept de moștenire asupra proprietăților spaniole din Nederland. La elaborarea din toate punctele de vedere a acestei idei, regele a și purces. Ideea comediantului regal era de mai mică importanță, dar îl obseda în aceeași măsură în care îl tenta pe rege planul alipirii de noi teritorii la regatul francez. Când, sub influența tratamentului, dubioasele pete trandafirii de pe obrajii lui Molière au dispărut, iar ochii săi au pierdut îngrijorătoarea lucire febrilă, el a scos din dulap manuscrisul lui Tartuffe și a început să-l corecteze. Înainte de toate, Tartuffe a fost rebotezat în Panulf. Pe urmă, a scos de pe Panulf sutana și l-a transformat în curtean. În continuare a aruncat multe citate din Sfânta Scriptură, a îmblânzit replicile tăioase și a redactat din nou finalul. Noul deznodământ era remarcabil. În momentul când nemernicul Tartuffe, acum Panulf, ieșise deja triumfător și îl izgonea pe binefăcătorul său din propria lui locuință, și când se părea că nu mai există nicio putință de a te salva de această calamitate naturală, salvarea se ivește totuși, ea purcede de la rege. Un binefăcător ofițer de poliție, picând ca din cer, nu numai că îl înhață pe Panulf în momentul cel mai potrivit și ultim, dar pe deasupra mai pronunță și un monolog impresionant din care reiese că, atâta timp cât există regele, oamenii n-au a se teme de nimic și că niciun fel de infami nu pot să scape de vultureasca privire regală. Slavă ofițerului de poliție și slavă regelui! Fără ei, hotărât, nu știu cum ar fi putut Molière să-și rezolve pe Tartuffe al său. La fel, cum nu știu prin ce altceva, după vreo 170 de ani, în îndepărtata mea patrie, un alt mare satiric să-și fi deznodat piesa lui destul de cunoscută, Revizorul, de n-ar fi picat la timp din Sankt Petersburg un jandarm cu o coadă de cal la coiv. Terminându-și corecturile și admirându-le satisfăcut, autorul a început să descrie rotocoale viclene în jurul regelui. Acesta, la rândul său, ridicându-se la mare înălțime, descria rotocoale line în văzduh, fără să-și ia ochii de la ținuturile Niderlandului. În timp ce juriștii spanioli dovedeau foarte minuțios și cu argumente extrem de alambicate că Maria Tereza și prin urmare și regele Ludovic al XIV-lea nu pot avea nicio pretenție la proprietățile spaniole, regele, decizând că treaba asta se prelungește inutil, a scos-o din domeniul juridic. Totul era deja pregătit. Miniștrii săi asiguraseră un tratat cu Portugalia și alte țări, iar în aer dintr-o dată s-a instaurat o liniște de rău augur, ca dinaintea unei mari răbufniri. La Paris a început o înviorare. Cavalerii fastuos îmbrăcați au devenit deodată sobri, renunțând la distracții și înfășurându-se în pelerine de campanie. Directorul trupei Palais Royal a considerat momentul potrivit. S-a înfățișat regelui zâmbind fermecător, i-a prezentat manuscrisul și i-a povestit cum a reparat piesa. Regele, aruncând o privire binevoitoare comediantului și gândindu-se probabil la cu totul altceva, a pronunțat ceva nedefinit, în genul că el, la drept vorbind, nu are nimic împotriva piesei. Ochii lui Molière au sclipit și, în același moment, a și dispărut din sala de audiențe. Domnul Molière a fost înlocuit imediat de marișalul de Turenne, chemat de rege, și nici n-a apucat să se dezmeticească Spania, că ținuturile Niderlandului fuseseră invadate deja de cavaleria franceză. A început războiul. Departe de bubuitul tunurilor, domnul Molière și comedianții săi repetau într-o atmosferă de mare emoție Tartuffe sub noua sa denumire Impostorul. La 5 august, în neuitata zi a premierei, publicul a dat năvală la Palais Royal. Încasările s-au urcat la 1200-1900 de livre și succesul a fost enorm. Dar a doua zi a apărut la Palais Royal un împuternicit al Parlamentului francez și i-a înmânat lui Molière o decizie oficială semnată de Guillaume de Lamoignon, prim președinte al Parlamentului, privind întreruperea neîntârziată a reprezentațiilor cu piesa Impostorul.
Molière s-a repezit la ducesa d'Orléans și aceasta a trimis pe unul din oamenii săi de încredere la președinte. Acesta a răspuns că, spre marele său regret, nu poate face nimic, întrucât nu există o autorizație legală pentru spectacolul Impostorul. Atunci Molière, luându-l cu sine pe credinciosul său prieten Boileau, aflat în bune relații cu de la Monton, s-a înfățișat el însuși la președinte. A fost primit extrem de afabil, președintele Parlamentului nu numai că nu l-a săcăit pe autor cu niciun fel de reproșuri cu privire la lipsa de pioșenie și nici nu i-a calificat piesa drept periculoasă, ci dimpotrivă a dat cele cuvenite talentului lui Molière, complimentându-l în fel și chip. Era curtoazia întruchipată, dar la sfârșitul conversației a refuzat categoric să-și dea permisiunea pentru reprezentațiile impostorului până la decizia regelui. Pentru niciuna din piesele sale nu s-a luptat Molière atât de tenace. L-a chemat pe fidelul său colaborator, elev și prieten Lagrange, totodată pe Sir la Torillier, rugându-i să pregătească de îndată o trăsură de poștă și să zboare în Flandra la statul major francez. Lagrange și la Torillier au luat 1000 de livre și au ascuns într-o geantă lunga petiția lui Molière, la sfârșitul căreia aceasta ruga pe monarh să-l apere de turbata răutate a tartufilor, a căror existență face imposibilă scrierea oricărei comedii, chiar și a celei mai nevinovate posibile. În aceeași rugăminte-cerere, Molière îl încredința pe rege că intenția piesei sale era doar aceea de a-i oferi o desfătare și o distracție după sfârșitul glorioasei sale campanii, că singura lui dorință a fost aceea de a-i smulge un zâmbet celui al cărui nume face să tremure întreaga Europa. Molière i-a îmbrățișat pe Lagrange și pe la Torillier și la 8 august, trăsura care îi transporta în Flandra a fost ascunsă vederii de norii de praf. Cuvintele Tartuffe și Impostorul erau pe toate buzele la Paris, iar la 11 august a avuit o noutate. Întregul Paris citea scrisoarea arhiepiscopului către drept credincioșii catolici. Era compusă în termeni foarte convingători și începea astfel. Întrucât ni s-a adus la cunoștință că vineri, 5 ale lunii, într-unul din teatrele orașului nostru s-a reprezentat, sub noua denumire Impostorul, o foarte primejdioasă comedie, cu atât mai dăunătoare pentru religie, cu cât sub pretextul acuzării fățărniciei și falsei cucernicii, dă prilejul de a defăima pe toți cei care manifestă o adevărată cucernicie. Parisul a făcut a citit epistola, vrăjmașii lui Molière exultau, iubitorii de teatru care nu reușiseră să vadă spectacolul din 5 ale lunii erau înciudați, iar arhiepiscopul vorbea mai departe în mesajul său că el, știind cât de primejdioasă este jignirea cucerniciei, cu deosebire în acest timp, când mărețul monarh își pune viața în primejdie în numele statului și al națiunii, și când se cuvine a se ridica rugăciuni fierbinți pentru ocrotirea făpturii sale sfinte și pentru ca cel de sus să-i dăruiască victoria, el, arhiepiscopul, interzice nu numai reprezentația piesei, dar și lectura sau audierea ei în adunări publice, cât și în particulare sub pedeapsa excomunicării. Arhiepiscopul poruncea enoriașilor bisericilor Sfintei Maria Magdalena și Sfântului Severin să urmărească îndeplinirea poruncii sale. Dată la Paris, cu pecetea noastră în anul 1667, în cea de-a 11-a zi a lunii august. Greutatea acestei epistole era prea mare, lucru evident și pentru oamenii cei mai naivi, iar parizienii au înțeles că e pierdută cauza impostorului. Dar Molière a mai făcut o încercare de a-și salva iubita odraslă. Cineva dintre prietenii săi, poate chiar din grup, a lansat o scrisoare de apărare a impostorului, dar acțiunea aceasta, nu se știe de ce, n-a avut rezultat favorabil. Atunci Parisul i-a devenit odios lui Molière. El a întrerupt spectacolele de la Palais Royal până la întoarcerea lui Lagrange și Torillier. S-a refugiat în satul Eutil, din apropierea Parisului, unde a închiriat o locuință de la domnul Buffon pentru 400 de livre pe an. De Buffon a pus la dispoziția lui Molière bucătăria, sufrageria, dormitorul,
2 camere la mansardă și permisiunea de a se plimba prin parc. În afară de asta, Molière a mai închiriat o cameră cu plată separată pentru cazul când cineva dintre prietenii săi va veni în vizită la Auteuil. S-a înțeles cu Armand să o ia cu el pe Esprit Madeleine și să o interneze într-un pension particular din Auteuil. S-au mai înțeles cu bucătăreasa la Forêt, căreia, după cum se pălăvrăgea la Paris, Molière, ci că i-ar fi citit întotdeauna cu voce tare noile sale comedii, ca să afle dacă provoacă râsul, să vină în Alsat, să pregătească masa de fiecare dată când Molière va avea musafiri. Pentru menajul cotidian a angajat-o pe Martin. În mansarda din Auteuil, Molière i-a adus pe Plutarh, Ovidiu, Horațiu, Cezar și Herodot, precum și un tratat de fizică alcătuit de prietenul său, Roho, și dăruit lui Molière cu dedicație. Astfel a fugit de Paris autorul lui Tartuffe. De altfel, camera pentru musafiri nu a stat goală prea mult timp, curând instalându-se în ea credinciosul și adevăratul prieten al lui Molière, Claude Chapelle. De cum a sosit, acesta s-a aranjat temeinic, împodobindu-și încăperea cu sticle de vin. El era cel care își consola colegul de școală și îl însoțea în lungile plimbări pe aleile parcului domnului Beaufort. În septembrie, când frunzele copacilor îngălbeniseră cu totul, la Auteuil au apărut, fără să-și mai spele colbul drumului, Lagrange și Torillier. Îmbrățișându-și directorul, gonacii comedianții au comunicat că regele este sănătos, iar campania lui victorioasă. În ceea ce privește pe Tartuffe, regele a primit rugămintea scrisă a lui Molière cu bunăvoință, dar a cerut să se amâne problema reprezentațiilor până la înapoierea lui din război. Regele și-a câștigat războiul, iar domnul de Molière, care nu luptase cu mai puțină tenacitate pentru piesa sa, a fost înfrânt. El l-a înviat pe Lazarul său, dar acesta n-a trăit decât o seară, cea din 5 august. Capitolul 25. Anfitrion. Molière nu iubea satul și natura. Comediantul nostru era un orășan sadeafiu al Parisului, dar nefericita viață conjugală și ani îndelungați de muncă neîntreruptă îl epuizaseră și exilul de la Auteuil a devenit absolut necesar. Și-a limitat legăturile cu Parisul mergând doar la teatru sau la curte, iar zilele relași și le petrecea în mansarda sa, contemplând metamorfozele parcului domnului Beaufort în diferite anotimpuri. Chapelle se instalase în general pentru o lungă ședere și, în afară de asta, din timp în timp soțeau și alți amici. Boileau și La Fontaine, cărora li se asocia uneori contele Guilerog, un diplomat și un mare iubitor al operelor molierești, precum și contele de Zonza, prietenul lui Chapelle. Grupul sosea la Auteuil ca să-l smulgă pe Molière de la masa de scris, să converseze pe teme literare, să citească pentru amuzamentul colectiv versurile proaste ale altora și să compună epigrame, printre altele pe seama arhiepiscopului Parisului, Perefix. Reuniunile se terminau de obicei cu o cină în camera lui Chapelle, cinele acestea fiind iubite de toți, mai ales de Zonza. Pentru una din seratele acestea, Chapelle cumpărase, fără vreun motiv anume, o dublă cantitate de vin. Molière se simțea rău. El a trecut doar o clipă pe la sediul Societății Vesele, a refuzat să bea și s-a retras în camera sa. Cei rămași au cenat până la orele 3 dimineața și la acea oră au decis definitiv că viața e respingătoare. Discursurile erau ținute cu precădere de Chapelle. Auteuilul dormea și primul cântat al cocoșilor răsunase cam de multișor. Totul este deșertăciunea deșertăciunilor, striga dezlănțuit Chapelle, arătând undeva cu degetul. Suntem pe deplin de acord cu tine, îi răspundeau tovarășii într-un Bacchus, continuă Chapelle. Chapelle și-a mai turnat pe gât un pahar cu vin roșu, care l-a deprimat și mai mult și a continuat. Da, nefericiții mei prieteni, totul este deșertăciune. Priviți în jurul vostru și spuneți-mi ce vedeți. Nu vedem nimic bun, a consimțit Boileau privind mohorât în jurul său. Știința, literatura, arta, toate acestea sunt lucruri deșarte și goale, răgnea Chapelle.
Iar iubirea... Ce este iubirea vieții mei, prieteni? E o amăgire, a propus Zonza. Exact, absolut exact. A aprobat Chapelle și a continuat. Întreaga viață este o nesecată tristețe, o nesfârșită nedreptate și o permanentă nefericire care te asaltează din toate părțile. Aici Chapelle a izbucnit în plâns. Când prietenii, adânc răscoliți, l-au mai potolit, Chapelle și-a sfârșit discursul printr-un apel pasionat. Cine rămâne de făcut, prieteni? Dacă viața e o groapă atât de oribilă și întunecoasă, urmează să o părăsim fără întârziere. Dragii mei, să ne înecăm. Priviți, dincolo de fereastră curge râul care ne ademenește în adâncul lui. Venim cu tine, l-au asigurat amicii și întreaga societate a început să-și fixeze săbile și să-și îmbrace pelerinile pentru a se îndrepta neîntârziat spre Sena. Gălăgia s-a întețit, atunci s-a deschis ușa și în prag a apărut învelit într-o pelerină, cu boneta de noapte pe cap și cu sfeșnicul în mână, Molière. El a văzut vinul vărsa pe fața de masă și ceara scursă din lumânări. Ce se întâmplă cu voi?" a întrebat Molière. Viața noastră e insuportabilă," a răspuns Chapelle plângând. Adio, Molière, pentru totdeauna. Ne ducem să ne necăm." E o idee foarte bună," a remarcat Molière trist, dar nu-i frumos din partea voastră că pe mine m-ați uitat. Doar sunt prietenul vostru." Are dreptate. A fost o măgărie din partea noastră," a strigat Leon de Saint-Maur de Zonza, mișcat până în adâncul sufletului. Vino cu noi, Molière." Atunci, prietenii l-au sărutat pe Molière urlând. Să mergem." Bineînțeles, să mergem dacă e de mers," a spus Molière. Dar iată despre ce este vorba, dragii mei. Nu-i frumos să ne înnecăm după un ospăț, întrucât lumea va spune că am făcut-o la beție. Nu așa se fac treburile astea. Acum ne vom culca toți, vom dormi până dimineață și la ora 10, după ce ne facem toaleta și căpătăm o înfățișare potrivită, ne îndreptăm cu toții spre râu, cu capul sus, ca să vadă toți că ne-am înecat ca niște adevărați filozofi." E o idee genială," a strigat Chapelle și din nou l-a sărutat pe Molière. Îți împărtășim opinia," a intervenit și Zonza și, fără altă trecere, pe neașteptate, a adormit, punându-și capul între pahare. Aproape o oră i-a trebuit lui Molière, ajutat de Martin, ca să-i debaraseze pe viitorii sinucigași de săbii, peruci și veșminte și să le încropească un culcuș fiecăruia. După ce totul a fost pus la punct, s-a retras din nou în camera sa, dar cum somnul era deja risipit, a citit până la răsăritul soarelui. Dimineață, sinuciderea în masă a fost nu se știe de ce amânată. Se spune că în literatura indiană există o poveste interesantă, dar foarte licențioasă, despre un zeu care a luat chip de om și a sedus nevasta unui muritor în absența acestuia. Când bărbatul femeii s-a întors pentru a se dumiri care este adevăratul soț, judecătorii au organizat o întrecere amoroasă între cei doi pretendenți, învingător fiind firește zeul. Subiectul nomad despre zeul care a luat înfățișare omenească a fost prelucrat de autorul grec Euripide și de autorul roman Plot. S-au ocupat de acest subiect și francezii, iar dramaturgul Rotrou a compus pe această temă o piesă jucată în 1636. Împrumutând de la acești autori, Molière a scris o piesă în versuri foarte bune, cu rime originale, comedia Amfitrion, și a prezentat-o pentru prima dată la 13 ianuarie 1668. Ea a fost jucată de 29 de ori în sezonul respectiv și a adus cele mai mari încasări. Următoarele locuri după numărul spectacolelor înregistrate l-au ocupat piesele Vădăva Mondenă, adusă la teatrul de Doano de Vize, Sicilianul Molieresc și Atila de bătrânul Cornei. Dar, în sensul încasărilor, acestea au rămas mult în urma Amfitrionului. După maniera sa de a dedica piesele unor persoane suspuse, Molière a închinat Amfitrionul luminatului prins de Condé, introducând în dedicație observația spirituală cu privire la faptul că numele marelui Condé, desigur, ar fi mai nimerit în fruntea unei oștiri decât în fruntea unei cărți. În onoarea încheierii păcii și a alipirii la Franța a unei părți din Flandra,
au fost organizate serbări în grădinile Versailles. Și dramaturgul de curte Molière a scris pentru aceste festivități o comedie în 3 acte, în proză, cu titlul Georges Dandin sau Soțul păcălit. În piesă acționa un burghez care, visând să se rodească cu nobilii, s-a însurat cu o aristocrată și a devenit un om nefericit pentru că soția îl înșela cu nerușinare. Când piesa a fost deja terminată și s-a aflat de conținutul ei, prietenii l-au prevenit pe Molière că există la Paris un om care se va recunoaște neîndoielnic în Georges Dandin și care va face din această cauză un scandal enorm sau va întreprinde cine știe ce acțiuni dușmănoase. Molière a mulțumit pentru informația prețioasă și a răspuns că va găsi o modalitate de a-l împăca pe acest personaj cu piesa sa. În aceeași seară, mult experimentatul director, întâlnindu-l la spectacol pe burghezul care s-ar fi putut recunoaște în Dandin, s-a apropiat și, informându-se de timpul liber al respectivului, i-a spus amabil că ar fi dorit să citească în locuința acestuia o piesă nouă. Nemaipomenit de măgurit, burghezul a declarat că este liber în orice moment pentru domnul Molière, de exemplu chiar mâine seară, și imediat după terminarea spectacolului a și plecat să-și convoace musafirii. "Nu doriți să îmi faceți o vizită mâine?" întreba el, traversând Parisul de la un capăt la altul. "Organizez o serată. Da, apropo," adăuga el grav, "Molière mi-a cerut permisiunea să citească la mine acasă noua sa piesă." În ziua următoare, Molière abia și-a putut face loc spre masa din salonul burghezului, atât de multă lume se adunase. Stăpânul casei, din momentul acestei lecturi, a devenit cel mai fervent admirator al lui Molière. După Dandin, a urmat curând o nouă altă comedie, foarte importantă în opera lui Molière, Avarul, așa încât se poate spune fără ezitare că aerul din Eutil acționa favorabil asupra suferindului. 1668 a fost un an prolific. În ultimele zile ale acestui an, anume la 11 decembrie, a plecat dintre cei vii Thérèse Marquise du Parc, care se făcuse celebră încă o dată înainte de moarte, prin interpretarea rolului Andromaca din piesa lui Racine, jucată la Hôtel de Bourgogne. A părăsit viața o fermecătoare dansatoare, care spre maturitate devenise o mare actriță tragică. Și domnul de Molière i-a iertat perfidei comediene toate trădările ei și i-a dorit din adâncul sufletului să se odihnească în pace. Capitolul 26. Măreața reînviere. Cine luminează drumurile întortocheate ale vieții de comediant? Cine mi va explica de ce o piesă care era interzisă în 1664 și 1667 s-a putut juca în 1669? Căci la începutul acestui an, regele l-a chemat pe Molière și i-a spus: "Vă dau permisiunea să jucați Tartuffe." Molière s-a apucat cu mâna de inimă, dar a reușit să se stăpânească. S-a înclinat supus și respectuos în fața regelui și a ieșit. Au început repetițiile numai decât. Rolul lui Tartuffe a fost încredințat lui de Croisy, Molière îl juca pe Orgon, Joubert pe doamna Pernel, Torillier pe Creant, Lagrange pe Valer. Pe Marian o interpreta doamna Debris, iar pe Elmire Armand. Premiera piesei, reînviate, care se intitula acum Tartuffe sau Impostorul, a avut loc la 5 februarie. A spune că piesa a avut succes ar însemna prea puțin. Premiera lui Tartuffe a constituit un adevărat eveniment teatral al Parisului, încasările au ajuns la niște cifre nemai atinse înainte, 2860 de livre de spectacol. În ziua premierei, Molière tocmai scria o scrisoare regelui. Sir, un doctor foarte onest, de a cărui tratament am cinstea să beneficiez, îmi promite prelungirea vieții cu încă 30 de ani dacă voi izbuti să obțin de la înălțimea voastră o favoare, la care i-am răspuns că nu am pretenție la atât de mulți ani și că voi fi pe deplin satisfăcut dacă se angajează ca cel puțin să nu mă omoare înainte de soroc. Această favoare, sir, constă în postul de canonic de la Capela Maestății voastre din Vincennes, vacantă în prezent.
Voi avea oare îndrăzneala să vă mai rog și pentru acest lucru, tocmai în ziua măreței reînvieri a lui Tartiuf? Datorită acestei piese m-am împăcat cu fățarnicii. Datorită acestei piese mă voi împăca și cu doctorii. Neîndoielnic, prea multă îndurare din partea înălțimii voastre pentru umila mea persoană, dar poate că această rugăminte nu înseamnă prea mult pentru alteța voastră. Cu supusă speranță, aștept răspuns la rugămintea ce vă fac. Era vorba despre postul de canonic pentru fiul doctorului Mauvillain. Regele l-a chemat pe Molière și din nou, ca și cu câțiva ani în urmă, după reprezentarea celor 3 acte din Tartiuf, au rămas singur. Regele îl privea pe Molière și se gândea cât de mult a îmbătrânit. Dar, în definitiv, ce face acest doctor pentru dumneavoastră? L-a întrebat regele. Sir, i-a răspuns Molière, plecărim împreună despre câte în lună și în stele. Din timp în timp are grijă să-mi recomande niște medicamente și eu, cu aceeași grijă, nu le iau, dar întotdeauna reușesc să mă însănătoșesc. Regele a râs, iar fiul doctorului Mauvillain a căpătat într-o clipită postul dorit de canonic. Tartiuf a fost jucat în acel sezon de 37 de ori și, când au făcut bilanțul, a reieșit că avarul a dat 10.500 de livre, Georges Dandin 6.000, Amfitrion 12.300 livre, Mizantropul 2.000, Rodogun de Pierre Corneille stranea cifră de 88 de livre, iar Tartiuf 45.000. Capitolul 27. Domnul de Porsonnia. Oamenii care au trăit în același timp și împreună cu eroul meu, unul după altul, încep să părăsească viața. La 20 de zile după premiera lui Tartiuf a murit prea bătrânul tată al lui Molière, tapițerul regal Jean-Baptiste Poquelin. De mult fusese rădate uitării timpurile când comediantul începător dădea buzna la tatăl său cerșindu-i niște bănuți și aducându-l prin asta la desperare. La sfârșitul vieții bătrânului, toate se schimbaseră și nu odată prestigiosul fiu îl scosese din încurcături financiare pe Poquelin tatăl. Așadar, tatăl a murit, iar fiul a continuat să lucreze. În toamna anului 1669, Ludovic a poruncit organizarea unor festivități la Chambord și domnul de Molière a compus pentru aceste festivități o comedie-balet, Domnul de Porsonnia. Era povestea unui mic nobil provincial care sosește la Paris pentru a se căsători și este ridiculizat și păcălit de parizieni. Se vorbea probabil, pe drept cuvânt, că originalul care i-a dat prilejul de a-și aduce pe scenă personajul se găsea în același timp chiar în Paris. Un oarecare locuitor din Limoges, sosit la Paris și nimerind la un spectacol la Palais Royal, s-a purtat neobrăzat. Din locul său, situat pe scenă, s-a luat la harță cu actorii și i-a înjurat cum se cuvine, fapt pentru care Molière l-a și expus oprobiului public. Se mai vorbea că oaspetele din provincie, văzând piesa Domnul de Porsonnia, s-ar fi recunoscut și dispoziția sa s-ar fi stricat în așa măsură, încât a vrut să-l dea în judecată pe Molière, dar că, până la urmă, din motive necunoscute, a renunțat. Alții comentau că prezentarea comică a limogenilor pe scenă a fost un act de răzbunare a lui Molière pentru faptul că odinioară la Limoges a fost fluierat și lovit cu mere murate. Ceea ce ni se pare puțin plauzibil. Să se fi răzbunat Molière pentru un fapt petrecut cu 20 de ani în urmă și pe deasupra nu numai la Limoges se aruncase cu mere în Molière. Dar că cei din Limoges au fost de repetate ori expuși ilarității, nu numai din partea lui Molière, este un fapt autentic și cauza lui trebuie căutată în trăsăturile neplăcute, ridicole și grosolane, prin care se remarcau locuitorii acestui oraș, trăsături care nu puteau scăpa spiritului de observație și ironiei parizienilor. Iată de ce, și până la Molière, limogenii intraseră deja în literatură, de fiecare dată inventându-li se nume caragioase și vulgare. De la prima comedie în care Molière
abordase tema medicilor, nu a pierdut niciodată ocazia de a se ocupa de ei, găsind în facultatea de medicină o sursă inepuizabilă de batjocură. Și în această ultimă piesă sunt introduse scene cu medici și farmaciști caragioși, dar pe lângă medici, în comedie sunt luați în răspăr și juriștii. Astfel, putem constata că Molière nu studiase degeaba dreptul și că și-a folosit cunoștințele pentru a satiriza șarlatanismul interesat a acestei profesiuni. Farsa, după părerea unanimă, e și lui Molière fără profunzime și cam grosieră, dar extrem de comică. Rolul principal era interpretat de Molière, iar Joubert juca rolul intrigantei Lucette, vorbind ca în Gasconia. Piesa a fost jucată pentru prima oară la 6 octombrie 1669 la castelul de Chambord pentru rege, apoi și pe scena de la Palais Royal, unde s-a bucurat de un frumos succes. A dat în acel sezon încasările cele mai mari, bătând chiar spectacolele cu Tartuffe, după care veneau, din acest punct de vedere, la mare distanță, Georges Dandin și Avarul. Sezonul la care ne referim a fost remarcabil prin faptul că din 13 piese puse în scenă, 12 erau ale lui Molière. Capitolul 28. Egipteanul se transformă în Neptun, Neptun în Apolon, iar Apolon în Ludovic. La începutul anului 1670, regele a poruncit să se organizeze festivități de gală la Saint-Germain-en-Laye și să se intituleze de data aceasta Divertisment regal. Ca urmare, trupa regală, în frunte cu Molière, a sosit la 30 ianuarie la Saint-Germain ca să joace o comedie-balet în 5 acte, Amanții magnifici, al cărui subiect îi fusese oferit lui Molière de către rege. În comedia aceasta fastuoasă apăreau nu numai prințese, oșteni cu vază, prelați, dar și nimfe, tritoni, acrobați pe cai de lemn și chiar niște statui care dansau. Molière însuși juca în magnifici rolul bufonului de curte Critidas, iar în intermezzourile de balet participau o mulțime de demnitari ai curții regale. Cocoțați pe stânci, ei reprezentau zeități marine și tritoni, deosebit de dotați în acest sens, dovedindu-se contele d'Armagnac, marchizul de Villeroy, bătrânul și tânărul de Gegam. În sunetele asurzitoare ale tromboanelor și în răpăitul de scoici, se ridica din abisul marin zeul Neptun, în care toți l-au recunoscut pe rege. Pe urmă, în timpul divertismentului următor, regele și-a schimbat costumul, apărând în ultimul intermezzo sub înfățișarea zeului soare Apolon. Zeul Apolon a dansat în rumoarea curtenilor extaziați și într-o revărsare de focuri bengalice. Totul s-a desfășurat neobișnuit de lin și se părea că în următoarele zile de festivități nu va mai conteni corul de laude și de proslăvire a regelui, după care vor picura silabele sublimelor versuri și doamnele vor ofta, povestind cât de fermecător era regele în veșminte grecești. Dar a survenit o întâmplare excepțională, cu totul imprevizibilă, care l-a mâhnit profund pe domnul de Molière. În ziua următoare primei reprezentații, dintr-o dată, s-au molcomit relatările înduioșate despre dănțuirea regală, după care ele s-au curmat cu desăvârșire. În jurnalul curții regale nu s-a pomenit un cuvânt despre faptul că regele a participat la spectacol. După alte câteva zile, la întrebările persoanelor naive despre starea de spirit a monarhului, în urma strălucitei apariții pe scenă, înalții demnitari răspundeau sec, înălțimea sa nu a participat la spectacol. Chestiunea s-a lămurit curând. După reprezentație, regelui îi căzuse în mână tragedia lui Racine, Britannicus, în care, printre altele, există asemenea strofe referitoare la împăratul roman Nero. Spectacole și circuri, momeală minunată, îi câștigară plebea și oastea totodată. Nero însuși, neobosit recită ca vocea să-i cunoască și întreaga Romă în prosternare să-l cinstească. Atât. Dar de îndată ce Ludovic al XIV-lea a parcurs acest alineat, participările sale la spectacolele teatrale au luat sfârșit.
Sălea ciuma pe acest rasan. Horcăia, tușind și scuipând, directorul de la Palais Royal. Sărbările de la Saint-Germain terminate, Molière s-a cufundat în grijile sezonului estival în curs. În aprilie, părăsise trupa, ieșind la pensie, lui Béjart cel șchiop, supranumit și cel iute. Actorul acesta, care șontocoia, colaborase cu Molière timp de 20 de ani. Începuse pe când era un băiețandru și biciuise boi împreună cu Molière în arșița drumurilor din sudul Franței, apărând pe scenă în roluri de valeți comici. La sfârșitul carierei sale, s-a făcut celebru prin interpretarea câinelui șchiop, cum s-a exprimat Harpagon, a pitorescului La Flèche, servitorul lui Cléant din Avarul. Lui Béjart ostenise și, într-o ședință festivă, prezidată de Molière, trupa a întocmit un act prin care se obliga să plătească lui Béjart o pensie pe viață de 1000 de livre pe an, atât timp cât teatrul va exista. Și lui cel iute s-a retras pentru a se odihni. Ca să completeze trupa, Molière a invitat 2 actori provinciali, soț și soție. Jean Pitel, devenit Beauval, își începuse cariera cu îndeletnicirea de stingător de lumânări în teatru, trecând abia pe urmă la cea de actor. Soția sa, Jeanne de Beauval, se specializase în interpretarea rolurilor de regine în tragedii și de subrete în comedii. Molière a trebuit să depună eforturi considerabile pentru a-i obișnui pe cei 2 soți cu sistemul lui și a-i dezvăța de maniera scenică provincială. Anul 1670 ar fi trebuit să decurgă într-o neîntreruptă serpentină de sărbări și distracții în diferitele rezidențe regale. Șirul acestor petreceri a fost întrerupt pentru scurt timp de un trist eveniment. A murit, în mâinile neiscusitului dr. Valo, soția prințului d'Orléans, Henriet d'Angleterre. Curtea s-a costumat în doliu, predicatorul Bossuet a propovăduit abundent deasupra mormântului proaspăt. Discursul lui, împodobit cu fel de ornamente, a smuls lacrimi din ochii curtenilor. Tristețea a luat sfârșit exact în ziua stabilită de etichetă și din nou s-au pornit sărbările. În pădurile din Chambord au răsunat corurile și curtea regală a pornit la vânătoare. Molière și compozitorul Lully, care își cucerea tot mai multă prestanță la curte, au primit comanda unei comedii vesele, muzicale, dar cu o condiție obligatorie, pe scenă să fie aduși turci. Chestiunea pornea de la faptul că, în toamna anului trecut, regele primise la Versailles pe ambasadorii turci, în fruntea cărora se afla un anume Soliman Aga. Primirea a fost organizată în modul următor. În primul rând, turcii au fost siliți să aștepte îndelung, iar, în al doilea rând, audiența s-a desfășurat în somptuoasa galerie a noului Louvre. Regele stătea pe tron, purtând un costum ce etala briliante în valoare de 14 milioane de livre. Dar diplomatul cu experiență, Soliman Aga, a uimit curtea franceză infinit mai mult decât se scontase a fi el însuși uimit. Soliman a păstrat pe chip o expresie de parcă în Turcia toți cetățenii poartă haine ce etalează briliante de 14 milioane de livre. În general, turcii, cei șireți, nu și-au pierdut cumpătul și nu s-au lăsat duși de nas. Comportarea delegației turce nu a fost pe placul regelui. Prin urmare, curtenii, obișnuiți să observe cea mai imperceptibilă modificare pe chipul său, un an întreg i-au tot luat în derâdere pe turci, fiecare după posibilități. Tocmai de aceea și compozitorul și dramaturgului li se indicase să introducă neapărat în piesă o bufonadă cu turci. În calitate de consultant, autorilor le-a fost recomandat cavalerul Laurent d'Orvier, care făcuse o călătorie în Orient și avea misiunea de a le furniza informații în legătură cu obiceiurile și moravurile turcești. Molière, Lully și Darvieux s-au retras la Auteuil și au conceput planul piesei. Trebuie spus că Molière lucra cu un sentiment cam tulbure, dacă vreți, de-a dreptul apăsător. Începea să înțeleagă că pe locul principal în viitorul spectacol se vor situa baletul și muzica, iar dramaturgia sa va rămâne pe planul al doilea. Începea să se teamă de prestigiul și influența lui Lully, știind foarte bine ce impresie puternică
produce asupra regelui muzica acestui compozitor. În acest timp a fost compus Burghezul gentilom. Este povestea domnului Jordan, burghez înstărit, dar grosolan și incult, pe care pune stăpânire grandomania nobiliară. Ideea lui Molière era admirabilă și plină de vervă satirică. Alături de vanitosul Jordan era încondeat marchizul Doran, putându-se vedea de dinainte că vrăjmășia aristocraților față de Molière va atinge o cotă maximă, întrucât acest Doran apărea ca un personaj lipsit de cea mai elementară onorabilitate, iar iubita lui, Madame Dorinem, în cel mai bun caz, putea să treacă drept o persoană dubioasă. Cum a rămas cu turcii comandați? Ei bine, turcii apăreau. Credulul Jordan este inițiat să intre într-o sectă inexistentă, să devină mamamușu. Jordan este adus cu creștetul ras oglindă în ritmul muzicii, intră turcii, printre care și un musafir purtând pe cap o pălărie cu lumânări aprinse. În toată ceremonia, turcii se schimonosesc fel și chip, se înclină și se ridică alternativ, exclamând neînțelesul hu-hu-hu. Jordan este pus în genunchi, cu mâinile pe pământ, pe spatele lui se așează Coranul și tot felul de asemenea chestii. În general, voi observa că mie personal partea turcească a piesei nu-mi provoacă niciun fel de entuziasm. De altfel, las altora să aprecieze dacă există măcar un dram de spirit, fie și numai în versurile cu care muftiul se adresează lui Jordan. În acel cuplet se amestecă cuvinte portugheze, italiene, spaniola vorbită în Algeria și Levant, iar toate verbele, nu se știe de ce, pentru a provoca râsul probabil, sunt puse la infinitiv. Se ti sabir, ti respondir, se non sabir, tazir, tazir. Mistar murfiti, ti qui starsi, non interdir, tazir, tazir. Cu un cuvânt, nu i-aș aduce mulțumiri nici cavalerului Laurence d'Orville pentru consiliile sale, nici demnitarilor regali pentru comanda făcută, nici extenuantului și neliniștitului Molière pentru însăilarea acestor intermezzouri care strică o piesă atât de bună. Burghezul a fost jucat pentru prima dată la Chambord la 14 octombrie 1670 și o spaimă adâncă l-a cuprins pe Molière după terminarea spectacolului. Regele n-a pronunțat niciun cuvânt referitor la piesă. Servindu-l pe rege la cina festivă, care a urmat spectacolului, în calitate de valet regal, Molière era pe jumătate mort. Desigur, nu mai rămăsese nici măcar un singur spectator care să nu înjure piesa lui Molière. Bineînțeles, nu în prezența regelui. Explicați-mi pentru Dumnezeu, domnii mei, exclama un curtean, ce înseamnă toată galimatia asta, toate aceste hula-ba, bala-șu, bala-ba, pe care le zbiară turcii? Ce să înțelegi? E o aiureală, i s-a răspuns. Molière al dumneavoastră s-a secătuit total ca scriitor. E timpul să-i se ia teatrul. Ei bine, ești nevoit să recunoști că, într-adevăr, aceste balaba nu înseamnă absolut nimic și nu ai în ele niciun strop de comic. La 16 octombrie a avut loc a doua reprezentație și din nou a asistat regele. La sfârșitul spectacolului l-a chemat pe Molière. Aș vrea să vă vorbesc despre piesa dumneavoastră, Molière, a început regele. Aha, omoară-mă, au citit toți în ochii lui Molière. Nu v-am spus nimic după premieră, întrucât nu-mi putusem formula o părere. Actorii dumneavoastră joacă mult prea bine. Dar acum m-am convins că ați scris o piesă excepțională și niciuna dintre piesele dumneavoastră nu mi-au adus atâta satisfacție ca asta. Abia l-a eliberat regele că Molière a și fost înconjurat de toți curtenii care au copleșit piesa cu laude. S-a remarcat faptul că cele mai multe elogii le-a adus demnitarul care în ajun apreciase că Molière își secătuise talentul. Iată literalmente convintele lui. Molière este inimitabil, a spus el. Pe onoarea mea, există o forță comică neobișnuită în tot ce scrie el. Domnii mei, Molière este mai puternic decât autorii antici. Au repetat comedia la Chambord, apoi la Saint-Germain,
iar la sfârșitul noiembrie Molière a jucat-o la Palais Royal, unde s-a bucurat de mare succes și a adus mai mult de 24.000 de livre în sezonul 1670, ocupând primul loc ca încasări. Pe ultimul loc, în acest sens, a rămas Doctorul fără voie, care a adunat la casă rizibila sumă de 190 de livre. Anul 1670 a mai adus printre alte evenimente și pe acesta. A murit văduva Bejar în al 80-lea an al vieții ei, acea Bejar născută Hervé, mama Madlenei, care întocmea acte civile atât de stranii. Ea era printre puținii care cunoșteau taina nașterii Armandei și au dus-o cu ei în mormânt. S-a mai petrecut o moarte și a smuls-o din rândurile otelului de Bourbon pe Marea de Zoiet. În acest an a apărut în presă faimosul pamflet la adresa lui Molière, purtând titlul Elomir Ipohondrul. Autorul acestei opere era Le Boulanger de Cholusset. În Elomir era scărmânată și batjocorită întreaga viață și activitate a lui Molière. Însuși cuvântul ipohondru din titlu demonstrează ura autorului față de Molière, iar conținutul atestă că multe fapte din viața lui Molière erau foarte bine cunoscute. Molière, firește, a citit acest pamflet, dar n-a răspuns nimic și nicăieri autorului ei. Bucuria acestui an am lăsat-o premeditat la urmă. De sărbătorile Paștelui, în fața lui Molière a apărut, după 4 ani de vagabondaj prin provincie, maturizat și sclipitor de frumos, tânărul de 17 ani, baron. Molière l-a angajat imediat în trupă, i-a fixat un salariu actoricesc substanțial și i-a dat rolul lui Domitian din Tit et Berenice a lui Pierre Corneille. Această piesă a ocupat locul al doilea după Burghezul ca număr de spectacole și încasări. Capitolul 29. Colaborarea creatoare. Molière primise ordinul regal de a compune o piesă briantă cu balete pentru carnavalul 1671, care trebuia să se desfășoare la Tuileries. El a trecut de îndată la executarea ordinului, începând să scrie piesa Psihe. Pe măsură ce lucra, boala îl răpunea tot mai mult, accesele de ipohondrie se înmulțeau. Molière a înțeles că nu va putea termina piesa în termen. Atunci a hotărât să ceară ajutorul cuiva. Relațiile lui cu Pierre Corneille se restabiliseră de mult, depășind cearta din epoca școlii femeilor. Acum îi lega aversiunea comună față de Racine. Steaua bătrânului Corneille începea să apună, iar a lui Racine se ridica tot mai sus și mai sus. Racine era jucat la Hotel de Bourgogne, așa că Molière a început să monteze piesele lui Corneille pe scena lui de la Palais Royal. Molière l-a invitat pe Corneille să colaboreze la Psihe, iar bătrânul strâmtorabănește s-a învoit cu plăcere. Și-au împărțit astfel munca. Molière a făcut planul piesei în 5 acte cu balet și a scris prologul, primul act și primele scene ale actelor 2 și 3. Tot restul a fost creat de Corneille, căruia i-au fost necesare 15 zile. Bătrânul de 65 de ani s-a achitat admirabil de sarcina sa, dar nici așa cei 2 maestri n-ar fi reușit să predea la timp piesa. De aceea a mai fost invitat un al treilea, dotatul poet și dramaturg Philippe Junot, care a compus toate versurile pentru cupletele din această piesă. Interesant este cuvântul înainte scris pentru această tragedie balet. În el se spune foarte prudent că domnul Molière și-a depus strădanile în această piesă nu atât la corectitudinea dramaturgică, cât la fastuozitatea și frumusețea scenică a spectacolului. Se spune că acest cuvânt înainte aparține lui Molière. Psihe a fost jucată la Tuileries într-o montare de zile mari. Lui Molière i s-au pus la dispoziție cea mai bună aparatură teatrală, precum și mașini pentru zbor. În rolurile principale erau distribuiți Psihe Armand și Amor Baron. Amândoi au demonstrat o înaltă clasă de joc actoricesc, cucerind și uimind publicul. Dar chiar prima reprezentație de la curte, care a avut loc la 17 ianuarie,
i-a prilejuit lui Molière o rană adâncă. În Paris s-a creat și s-a menținut perseverent zvonul că din vechea dușmănie a Armandei față de obraznicul băiețandru de altădată n-a mai rămas nici urmă și că, îndrăgostindu-se de frumosul și talentatul actor baron, a devenit amanta lui. Bătrân și suferind, Molière a suportat în tăcere și această durere. Pe data de 15 martie, el a inițiat importante lucrări de renovare la Palais Royal. S-au refăcut din nou toate lojile și balcoanele, tavanul a fost reparat și pictat, scena a fost amenajată, astfel încât pe ea se puteau acum monta noile și complicatele mașinării teatrale. Aici, trupa a rugat pe director să se reia Psihe pe scena Palais Royalului. După îndelungi ezitări, acesta a acceptat, fără să mai țină seama de marile dificultăți legate de obținerea și montarea noilor mașinării și a fastoaselor decoruri. Până la urmă, dificultățile au fost rezolvate ca și o altă nouă problemă. Până la Psihe, muzicanții și cântăreții nu apăreau niciodată pe scenă în fața publicului. Ei cântau ascunși în loji, după grilaje sau perdele. Pentru o remunerație suplimentară, s-a reușit a-i convinge pe cântăreți și muzicanți să apară la scenă deschisă. Psihe s-a repetat aproape o lună și jumătate și premiera a fost dată la 24 iulie. Toate strădaniile și cheltuielile au fost răscumpărate pe deplin. Spectacolul neobișnuit de fastuos a atras valuri de spectatori la Palais Royal, piesa a înregistrat 50 de reprezentații în decursul sezonului și a adus sume considerabile. În perioada dintre reprezentarea piesei Psihe la curte și premiera ei la Palais Royal, trupa lui Molière a jucat cu un succes mediu farsa directorului Vicleniile lui Scapin. Farsa a fost apreciată de către delicați drept vulgară și nedemnă de pana lui Molière. Pe ce se bazează o astfel de opinie, nu pot pricepe. Tocmai în această piesă se exprimă admirabil comismul molieresc și, cu totul pe nedrept, i-a reproșat Boileau, prietenului său, că abandonează pentru bufonerie stilul superior, adaptându-se gusturilor publicului de rând. Boileau a criticat aspru scena unde un personaj este băgat într-un sac și bătut cu ciomegele, apreciind că este un șablon lipsit de gust. Dar Boileau se înșela. Este o scenă plină de sevă și de umor popular, extrem de bine condusă, pe care nu o strică nici măcar finalul neverosimil. Actorii comici ai Palais Royalului, în frunte cu Molière, Scapin, a interpretat excepțional pe cei doi îndrăgostiți, Octave și Leandre, îi jucau Baron și Lagrange. În acest an, Molière n-a cunoscut odihna. A survenit o altă comandă regală. La Saint-Germain urmau să aibă loc la sfârșitul anului sărbări cu ocazia căsătoriei unicului frate al regelui cu prințesa Charlotte de Bavière. Molière a început să lucreze febril la o comedie cu titlul Contesa de Scarbana, drept material servindu-i observațiile sale asupra psihologiei provincialilor. Comedia a plăcut la curte, mai ales pentru faptul că avea intermezzouri și balete. Capitolul 30. Scene în parc. Parcul din Auteuil. Toamna. Sub pași fosnesc frunzele. Pe o alee se preumblă doi bărbați. Cel mai vârstnic se rezmă de un baston, este gârbovit, zguduit de convulsii nervoase și tușește. Celălalt, ceva mai tânăr, are chipul de culoare roșcovană a omului care știe rostul vinurilor. El fluieră și îngână un refren fără niciun sens. Mirdonden, Mirdonden. Cei doi bărbați se așează pe o bancă și, la început, conversează despre fleacuri. Cel mai tânăr, de vreo 46 de ani, povestește că ieri s-a repezit cu pumne asupra servitorului său, care este un ticălos. Servitorul însă a fost treaz ieri, observă printre accese de tusă cel mai vârstnic. Prostii, exclamă prințul. E un ticălos, ți-o repet. De acord, de acord, răspunse cu voce voalată vârstnicul. Vreau numai să spun că este un ticălos cu minte trează.
Cerul autumnal se boltește senin deasupra parcului. După un timp, conversația se înviorează și din fereastra casei se poate vedea că bărbatul mai vârstnic îi spune ceva stăruitor celuilalt, iar acesta replică doar din când în când. Vârstnicul vorbește despre faptul că nu poate să o uite, că nu poate trăi fără ea. Pe urmă, începe să-și blesteme viața și declară că este profund nefericit. Ah, groaznic lucru să fii confidentul tainelor altora și mai ales al tainelor de alcool. Cel mai tânăr dă din colț în colț neliniștit. Da, îi este milă de vârstnicul lui prieten. Și, pe lângă toate, tare ar mai dori un pahar de vin. În sfârșit, începe să o acuze cu prudență pe femeia fără de care vârstnicul nu poate trăi. El nu spune nimic direct pe față. El se referă doar la unele probleme spinoase. Trece alunecând peste istoria cu Psihe. Doamne păzește, el nu îndrăznește să spună nimic despre Armand și Baron. Dar, în general vorbind, permitem să fiu sincer, răbufnește el în sfârșit. Toate astea sunt idiote la urma urmei. Nu se poate, în definitiv, să te întorci la vârsta ta lângă o soție care, te rog din nou să mă ierți, nu te iubește. Nu mă iubește, repetă cu voce surdă vârstnicul. Ea e tânără, cochetă și, iartă-mă, goală pe dinăuntru. Vorbește, răspunde răgușit vârstnicul. Poți să spui orice-ți face plăcere. Eu o urăsc pe femeia asta. Bărbatul mai tânăr își desface neputincios mâinile și se gândește. Ah, numai diavolul ar putea să priceapă încălceala asta. Ba o iubește, ba o urăște. Știi, când am să mor, spune vârstnicul și adaugă cu glas de taină, tu știi doar ce boală gravă am. O, Dumnezeule, de ce am ieșit azi în parc? Se gândește bărbatul cel tânăr și spune cu voce tare. Ce de prostii îndrugi. Și eu mă simt foarte rău. Am 50 de ani, nu uita, îi spune amenințător vârstnicul. Dumnezeule, ieri aveai 48, se însuflețește celălalt. La urma urmei, e absurd ca omul să-și adauge la vârstă 2 ani de îndată ce intră într-o stare de spirit apăsătoare. Eu vreau să mă întorc la ea, repetă monoton vârstnicul. Vreau să locuiesc iarăși pe strada Saint-Thomas. În numele tuturor sfinților, te rog, pleacă din parc. E răcoare. La urma urmei, mi-e tot una. Poftim, încearcă să te împaci cu ea. Deși sunt convins că nu va ieși nimic bun de aici. Amândoi se întorc spre casă. Vârstnicul intră pe ușă. Culcă-te în pat, Molière, îi strigă bărbatul mai tânăr în urmă. Mai rămâne o vreme lângă ușă și meditează. Se deschide o fereastră și apare capul celui vârstnic, fără perucă, cu bonetă de noapte. Chapelle, unde ești? Întreabă cel din geam. Ce este? Răspunde cel de jos. Așadar, tu ce spui totuși? Insistă omul din geam. Să mă întorc la ea? Închide fereastra, îi strigă bărbatul cel tânăr, încleștându-și pumnii. Geamul se închide, cel rămas jos scuipă cu năduf și dispare după colțul casei. După un timp se aude cum își cheamă servitorul. Ei, tu cel cu mintea trează, la mine marș! A doua zi, soarele încălzește mai puternic de parcă n-ar fi toamnă. Vârstnicul se plimbă pe alee, dar nu-și mai târăște picioarele și nu mai răscolește frunzișul putred cu bastonul. Alături de el merge un bărbat cu mult mai tânăr. Are un nas lung și ascuțit, o bărbie pătrată și ochi ironici. Molière, spuse tânărul, trebuie să părăsești scena. Crede-mă, e foarte neplăcut că autorul mizantropului este un mizantrop. Asta e simptomatic. Pur și simplu nu-ți vine să crezi că el, cu o fizionomie vopsită, vâră pe cineva în sac, spre marele amuzament al parterului. Nu te mai prinde să fii actor. E jenant ceea ce joci. Crede-mă ce spun. Dragul meu, Boalo, îi răspunde bărbatul în vârstă, nu voi părăsi scena. Trebuie să fii pe deplin mulțumit de ceea ce ți-aduc operele tale. Ele nu mi-aduc nimic, replică vârstnicul.
Niciodată în viață nu voi reuși să scriu ceva care să-mi aducă o fărâmă de satisfacție. Ce copilărie!" strigă tânărul. Binevoiți să aflați, domnul meu, că atunci când m-a întrebat regele care este primul scriitor al regatului său, i-am răspuns că acesta este Molière. Vârstnicul râde, pe urmă spune: Îți mulțumesc din inimă. Ești un adevărat prieten. Îți promit că, dacă regele mă va întreba pe mine care este primul poet al regatului său, îi voi spune că tu ești acela. Eu vorbesc serios, protestează tânărul și vocea sa răsună sever în pustiul și frumosul parc al domnului Beaufort. Capitolul 31. Madeleine pleacă. Când a venit iarna anului 1671, Molière s-a împăcat cu soția sa și, părăsind hotelul, s-a întors la Paris. În acest timp, terminase Femeile savante, scrisă de data asta nu la comandă, ci pentru sine. A lucrat la această piesă în etape, când întorcându-se la text, când părăsindu-l. În timpul cât a scris Femeile savante, în aceeași casă în care locuia cu Armand, într-o cameră mică de la etaj, bolea din greu Madeleine Béjart. Ea părăsise deja teatrul, jucându-și ultimul rol al Nerinei din Domnul de Porsonia și pronunțându-și ultimele cuvinte pe scenă: Cum, nu vrei să-ți reamintești de nefericita noastră mică Madeleine, pe care mi-ai lăsat-o drept garanția credinței tale? Vino, Madeleine, fetița mea, vino să se rușineze tatăl tău de neobrăzarea lui. Nu mai scapi tu din mâinile mele. Te voi urmări peste tot locul și îți voi aduce aminte mereu că sunt femeia ta și nu mă las până nu te-or spânzura. Madeleine părăsise nu numai scena, ea renunțase în general la tot ce îi lumesc. Devenise bigotă, se ruga fără istov, își deplângea păcatele și stătea de vorbă numai cu preotul confesor sau cu notarul ei. În ianuarie 1672, starea sănătății ei s-a înrăutățit extrem. Zăcea complet nemișcată în patul la capătul căruia atârna crucifixul. La 9 ianuarie și-a dictat testamentul prin care tot ce agonisise o viață îi lăsa Armandei, iar Genevievei și lui le preschiria câte o mică pensie. A fost prevăzătoare și în alte privințe, comandându-și din vreme mesa de doliu și poruncind să se împartă zilnic câte 5 sous la fiecare 5 cerșetori în onoarea celor 5 răni ale lui Hristos. Pregătindu-se în felul acesta de moarte, i-a chemat pe Armand și pe Molière și în numele aceluiași Hristos i-a conjurat să trăiască în pace și înțelegere. La 9 februarie 1672, trupa a primit ordinul regelui de a pleca neîntârziat la Saint-Germain. Către mijlocul lui februarie, un călăreț sosit la Saint-Germain i-a adus lui Molière vestea că Madeleine se sfârșește. Molière a plecat în mare grabă la Paris și a mai apucat să închidă ochii primei lui iubite și prietene și să o înmormânteze. Arhiepiscopul Parisului a dat aprobarea ca Madeleine să fie înmormântată, după toate obiceiurile creștine, pe baza faptului că ea părăsise, spre sfârșitul vieții, meseria de comediant și se făcuse cunoscută prin evlavia ei. Așa că Madeleine a avut parte de o înmormântare maestuoasă, fiind înhumată după mesa de la Saint-Germain-d'Auxerrois la cimitirul bisericii Saint-Paul, alături de fratele ei Joseph și de mama ei Marie Hervé. Moartea Madeleinei s-a consumat la 17 februarie 1672, iar aproximativ peste o lună, la Palais Royal s-a jucat premiera Femeile savante. Cei mai fiind cunoscători de teatru dintre parizieni au situat piesa la mare înălțime, alături de cele mai complexe și mai viguroase creații ale lui Molière. Alții l-au criticat tăios pe Molière, afirmând că el înjosește femeia în piesa aceasta, demonstrând că educația și cultura ei n-ar trebui să depășească domeniul bucătăriei. În piesă, pe lângă toate celelalte aspecte, erau ridiculizate două persoane cu existență reală: dușmanul lui Boileau, autorul Satirei satirelor, doctorul în teologie François Cotin, și un altul, vechiul nostru cunoscut, Gilles Ménage.
Primul purta în piesă numele Trisotin, om de litere, al doilea Vadius, un învățat. În timp ce comedianții jucau la Palais Royal femeile savante, cu un succes mediu, pe cerul Franței s-a înstăpânit un nor negru și la 7 aprilie el s-a revărsat în războiul cu Nederland. Din nou, ca și acum 5 ani, armata franceză a pornit un marș vigelios spre est și oraș după oraș au început să cadă, supunându-se forței franceze superioare. Departe de vigilia războiului, Jean-Baptiste Molière, al nostru, era preocupat de chestiuni personale. Acum era un om înstărit, aducând o avere frumușică în casă din teatrul său. În afară de asta, moștenirea de la Madeleine Bergerat îi rotunjea resursele. A închiriat un apartament spațios pe strada Richelieu și, fără să se strângă la pungă, l-a amenajat cu eleganță. Parterul era destinat Armandei, el însuși s-a instalat la etaj. Când totul a fost terminat și toate lucrurile din noua locuință aranjate la locurile lor, Molière s-a convins că sumbra melancolie din hotel alergase după el în Paris. Neliniștile și presimțirile s-au instalat odată cu el în camerele de la etajul apartamentului. Anul 1672 se anunța lipsit de noroc. Lully căpătase o autoritate de temut la curtea regală și dobândise privilegii asupra tuturor operelor dramatice pentru care compusese muzica, ceea ce însemna că Lully primea drept de autor asupra multor piese scrise de Molière, deoarece mai ales acestora le fusese destinată orchestrația sa. Molière a simțit un fior rece în spate. Nu se putea amăgi, regele îl părăsea. Muzicianul mediocru Lully, lipsit de idei personale mai profunde, total dominat de voința regală, cucerise acum pe deplin favorurile lui Ludovic. Vara s-a desfășurat într-o atmosferă apăsătoare. Soțul și soția erau din nou apropiați. Armand aștepta un copil, dar relațiile lor sufletești nu se amelioraseră cu nimic și acum nu mai exista nicio îndoială că nu se vor ameliora vreodată. La 15 septembrie, Armand a născut un băiat pe care s-a grăbit să-l boteze, Pierre Jean-Baptiste Armand, dar copilul n-a trăit nicio lună. Cu venirea iernii, Molière s-a încuiat la etajul său și a început să scrie o comedie plină de haz, intitulată Bolnavul închipuit. Ca să nu mai depindă de Lully, a încredințat partea muzicală unui alt compozitor, Marc-Antoine Charpentier. În Bolnavul închipuit, Molière își bătea joc de cel mai irațional sentiment omenesc, groaza de moarte și jalnica anxietate. Satira puternică, împotriva medicinei și slujitorilor ei, a ajuns la o culme. În comedie, figurile de doctori și spițeri apăreau ca niște adevărați monștri, inculți, pedanți, stupizi, fanatici, speculanți. Prologul compus de Molière pentru această piesă atestă efortul autorului de a-și recâștiga bunăvoința monarhului. După glorioasele osteneli și victorioasele fapte de arme ale Augustului nostru monarh, drept este ca toți cei ce au de-a face cu scrisul să se străduiască fie într-o lauda, fie într-o desfătarea sa. Este ceea ce ne-am silit să facem aici, iar acest prolog este o încercare de proslăvire a acestui mare principe, încercare care deschide comedia Bolnavul închipuit, concepută pentru a-l odihni după nobilele sale eforturi. În prolog trebuiau să acționeze zeități mitologice, Flora, Pan și Faun. Corul final urma să intoneze și în cor ecourile spună de mii de ori cum glăsuim. În Ludovic ca rege mare, pe cel mai mare aș cinstim, e fericit acela ce viața i-a închinat. Dar a survenit o întâmplare stranie și acest prolog a rămas neprezentat. Fie că norocul militar tocmai în acest moment îl trădase pe rege și prologul a trebuit să fie eliminat ca să nu răsune ca o batjocură, fie că regele încetase să mai acorde interes creației comediantului său, în orice caz, piesa nu a fost reprezentată la curte, ci la Palais Royal și în locul zeităților mitologice
apărea o ciobăniță, cântând un nou monolog din care cităm: știința voastră e goală, amăgire, o doctor fără minte și încrezuți. Zadarnic cați într-una atâta izbăvire, cu vorbe mari la tine nu te ajuți. În ziua de vineri, 10 februarie 1673, a avut loc premiera Bolnavului închipuit, desfășurată cu mare succes. Aceeași atmosferă entuziastă la reprezentația a doua și a treia. Cel de-al patrulea spectacol fusese fixat pentru 17 februarie. Capitolul 32. Vinerea fatidică. Argan: nu să pățesc nimic făcând pe mortul? Toanet: nu, ce să pățiți? Stați doar întins acolo. Din Bolnavul închipuit. Era o zi cenușie de februarie. La etajul imobilului din strada Richelieu, de-a lungul cabinetului, pe covorul roz de atâta frecare, se plimba, tușind și horcăind, un bătrân purtând peste cămașă un halat de culoarea smaraldului. Capul bătrânului era înfășurat într-o basma de mătase legată femeiește. În cămin ardeau vesel lemnele și era plăcut să urmărești jocul flăcărilor, întorcându-ți privirile de la dezolanta vreme de afară. Bătrânul măsura cabinetul, oprindu-se din timp în timp ca să contemple o stampă fixată pe perete lângă fereastră. Stampa reprezenta un bărbat al cărui chip se asemăna cu cel al unui șoim de vânătoare. Purta o perucă cu bucle rigide, coborând până pe umerii viguroși, avea ochii bulbucați și severi. Sub portret se etala un blazon, un scut cu 3 flori pe câmpul lui. Omul în halat vorbea încetișor cu sine însuși, râzând amar din când în când la propriile sale gânduri. Când se apropia de portret, se îmbuna, își punea palma streașină la ochii mizici și admira pictura. Frumoasă stampă, grăi meditativ bătrânul în halat. Aș putea să spun că e chiar foarte reușită această stampă. Marele conde, ridică el glasul semnificativ, pe urmă repetă neștire de câteva ori. Marele conde, marele conde. Și bombănind în continuare, stampă, stampă. Sunt mulțumit că am cumpărat-o. Pe urmă a traversat camera și s-a așezat o vreme în fotoliul de lângă cămin, eliberându-și picioarele goale din papucii de odaie și întinzându-le spre focul dătător de viață. Ar trebui să mă bărbieresc, spuse gânditor, și-și frecă cu palma obrazul aspru. Nu trebuie, și-a răspuns tot el. E prea obositor să te bărbierești în fiecare zi. Încălzindu-și picioarele, și-a încălțat din nou papucii și s-a îndreptat spre dulapurile cu cărți, oprindu-se lângă cel în care pe polițe zăceau vrafuri de manuscrise. Marginea unei foi a târnat pe raft. Omul a tras manuscrisul de un colț și a citit Coridon. Râzând răutăcios, a vrut să sfâșie manuscrisul, dar mâinile l-au trădat și a rupt o unghie și atunci, blestemând, a aruncat sulul între butucii din cămin. După câteva secunde, camera a fost inundată de lumină, iar apoi Coridon s-a desfăcut în fâșii compacte carbonizate. În timp ce omul în halat era ocupat la etaj cu arderea lui Coridon, în încăperile de la parter conversau Armand și Baron, care venise să-i facă o vizită lui Molière. La biserică nu s-a dus, spune că se simte rău, povestea Armand. De ce să se ducă la biserică? Întrebă Baron. Bine, dar azi este în 17. Se împlinește un an de la moartea Madlenei, îl lămuri Armand. Eu am asistat la mesă. A, da, ai dreptate, făcu politicos Baron. Tușește? Armand își privi interlocutorul. Peruca blondă, despărțită în 2 jumătăți, unduia pe umerii lui. Baron purta o haină nouă de mătase, la genunchi pantalonii îi erau garnițiți cu volane de dantelă scumpă, sabia îi atârna de o cingătoare lată, iar pe piept îi se legăna un manșon pufos. Din când în când, Baron arunca o privire manșonului, de care era foarte mândru.
Ce elegant ești astăzi, observa Armand și adăugă. Tușește și, întreaga dimineață, a băgat în sperie slugile. Am observat deja, vinerea e ziua cea mai nesuferită. De altfel, am avut parte de prea multe zile de vineri în acești 11 ani. Uite ce zic, urcă la el, nu sta aici, pentru că din nou slugile vor răspândi prin Paris cine știe ce vorbe. Armand și Baron s-au îndreptat spre scara interioară. N-au reușit însă să urce prima treaptă când, de după ușa cabinetului, de la etaj, a zângănit răbdător un clopoțel. Iată, iarăși zing-zing, zing-zing, făcu iritat Armand. În clipa aceea, ușa cabinetului s-a deschis și omul în halat a ieșit pe palierul scării. Hei, cine se află în casa asta?" a întrebat el răstit. De ce vă spulberă pe toți dracul?" A, dumneavoastră erați. Bună ziua, baron." Bună ziua, maestre," răspunse baron privind în sus. Da, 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 bună ziua," repetă omul în halat. Aș fi vrut să vorbesc cuiva." Aici își puse coatele pe balustradă, sprijinindu-și obraji în palme și devenind asemănător unei maimuțe caragioasă, cu fez pe cap, care ar privi printr-o fereastră. Armand și baron au priceput cu uimire că el dorește să converseze chiar aici, pe scară, și au rămas jos. Omul a tăcut un timp, pe urmă a rostit următoarele. Iată ce am vrut să spun. Dacă în viața mea ar fi alternat în mod egal nefericirile cu satisfacțiile, pe drept cuvânt m-aș fi socotit un om fericit, domnii mei. Armand, încrețindu-se de încordare, privea în sus. Îi pierise orice poftă să mai urce. Vinerea, gândea ea pentru sine. Din nou începe ipohondria. Gândiți-vă numai, continuă patetic omul de la palierul scării. Dacă nu există niciodată, nici măcar un singur minut de mulțumire și de bucurie, ce-ți mai rămâne? Văd foarte bine că trebuie să ies din joc. Eu, dragii mei, adăugă el cu voce pornită din adâncul inimii, vă încredințez, nu mai sunt în stare să rup cu neplăcerile. Pentru că nu am nicio clipă de răgaz și odihnă. Aud? Întrebă el. Ce-mi replici la acestea, baron? Aici omul își atârnă cu totul capul pe palier. Pe scară se instaurase tăcerea. Baron simți că vorbele acestea îi displac profund. S-a încruntat, a aruncat o privire fugară către Armand și a spus: Consider, maestre, că astăzi nu trebuie să jucați. Da, întări Armand. Nu juca astăzi. Ești într-o dispoziție foarte proastă. De sus se auzi o bodogăneală mânioasă. Ce tot vorbiți voi acolo? Cum vă trece prin minte una ca asta? Cum e posibil de a amâna spectacolul? Nu doresc nici de cum să mă blesteme colaboratorii pentru că i-am lipsit de bani astă seară. Dacă vezi că ți-e rău, întreba Armand cu o voce neplăcută. Mă simt admirabil, răspunse cu încăpățânare omul de sus. Pe mine însă mă interesează altceva. De ce casa noastră este bântuită de călugărițe? Nu le acorda atenție. Au venit de la mănăstirea Sfântei Clara ca să adune milostivenie prin Paris. Lasă-le să rămână până mâine dimineață. Nu te vor deranja deloc. Vor sta numai la parter. Sfânta Clara? Se miră fără pricină omul cu capul legat și adăugă. Sfânta Clara? Și ce dacă e Sfânta Clara? Dacă e Sfânta Clara să stea în bucătărie. Altfel ai impresia că în casă nu-s mai puțin de 100 de călugărițe. Și poți să le dai 5 livre. În clipa aceea, omul făcu un salt în cabinetul lui și trânti după el ușa. Ți-am spus doar că azi e vineri, spuse Armand, nu-i nimic de făcut. Am să urc la el, a propus nehotărât baron. Nu te sfătuiesc, a decis Armand. Mai bine să mergem la dejun. Seara, pe scena Palais Royalului, ridicolii medici în veșminte negre și spițeri cu clistire îi acordau în ceremonie burlescă titlul de medic lui Bachelierus Argan. Intreba tibi doctore licențiate, que remedio eticis,
pulmonicis asmaticia credas benefacere. Molière striga vesel drept răspuns. Listerium donare, postea singer luare, et apoi purgare. De 2 ori jurase Bachelierus credință facultății de medicină, iar apoi, când Preses i-a pretins al 3-lea jurământ, Bachelierus, fără să-și dea niciun răspuns, a gemut pe neașteptate și s-a prăbușit în fotoliu. Actorii de pe scenă au tresărit și s-au fâstăcit. Trucul acesta nu fusese prevăzut și geamătul păruse foarte natural. Dar în clipa aceea, Bachelierus s-a ridicat, a râs și a strigat în latinește, Juro. La parter nu s-a observat nimic și doar câțiva actori au văzut că fața Bachelierusului și-a schimbat culoarea și că fruntea i-a fost acoperită de broboane. De îndată, chirurgii și spițerii și-au dansat în sunetele instrumentelor și al mojarelor de spițerie, baletul respectiv și spectacolul a luat sfârșit. Ce a fost cu dumneavoastră, maestre?" l-a întrebat alarmat Lagrange, care îl interpretase pe Cleant. Nimic, un fleac," a răspuns Molière. Pur și simplu m-a înjunghiat în piept, dar acum totul a trecut." Lagrange s-a dus atunci să facă socotelele încasărilor și să pună la punct alte treburi teatrale, dar Baron, care nu juca în spectacol, a intrat în cabina lui Molière pe când acesta se îmbrăca. V-ați simțit rău?" l-a întrebat Baron. Cum a reacționat publicul la spectacol?" i-a răspuns Molière. Admirabil, dar aveți o înfățișare deplorabilă, maestre." Am o înfățișare cum nu se poate mai agreabilă," apăra Molière, dar nu știu de ce, dintr-o dată mi s-a făcut frig și s-a auzit cum îi clănțănesc dinții. Baron l-a privit pe Molière cu ochi cercetători, a pălit și a intrat în panică. A deschis ușa cabinei și a țipat. Hei, cine-i pe aproape? Transmiteți să mi se aducă imediat scaunul portativ." Și a scos prețiosul manșon și l-a obligat pe Molière să-și bage mâinile în el. Maestrul, dintr-o dată înmuiat și fără puteri, s-a supus în tăcere și din nou i-au clănțănit dinții. După câteva minute, Molière era învelit, ridicat în brațe, așezat pe scaunul portativ și transportat acasă. În casă era încă întuneric, deoarece Armand abia se întorsese de la spectacol. Interpreta rolul Angelic. Baron i-a șoptit Armande că Molière nu se simte bine. În casă a început o alergătură după lumânări și Molière a fost urcat pe scara de lemn în dormitorul lui. Armand a rămas jos să dea niște porunci și să trimită un servitor după doctor. Baron, în acest timp, cu ajutorul cameristei, l-a dezbrăcat pe Molière și l-a culcat în așternut. Cu fiecare minut ce trecea, Baron devenea tot mai înfricoșat. Maestre, nu doriți ceva? Poate că un bulion cald." Atunci Molière a rânjit și a spus cu un neînțeles zâmbet răutăcios. Bulion? O, nu. Eu știu din ce fierbe nevastă mea bulionul. Pentru mine e mai coroziv decât acidul." Să vă torn medicamentul?" Molière a răspuns și de data asta. Nu. Mi-e frică de medicamente pe care trebuie să le înghit. Faceți ceva ca să pot dormi." Baron s-a întors spre cameristă și a poruncit în șoaptă. O pernă cu hamei, iute." Camerista s-a întors cu perna umplută cu hamei și i-au pus-o sub capul lui Molière. Atunci, el a tușit și pe Batistă s-a lățit o pată de sânge. Baron a observat, a ridicat lumânarea spre fața lui Molière și a văzut că nasul acestuia se ascuțise. Sub ochi îi apăruseră umbre adânci, iar fruntea i se acoperise de mărgele de transpirație. Așteaptă aici," i-a șoptit Baron cameristei. S-a repezit pe scară în jos și s-a ciocnit de Jean Aubry, fiul acelui Leonard Aubry care, cândva, podise drumul pentru ilustrele calești. Jean Aubry era soțul Genevievei Bejar. Domnule Aubry," a șoptit îngrozit Baron, este foarte rău. Alergați după un preot." Aubry
a scos o exclamație înăbușită și a îndesat pălăria pe ochi și a luat-o la fugă. La picioarele scării a apărut Armand cu o lumânare în mână. "Doamnă Molière," a spus baron, "mai trimiteți pe cineva după preot, dar repede." Armand a scăpat sfeșnicul și a dispărut în întuneric. Iar baron, șuierând printre dinți cu disperare, "Ce dracu, nu vine niciun doctor?" a urcat în fugă scările. "Ce să vă dau, maestre?" l-a întrebat baron și a tamponat cu batista fruntea lui Molière. "Lumină," a răspuns acesta, "și brânză parmezan." "Parmezan," i-a poruncit baron cameristei și aceasta, tropoind întâi pe loc, a pus până la urmă lumânarea pe fotoliu și a alergat afară din cameră. "Soției mele, spuneți-i să urce la mine," a poruncit Molière. Baron a coborât din nou în fugă scara și a strigat: "Cine e acolo? Dați mai multă lumină! Doamna Molière!" La parter se aprindeau una după alta lumânările în niște mâini tremurânde. În acest timp, acolo, sus, Molière și-a încordat tot corpul, a avut o zvâgnire puternică și sângele i-a izbucnit din gât, revărsându-se peste lenjeria patului. În primul moment s-a înspăimântat. Imediat însă a resimțit o mare ușurare și chiar i-a trecut prin minte: "O, ce bine!" Pe urmă l-a cuprins o mare uimire. Dormitorul lui se prefăcuse într-o lizieră de pădure și un cavaler negru, ștergându-și sângele de pe cap, a început să smulgă căpăstru, încercând să iasă de sub calul rănit la picior. Calul se zbătea și îl strivea pe cavaler. S-au auzit voci cu totul de neînțeles în dormitor. "Cavaler, la mine! Soissons a fost omorât." "E lupta de lângă Marfe," s-a gândit Molière, "iar cavalerul pe care îl strivește calul este domnul de Modena, primul iubit al Madlenei. Mie îmi gâlgâie sângele din gât ca un râu. Înseamnă că s-a rupt vreo venă." A început să se înnăbușe cu propriul său sânge și să-și miște falca inferioară. De Modena i-a dispărut din ochi și în aceeași secundă Molière a văzut râul Ron, dar în momentul reprezentării coloristice, soarele, în chip de glob purpuriu, a început să se cufunde în valuri, în sunetele lăutei împăratului Dasuși. "E o prostie," a gândit Molière, "și Ronul și alăuta toate sunt nepotrivite. Pur și simplu mor." A mai izbutit să aibă curiozitatea, dar cum arată oare moartea? Și a văzut-o imediat. Ea alergase în cameră în veșmânt de călugăriță și de îndată a început să facă niște cruci mari deasupra lui Molière. El a dorit cu mare interes să o privească îndeaproape, dar n-a mai putut vedea nimic. În acest timp, baron, cu 2 candelabre în mână, scăldând scara în lumină, urca spre Molière, iar după el, împiedicându-se și adunându-și trena, alerga Armand. Ea trăgea de mână o fetiță cu obraj puhav și șoptea: "Nu-i nimic, nu-i nimic, nu te teme, Esprit, să mergem la tata." De sus a răsunat melopea nazală și tristă a călugăriței. Armand și baron, intrând în goană, au văzut-o pe călugăriță cu palmele adunate în rugăciune. Sfânta Clara i-a trecut prin mintea Armandei și a văzut că tot patul și Molière însuși era scăldat în sânge. Fetița s-a speriat și a început să plângă. "Molière," a spus cu glas tremurat, cum nu mai vorbise niciodată Armand, dar n-a mai primit răspuns. Baron, în schimb, a izbit cu o mișcare bruscă candelabrele de pe masă, s-a rostogolit pe scară, sărind câte 2 trepte și, agățându-se de pieptul unui servitor, a urlat: "Unde ai umblat? Unde e doctorul, dobitocule?" Iar servitorul a răspuns disperat: "Domnule de baron, ce pot să fac? Niciunul nu vrea să vină la domnul de Molière. Niciunul." Capitolul 33. Tu ești pământul. Întreaga casă se găsea într-o stare de apăsătoare nedumerire. Ea se transmisese și călugărițelor cerșetoare. Citind rugăciuni, un timp la căpătuiul lui Molière, spălat, învelit și așezat pe catafalc,
ele nu știau ce să facă mai departe. Problema era că pământul nu dorea să primească rămășițele pământești ale domnului de Molière. Jean Aubry, în ajun, implorase zadarnic pe cei doi canonici ai parohiei Saint-Eustache, l'Enfant Eleș, să vină la căpătâiul moribundului. Ambii refuzaseră categoric. Al treilea, al cărui nume era Paysan, făcându-i se milă de răvășitul Aubry, apăruse în casa comediantului, dar prea târziu, când acesta deja murise, așa că s-a grăbit imediat să dispară. Iar despre înmormântarea lui Molière, după datena creștină, nici nu putea fi măcar vorba. Păcătosul comediant murise fără să se căiască și fără să se dezică de profesiunea condamnată de Biserica Catolică, fără să semneze promisiunea că, în cazul în care Dumnezeu, în infinita lui îndurare, îi va înapoia sănătatea, niciodată nu va mai juca în comedii. Formula aceasta, nefiind semnată, niciun canonic din Paris nu s-ar fi încumetat să-l conducă pe domnul de Molière pe ultimul lui drum, fără să mai vorbim de faptul că niciun cimitir nu l-ar fi primit. Armand deja ajunsese la desperare când a sosit de la Etel abatele François Loiseau, care se împrietenise cu Molière pe timpul reședinței sale. Abatele nu numai că a învățat-o pe Armand cum să scrie cererea adresată arhiepiscopului Parisului, dar, riscându-și neîndoielnic propria sa reputație, a și însoțit-o pe Armand la arhiepiscop. Văduva și abatele, după o scurtă așteptare în vestibulul tăcut, au fost introduși în cabinetul arhiepiscopului și Armand l-a văzut în fața sa pe Harle de Champvallon, arhiepiscopul Parisului. Am venit, monseniore, a răstit vădova, să vă cer marea îndurare de a-mi înmormânta răposatul soț după datinile creștine. De Champvallon a citit cererea și i-a vorbit văduvei, fără să se uite însă la ea, ci la Loiseau, cu o privire foarte atentă și severă. Soțul dumneavoastră, doamnă, a fost comediant? Da, a răspuns Armand extrem de tulburată. Dar el a murit ca un bun creștin. Pot aduce mărturie și 2 călugărițe de la mănăstirea Saint-Clair d'Annecy, care se afla în casa noastră. În afară de asta, în timpul sărbătorilor Paștelui, el s-a spovedit și s-a împărtășit. Spre regretul și marea milă a mea, a răspuns arhiepiscopul, nu se poate face nimic. Nu vă pot da aprobare pentru înmormântare. Ce să fac atunci cu trupul lui? A întrebat Armand și a izbucnit în plâns. Îmi este milă de el, a repetat arhiepiscopul, dar, înțelegeți, doamnă, nu pot să impietez legea. Și Loiseau, petrecut din spate de privirea grea a arhiepiscopului, a scos-o pe Armand cutremurată de suspine din cabinet. Înseamnă, a spus Armand plângând amarnic pe umărul abatelui, că nu mai îmi rămâne decât să scot din oraș și să-l îngrop pe marginea drumului. Dar fidelul abate nu a părăsit-o și amândoi s-au prezentat la Palatul Regal din Saint-Germain. Aici Armand avea să reușească. Armand a fost introdus într-o sală. Stând în picioare la o masă, regele o aștepta. Armand n-a mai vorbit nimic, ci dintr-o dată a căzut în genunchi și a izbucnit în lacrimi. Regele, ajutând-o să se ridice, a întrebat-o. Vă rog, liniștiți-vă, doamnă. Ce pot face pentru dumneavoastră? Alteță, a spus Armand, nu mi se permite să-mi înmormântez soțul, pe domnul de Molière. Luați-i apărarea, sir. Regele a răspuns. Pentru răposatul dumneavoastră soț se va face totul. Vă rog să vă înapoiați acasă și să vă îngrijiți de rămășițele lui pământești. Plângând și pronunțând cuvinte de recunoștință, Armand s-a retras, iar un călăreț regal a plecat în galop după câteva minute la Champvallon. Când acesta a apărut la palat, regele l-a întrebat. Ce se petrece la Paris în legătură cu moartea lui Molière? Maestate, legea creștină interzice înmormântarea lui în pământ sfințit. Și la ce adâncime se coboară pământul sfințit? S-a interesat regele. La 4 picioare înălțimea voastră, l-a informat arhiepiscopul. Aveți bunăvoința, arhiepiscope,
îngropați la 5 picioare adâncime, i-a spus Ludovic, dar înmormântați-l neapărat, evitând solemnitatea, dar și scandalul. În cancelarea episcopului s-a emis următoarea decizie. Luând în considerare împrejurările dezvăluite de ancheta întreprinsă după porunca noastră, permitem canonicului bisericii Sfânt Eustache să înhumeze după rânduiala bisericească trupul răposatului Molière, respectând însă condiția ca această înhumare să aibă loc fără niciun fel de ceremonial, în prezența a numai 2 preoți și în nocturnă, iar pentru odihna sufletului lui să nu se facă nicio slujbă solemnă, nici în biserica Sfânt Eustache, mai sus menționată, nici în vreo altă biserică. De îndată ce în corporația tapițerilor parizieni a ajuns vestea despre moartea fiului onoratului răposat Jean-Baptiste Poquelin, comediantul de Molière, moștenitor al profesiunii de tapițer, pe strada Richelieu a apărut un reprezentant al corporației, depunând pe sicriul comediantului drapelul brodat al corporației. L-au readus astfel pe Molière la starea din care ieșise arbitrar. A fost un tapițer și s-a întors între tapițeri. În același timp, o persoană abilă, care știa că Marele de Condé nutrise simpatie pentru Molière, s-a înfățișat ducelui și a spus: Excelență, permiteți-mi să vă ofer epitaful pe care l-am scris pentru Molière. Condé a luat epitaful și, privindu-l în ochi pe autor, i-a spus: Vă mulțumesc, dar aș fi preferat să vă fi scris el epitaful. La 21 februarie, către orele 9 seara, când urma să fie scos sicriul, în fața casei răposatului comediant se adunaseră vreo 200 de persoane și nu se știe din cine era alcătuită gloata asta, de ce făceau zarvă, de ce se auzeau strigăte și chiar fluierături. Văduva domnului de Molière s-a neliniștit serios la vederea necunoscuților. Sfătuită de cei apropiați, a deschis fereastra și s-a adresat adunării cu următoarele cuvinte: Domnilor, de ce vreți să tulburați pe răposatul meu soț? Vă pot încredința că a fost un om bun și a murit ca un creștin. Poate să ne faceți cinstea de a-l conduce pe ultimul drum. Atunci, cineva i-a pus în mână o pungă de piele și ea a început să împartă bani mulțimii. După oarecare agitație, pricinuită de vederea banilor, totul s-a potolit și în jurul casei au apărut făclii. La ora 9 a fost scos din casă un sicriu din lemn. În față pășeau 2 preoți care nu au pronunțat tot drumul niciun cuvânt. Alături de sicriu mergeau băieți în stihare, purtând enorme lumânări de ceară. Iar în spatele sicriului se scurgea o pădure întreagă de făclii și, în mulțime, puteau fi recunoscute următoarele persoane marcante: pictorul Pierre Minard, fabulistul La Fontaine și poeții Boileau și Chapelle. Cu toți duceau torțe, iar după ei, în rânduri strânse, pășeau comedianții trupei din Palais Royal. În sfârșit, acea gloată de vreo 200 de oameni. Când cortegiul a trecut pe o stradă lăturalnică, într-o casă s-a deschis o fereastră și o femeie a scos capul întrebând: Pe cine îngroapă? Pe unul Molière, i-a răspuns altă femeie. Pe acest Molière l-au dus la cimitirul Saint-Joseph și l-au înmormântat într-un sector repartizat sinucigașilor și copiilor nebotezați. Iar la biserica Sfânt Eustache, canonicul a notat succint că la 21 februarie 1673, într-o marți, a fost înhumat la cimitirul Saint-Joseph tapițerul și valetul regal Jean-Baptiste Poquelin. Epilog. Rămas bun de la comediantul de bronz. Pe mormântul lui, soția a așezat o lespede de piatră și a dispus să se aducă 100 de legături de lemne, ca cei lipsiți de cămin să se poată încălzi. În prima iarnă friguroasă, pe lespedea aceasta s-a aprins un rug enorm. De fierbințeală, lespedea a crăpat și s-a risipit. Timpul a măturat bucățile de piatră și peste 119 ani, în timpul Marii Revoluții,
când au venit comisarii ai Republicii pentru a-l dezgropa pe Jean-Baptiste Molière și a-l transporta la mausoleu, nimeni n-a mai știut să indice exact locul unde fusese înmormântat. Și deși au dezgropat niște rămășițe și l-au închis în mausoleu, nimeni nu poate afirma cu tărie că acestea sunt rămășițele lui Molière. Se pare că onorurile au fost acordate unui necunoscut. Astfel a intrat eroul meu în pământul Parisului și a putrezit în el. Pe urmă, cu trecerea timpului, au putrezit ca într-o vrăjitorie absolut toate manuscrisele și scrisorile lui. Se vorbește că manuscrisele s-ar fi prăpădit pe timpul unui incendiu, iar scrisorile, ci că le-ar fi strâns cu minuțiozitate și le-ar fi distrus un fanatic. Cu un cuvânt, a pierit totul, afară de cele 2 petece de hârtie, pe care comediantul vagabond se iscălise cândva, ca dovadă că primise niște bani pentru trupa sa. Dar, chiar lipsit de manuscrise și de scrisori, el a părăsit într-o bună zi palma de pământ în care au rămas doar sinucigașii și copiii nebotezați și s-a instalat deasupra cupei fântânii secate. Iată-l, el este, comediantul regal cu funde de bronz la pantofi. Și eu, care nu-l voi putea vedea niciodată, îi trimis salutul meu de bun rămas. Moscova, 1932-1933